Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva... Și sunt 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going. Oh, da, bum, baby, suntem live, seara de cripto, episodul 15 din sezonul 9, magie, vrăjitorie, Donald Trump la datorie, din nou îl vedem aici, deoarece are o întâlnire foarte importantă cu Xi Jinping, președintele, marele președinte din China, și toată lumea vorbește despre asta. Va veni de acolo cu un deal important, piețele financiare vor pompa și mai sus, deoarece S&P-ul momentan e la maxime istorice, a atins peste 7400 S&P-ul și Nasdaq-ul aproape de 30.000, ceea ce pentru unii este o mare mirare. Vă ziceam încă de anul trecut că nu văd o recesiune, în continuare nu văd o recesiune nici măcar anul ăsta, dar vom discuta despre asta.
Ce face Trump în China, deoarece e un summit destul de important la Beijing, se întâmplă ceva interesant acolo de care trebuie să ținem cont pentru piețele financiare sau cumva e doar un deal așa de ochii lumii sau o conversație de ochii lumii pentru a spune ok, uite, China cu Statele Unite se înțelege din ce în ce mai bine în momentul de față și lucrurile merg extraordinar. Știți foarte bine că au avut destul de multe conflicte, mai ales când Trump a vrut să le pună tarife destul de mari. Știți foarte bine că ajunge la 500%, 600%, 1000%, habar n-am, ajunge la niște tarife foarte mari. Vor discuta și asta, vor discuta și tarifele. Vor discuta și războiul dintre Statele Unite, Israel și Iran. Acolo cred că se va atinge un punct sensibil. Vor discuta și despre fentanil, deoarece drogurile pentru Trump ați văzut că sunt importante. De-aia s-a luptat și cu Mexicul. Vor mai discuta probabil ce se mai întâmplă și cu industria, nu știu, de mașini, deoarece ați văzut că Elon Musk este acolo. Elon Musk și cu Jensen, printre cei mai importanți CEOs în momentul de față, au fost în Air Force One cu Donald Trump, adică cu el în avion, înțelegi? Printre care au mai fost și alții, dar nu cu el în avion, vreo 25 de CEOs din companiile mari internaționale din Statele Unite, ceea ce e o diferență mare. Când se duce Trump undeva cu toți ăștia după el cu alaiul, îți dai seama ce putere arată acolo față de, nu știu, un președinte cum ar fi Nicu Jordan, care s-ar duce la o întâlnire cu cine s-ar putea duce. Adică asta e întrebarea, nu știu, poate cu frații Dedeman s-ar putea duce la o întâlnire de genul ăsta, dar așa se face la nivel mare. Noi am mai vorbit aici pe canal de ceva timp că așa se face de obicei, mergi cu cele mai importante companii după tine, mereu când te duci la o întâlnire foarte importantă. Interesant de văzut dacă relația dintre Trump și Elon e mai bună. Elon s-a dat mare pe internet, pe X, că doar el și cu Jensen au fost cei care erau în avion cu Trump, restul n-au fost acolo, deci ăștia doi sunt pionii importanți. În timp ce Nvidia, desigur, că CEO la Nvidia este Jensen, a atins 5,5 trilioane. Imaginează-ți că această companie, una singură, valorează cât PIB-ul cam tuturor țărilor, adică e mai mare decât PIB-ul tuturor țărilor de pe planetă, în afară de două, China și Statele Unite. Nu? Foarte interesant. Desigur, vom vedea ce se mai întâmplă și cu piețele financiare, dacă reacția pe piețe este una bună după acest summit, depinde și ce știri vor veni de acolo. Summitul va fi mâine și poi mâine, desigur voi mai reveni cu update-uri de acolo, fie pe X, fie pe un short aici pe YouTube, dar vom discuta așteptările, deoarece toată lumea trebuie să înțeleagă așteptările și ce putem vedea după deal-ul ăsta și care ar putea fi impactul în piețele financiare. Fie că vorbim de Bitcoin, fie că vorbim de piețele financiare clasice, S&P 500 și Nasdaq, acțiuni individuale sau, eu știu, poate petrolul și alții indici importanți. Ați văzut că și indicele beta, apropo, a atins 30.000, da, 30.000, contrar faptului că România este într-o criză politică foarte mare. E acum un summit și la București, se întâlnesc și aici niște lideri importanți, a fost liderul polonez, a fost liderul din Ucraina, vom vedea ce se întâmplă dacă acest summit va aduce ceva bun și pentru România, că de obicei aduce ceva bun pentru alte țări, dar pentru România nu prea. Vă salut pe toți pe chat, vom discuta despre aceste subiecte și multe altele, printre care faptul că SpaceX și Google, din câte țin eu minte, au făcut un parteneriat în care vor duce în spațiu acele centre de date de baze pentru inteligență artificială. După cum vă ziceam și din live-ul trecut, uite că a durat o săptămână, s-a și confirmat acel lucru. Acum, părerea mea e că se și va întâmpla în momentul în care vom vedea SpaceX că se listează. Cred că după Elon, cum vă ziceam și în live-urile precedente, ne va da un preview și va duce primul centru de bază de date pentru inteligență artificială, îl va duce pe orbită și atunci îți dai seama că va exploda valoarea pe care o avea SpaceX, care momentan pare că undeva peste 2 trilioane. Toate merg bine, Bitcoin corectează, după cum se poate vedea, vreo 79.162 dacă vă uitați pe grafic, dacă nu, uite, vă arăt aici graficul la Bitcoin, a testat 200 moving average și momentan corectează, nu e niciun fel de șoc, vă ziceam și în update-ul de luni, dacă l-ați citit, că e foarte posibil Bitcoin să ducă fix spre zona asta de $78.000, ceea ce s-a întâmplat. Puteți vota dacă ăsta este topul, desigur am și eu o idee despre treaba asta, dar puteți vota și voi dacă e topul aici pe Bitcoin sau mergem
mai sus, desigur o să vă zic și opinia mea, dar votați, aveți aici pind sus. Poate observați ceva diferit la mine, vedeți că vorbesc poate un pic mai ciudat, poate nu, habar n-am dacă se observă sau nu, dar mi-am pus gutiere și în momentul în care piețele financiare, mai ales Ethereum, Bitcoin vor ajunge din nou la all-time high, o să am cei mai frumoși dinți de pe planetă și o să zâmbesc cu toți dinții în momentul în care, în sfârșit, după 15.000 de ani, poate vedem din nou piețele financiare de criptomonede mai sus. O să țin aceste gutiere vreo 9 luni de zile, dacă vă deranjează le pot da și jos pe live-uri, adică o oră, 2-3, nu cred că are un impact atât de mare, dar o să zâmbesc frumos. Oricum toată lumea îmi zicea că am un dinte lipsă dacă vă zâmbesc aici, uite, am un dinte lipsă aici pe partea asta, e bine, mi-am pus gutiere și se vor mai îndrepta. Acum nu o să îndrepte niciodată să fie exact așa, cred că ai nevoie de un patent, nici cu patentul, nu cred că dacă tragi de ei să-i îndrepți ca lumea, nu cred că poți să-i îndrepți nici cu patentul. Deci nu vă faceți speranțe prea mari, în continuare o să am un dinte lipsă aici, n-am, se numește strungăreață desigur, dar glumele pot continua și după ce îmi dau jos gutierele. Pe mine mă interesează să mușc bine din piețele financiare, asta mă interesează, așa că lăsați comentarii pe chat. Bun. Nici cripto nu mai e ce era în 2021, unde bătăi de cap, nu alta. Păi da, după cum vedeți, cripto a performat foarte bine 2017, 2021 și acum nu prea mai performează atât de bine, în timp ce celelalte piețe financiare performeau mai slab în trecut, dacă țineți minte. Bitcoin și celelalte criptomonede aveau performanțe bune. Acum vedeți că performanțele bune vin din bursă, deoarece avem urcări parabolice, ar zice unii, dar eu nu cred că în continuare avem parabola aia sau bula aia. Nu cred că este încă clar, că ați văzut că Burry a venit și de data asta, Michael Burry, să ne spună că vine cel mai mare crash din istorie. Bine, zice asta din 2022 și nu s-a întâmplat. Nici acum, în 2026. La un moment dat posibil să aibă dreptate după ce zice de 15.000 de ori, nu? Că vine marea criză financiară, poate în câțiva ani de acum încolo, cum vă ziceam, 2028-2030 ar fi cel mai bun moment să aibă și el în sfârșit dreptatea lui să vină un crash, că aceste valori poate sunt prea mari, cu toate că încă nu cred că am văzut bula aia super mare speculativă, cu toate că S&P-ul dacă te uiți pe chat și cu Nasdaq-ul dacă te uiți pe chat se întoarce chartul invers, ok? Bun, bet la 30 de cani, nici ăsta nu e semn de recesiune, nici alea de la BOR nu sunt Mercedes-uri. Păi da, indicele bet ați văzut, economia și cu indicele bet sunt un pic diferite și economia și cu bursa americană de multe ori sunt diferite, da? Apropo de economia americană, ați văzut inflația, vine la 3,8%, bursa americană a făcut all-time high. Cine să mai înțeleagă ceva din nimic? Ați văzut că randamentele obligațiunilor de 10, de 20 și de 30 de ani au început să urce foarte tare înainte de acest summit. Poate cineva știe ceva acolo, dar și ăsta este un red flag. Nu mai dau aici cu codul în masă ca să nu vă dereglez imaginea de pe live. Încerc să fiu cât mai să zicem, peste tot și nicăieri. Ok? Dar ați văzut că și ăsta e un red flag în ceea ce privesc piețele, deoarece randamentele au urcat foarte puternic și vom discuta despre asta. Petrolul din nou a început să urce și se menține la zona de $100. Ați văzut cât e prețul la benzină, nu mai știu cât e prin România, cu toate că ați văzut o perioadă prin România, n-am băgat benzină în România, dar cred că undeva pe la 9 lei tot e. În Olanda, cred că sunt cel mai mare prețuri la benzine pe care le-am văzut eu vreodată. 2,62 era ultima oară, deci 2,62 pentru un litru de benzină în Olanda. Dacă te duci în Belgia, ali cu 1,95, în Olanda e 2,62. Apropo, am fost șocat în Spania. Am fost în Spania pentru meciul Real Madrid cu Barcelona. Poate vă povestesc dacă mi-a plăcut sau nu mi-a plăcut un pic mai târziu, dar acolo era 1,7, zic, băi, ce fac ăștia? 1,7, adică e aproape mai ieftin decât în România un litru de benzină în Spania. Cred că au subvenții de la stat, nu? Și ei și belgieni, spre deosebire de olandezi aici unde stau eu, noi plătim tot aici în Olanda, bă, tot, nu știu de unde mai au ăștia bani, câteodată sunt așa, zic, bă, de unde mai au olandezii bani să miște, având în vedere prețurile care au explodat la benzină. Acum și în România prețurile sunt mari, am rămas șocat și la asta. Am fost pe la restaurante, am fost, nu știu, pe la pub-uri, pe la chestii în România și am văzut că prețurile sunt destul de mari, inclusiv la alimente, prețurile sunt destul de similare cu ce dau prin Olanda, ceea ce este wow, adică e wow, în Olanda salariile sunt destul de mari, 2500-3000 de euro, poate mai sus de atât, salariul minim, nu știu, probabil undeva peste 2000 de euro.
în Olanda, spre deosebire de România, care în niciun caz nu este acolo, undeva cred că pe la 800-900 de euro din câte țin eu bine minte, da? Iar prețurile la alimente și prețurile la restaurante sunt similare, adică eu am fost șocat, adică am rămas șocat, similare, asta nu înseamnă că sunt chiar la fel, în Olanda mai probabil un pic încă peste România, dar în Barcelona am fost șocat din nou, prețurile sunt mai mici, deci am fost anul trecut în Barcelona, poate contează când te duci în Barcelona, am fost de 3 ori în Barcelona, am fost anul trecut, în 2025 și în 2024, dar am fost în septembrie. În septembrie prețurile mi s-au părut mai mari. Acum, mergând în Barcelona, păi am dat 3,5 euro într-o zonă centrală, da, într-o zonă destul de centrală, 3,5 euro pe un cappuccino. Adică e mai ieftin ca în România. Nu știu dacă te duci în România să iei un cappuccino de la o cafenea mai specializată sau o cafenea cât de cât, nu de la, nu știu, astea de colț, cam tot pe acolo te duci, poate chiar mai mult, eu zic că e mai mult, 4-5 euro cred că dai pe un cappuccino. Deci cumva prețurile în România au explodat peste noapte, inflația aia chiar e reală în România și se și vede, da? Dar în Barcelona nu știu, probabil nu e încă sezon de prețurile sunt așa mici, ultima oară când a fost erau destul de măricele. Bun. De 6 luni nu am mai intrat pe licență, încă sunteți aici, optimiștilor, întotdeauna vom muri optimiști decât să fim mega urși, mai bine suntem optimiști, întotdeauna în piețele financiare urși în general nu fac bani, taurii fac bani. Asta nu înseamnă că sunt vreun mare taur, sunt vreun mare urs, întotdeauna am avut un echilibru în analiză, că am avut și greșeli pe care le-am făcut în analiză, absolut, nu am venit aici în fața voastră să vă zic niciodată că dețin adevărul absolut, dar încerc să fac lucrurile cât de bine pot și să mă poziționez cât de bine pot pentru piețele financiare și să ajut cât de mult pot. De aceea am plecat cu un nou, să zicem, nu știu neapărat proiect, dar îl puteți găsi în fiecare luni, puteți găsi Pulsul Pieței Weekly Brief, în care scriu destul de profesionist ce se întâmplă în piețele financiare și ce văd eu că se întâmplă într-un mod gratuit în care puteți să îl citiți și voi, vă ia maxim 10 minute, maxim, dacă treceți așa și știți să citiți pe diagonală, vă ia mult mai puțin de 10 minute. Iar dacă îl citeați, nu știu, în ultimele luni de zile, play-urile au fost destul de bune în ceea ce privește cripto, în ceea ce privește petrolul, în ceea ce privește și piețele financiare, adică S&P-ul și Nasdaq. Am avut un short pe Bitcoin, l-am închis, poate prematur, n-am vrut să-l închid de tot. Prima dată am închis 75% din el când s-a dus sub 70, sub 80 de mii și mai răsesem cu 25% din poziția de short, care a fost închisă pe week-ul ăla pe care l-a făcut acum câteva zile peste 83 de mii, deoarece shortasem regiunea respectivă, nu știu cât era, 80, 82 de mii, 82.305, dar vă arăt imediat. Nu mai sunt în shortul respectiv, cu toate că aș mai fi vrut să mai am măcar un pic acolo, dar a scos ceva profitabilitate și shortul respectiv. Deci nu se moare de foame. Bun, 14 lei cappuccino în Iași la cafenea. Da, dar în București unde îl găsești tu cu 14 lei? Asta zic că eu sub 20 de lei n-am văzut. Adică eu n-am văzut sub 20 de lei. Dacă îmi zici tu, nu știu, dacă mergi la o cafenea să vezi un cappuccino sub 20 de lei, ok, arată-mi. Da, eu n-am văzut, sincer. Bun. Olandezii economisesc pentru concedii, economisesc pe un an și îi sparg într-o săptămână. Nu știu, n-a zice chestia asta, am ceva prieten olandez, n-a zice, adică n-a zice că e chiar așa, nu cred că economisesc un an pentru un concediu. Ei cumva trag de orice bani, asta e clar. Dacă ai întâlnit vreodată un olandez sau ai fost în casa unui olandez, dacă se bea bere, dacă se mănâncă, dacă orice, la final îți trimite ceea ce se cheamă tiki. Adică îți trimite nota de plată, îți dă un tiki ca și cum dai cerere pe Revolut să-ți dea înapoi banii, ca să vă explic într-un mod un pic mai simplist, da? Să-i dai înapoi bani. Dacă ai consumat o bere, îți trimite să-i dai înapoi 3 euro. Sunt destul de cumpătați dacă e să o luăm așa, dar nu știu, cu prețurile astea, din ce am vorbit și cu ei, nu sunt prea fericiți în momentul de față, deoarece pare că nici ei nu mai pot să-și permită mare lucru aici. Bun, dar Olanda oricum e scumpă, adică Olanda e scumpă, de la orice. Dacă credeți că plătiți mult în România, nu știu, la casă, la mașină, la astea, niciun caz nu se compară cu ce e aici. Aici plătești aproape pentru orice. Bun. Daniel, mi-e dor să te văd dansând și eu tot în gașca optimiști sunt, zice aici Cristina. Nu știu dacă o să mai întâmple dansuri, deoarece partea romantică din cripto a murit. Ele le puteți vedea, sunt în continuare pe YouTube live-urile respective, dar nu cred că o să mai întâmple, deoarece
odată ce evoluăm în piețele financiare, vrem să fim din ce în ce mai profesioniști și din ce în ce mai așezați cu picioarele pe pământ. Știu că de obicei prinde și tipul ăla de conținut, dar nu știu dacă se va mai întâmpla pe live. Nu știu, poate, vedem. Dar nu cred, deoarece vrem să luăm o altă direcție în ceea ce privesc piețele financiare și să ne axăm destul de mult pe geopolitică, economie și piețe financiare la un mod super mega profesionist. Nu că înainte nu era mega super profesionist, era, da, mai erau și momente de genul ăla, poate mai interesante pentru publicul un pic mai larg. Acum vom vedea. Eu zic că partea romantică din cripto a murit, că nu se va mai întoarce probabil niciodată, chiar dacă prețurile vor urca și inevitabil vor urca și în zona de criptomonede, dar perioada aia romantică cumva, știi cum e, când treci prin momente destul de dificile an la rând, cumva îți rămâne un scar, îți rămâne așa pe tine o chestie prin care ai trecut și evoluezi și tu, te maturizezi și tu și privești lucrurile un pic mai diferit. Și ați văzut că marea majoritate ne-am început să ne maturizăm în piețele financiare, ceea ce este bine, ok? Ceea ce este bine. Cei care desigur au mai și rămas. Bun, dacă vreți să uitați live-ul ăsta mai sus în algoritm, YouTube în continuare face figuri, câteodată dă notificare, câteodată nu dă. Puteți apăsa aici butonul de like. Aveți aici butonul de like, nu știu, dăm un refresh și vedem, așa îl puteți ajuta. Cu toate că like-urile nu prea mai contează atât de tare pe YouTube cum contau înainte, cum nu știu ce contează acum mai mult pe YouTube, contează să ai viewer în primele, nu știu, 5 minute ale live-ului. Dacă nu ți-l împinge. Da, ok, după pe urmă îl împinge live-ul, deci nu e niciun fel de problemă, îl mai găsiți în feed-urile voastre. Cei care sunt interesați îl pot găsi. Nu fac asta pentru a avea super mega audiență. Dacă audiența vine, e ceva normal. Dacă nu vine, e ok. Live-urile în continuare se vor întâmpla, deoarece le fac din plăcere și stăm aici și discutăm ori în șir despre piețe financiare, despre macroeconomie, economie, geopolitică și tot alte subiecte, să zicem, conexe, care totuși țin de ce se întâmplă în viața omului din punct de vedere economic. Bun, BTC a spart triunghiul pe 4 ori, targetul este în jur de 773, unde se află și 200 EMA. Probabil, da, acolo văd că se formează o mare divergență bullish, unde trimite prețul peste 82-83. Da, dacă te-ai dat la ultimele live-uri, dacă ai citit weekly brief-ul de luni, vă ziceam că cel mai probabil vom corecta 78.000 în primă fază, poate chiar un pic mai jos, cu toate că indicatorii, da, îți pot arăta că Bitcoin poate să mai corecteze în perioada viitoare și ne uităm imediat. Dar cred că ulterior putem merge un pic mai sus. Acum că e 85.000, 90.000 sau peste 100.000 vom vedea. V-am zis că mutarea asta nu va merge peste 100.000, deoarece toată lumea se gândea că poate Bitcoin să duce la 100.000 imediat. Cred că pe durata verii avem o șansă mai mare ca Bitcoin să se tranzacționeze la 100.000 sau peste 100.000, dar nu imediat, da? Depinde și desigur și de piețele financiare clasice. Dacă ele pățești ceva și se întâmplă ceva și vedem o corecție mai intensă pe piețele bursiere, atunci poți să vezi și Bitcoin din nou sub 70.000. Cu toate că eu cred că mai mult seamănă ce vedem acum la 60.000 cu ce s-a întâmplat în 2018, în care mult puțin dintre voi erați aici, dar discutăm despre asta, ca acțiunea prețului, decât cu ce s-a întâmplat în 2022, ok? Dar vorbim imediat despre asta. Asta ar însemna că e posibil să formezi poate un bottom mai devreme decât era așteptat, adică așteptat era undeva în octombrie în momentul de față, să formezi un bottom real pe Bitcoin și valorile erau în jur de 30-40.000, adică alea erau valorile pentru a forma un bottom, știți foarte bine. Toată lumea se uită la zonele respective de 30-40.000 până în octombrie a forma un bottom. Nu cred că va fi atât de ușor și nu cred că probabilitatea momentanie e să te duci în zona aia. Mai repede poate ai o probabilitate să faci un dublu subsol, adică să duci la un 65.000, 60.000 încă o dată și pe urmă să te duci spre 100.000. Adică mi se pare probabilitate mult mai mare aia decât să te duci să te tranzacționezi la 40-30.000. De ce? V-am zis, au schimbat un pic jocurile la nivel de lichiditate. Ai văzut că Sailor prânz STRC cumpără în continuare, cu toate că ai văzut că și Sailor dă o idee că ar putea vinde la un moment dat niște Bitcoin și pe urmă a întors-o, a zis că vindem Bitcoin, da, o să cumpărăm de 2 ori mai mult dacă e să vindem. E ok, eu vă ziceam încă din 2022, dacă mai țineți minte, 2023, că Sailor o să vândă inevitabil Bitcoin. Da, asta nu va fi o mare problemă pe termen lung în ceea ce înseamnă Bitcoin, dacă nu vinde tot. Dacă vinde tot și îl lichidează de tot pe Sailor, ceea ce nu se poate întâmpla, așa a explicat și el, atunci că ar fi foarte bullish pentru Bitcoin pe termen lung, dar foarte bearish pe termen scurt median, deoarece prețul ar lua un dip destul de mare. Acum, vedeți, Sailor cumpără mult, iar impactul pe preț nu se vede atât de tare. A zis și el asta. Băi, noi cumpărăm miliarde, dar impactul nu se vede. De ce?
mare cumpără și OTC, adică de cele mai multe ori cumpără și OTC decât să cumpere de pe exchange. Cine cumpără de pe exchange sunt ETF-urile care s-au mișcat foarte bine, adică foarte bine s-au mișcat ETF-urile, nu știu, flow-urile, dacă ați citit update-ul de luni, erau undeva pe la 600-700 de milioane pe plus, ceea ce e bine, înseamnă că este interes, dar cum vă ziceam, aceste instituții și jocurile la nivel de piețe financiare se fac exact cum s-au făcut cu aurul, iar suprimarea prețului Bitcoin poate să fie o perioadă un pic mai lungă de timp decât se imagina, deoarece ăștia nu vin ca să-ți pompeze prețul imediat, ci să-ți creeze o structură de piață, să-ți meargă în lateral o perioadă și apoi ați văzut că și la aur, după o perioadă și lungă de timp, aurul s-a dus și a făcut 39 de trilioane. Te gândești și zici, băi, 39 de trilioane, nici nu poți să-ți imaginezi, cred, cât înseamnă 39 de trilioane. Dar asta nu înseamnă că dacă ai vinde tot aurul de pe planetă, ai face 39 de trilioane. Asta este o capitalizare, adică capitalizarea poate să urce când n-ai, vă ziceam, când n-ai seller, când nu mai există cineva să vândă, atunci prețul poate să ia în sus destul de rapid și atunci capitalizarea poate să urce artificial. Nu înseamnă că neapărat aurul valorează 39 de trilioane dacă îl vinzi aia și asta e greșeala pe care mulți o fac, zic, mă, 39 de trilioane. Nu, dacă s-ar vinde desigur tot aurul, n-ai avea de unde. Acum îți pui întrebări, de ce Bitcoin are atât de multe flow-uri și n-ai în momentul de față Bitcoin mai sus sau Ethereum, care la fel a avut flow-uri foarte mari, deja Tom Lee a început să cumpere mai mult decât Saylor. E bine, ai și vânzători, deoarece mulți așteptau, da, ca să vină lichiditatea. În momentul când vine lichiditatea pe un asset, vin și vânzătorii mai mari. De ce? Văd că există lichiditate și pot vinde. Adică, dacă unul are 2 miliarde, 10 miliarde de dolari în Bitcoin și vrea să vândă, nu prea putea să vândă în trecut, deoarece order book-urile erau thin, erau mici și dacă el vindea, prețul Bitcoin lua un dip de 50% într-o oră sau în câteva minute și vindea mai jos. Acum venind lichiditatea, poate să descarce din Bitcoin ea pe care i-a luat foarte ieftin, din Ethereum ăla pe care l-a luat foarte ieftin, poate să descarce la aceste instituții. Și atunci se face schimbul, da? De la cei care au intrat prima dată, ăia care au fost believers, cei care au crezut de la început în Bitcoin, în cripto, în Ethereum, așa, și au făcut extrem de mulți bani, deoarece au fost de la început, descarcă și acum jocul se mută la nivel instituțional și ulterior vor avea și instituțiile și noi investitori, adică fondurile de pensii și toți băieții ăștia de aici din sfera asta de Wall Street vor avea și ei bull marketul lor, cum au în momentul de față pe acțiuni, da? Și pe alte asset-uri financiare, cum ar fi argintul, cum ar fi aurul. E inevitabil, dar poate să dureze o perioadă mai lungă de timp până când asta se întâmplă, până când descarcă ea din faza incipientă, ok? Odată ce descarcă ea din faza incipientă, poate mult mai bine, pentru că ăștia, fondurile de pensii și toate astea, poate au mai mult diamond hands decât au avut ceilalți în trecut. Ce înseamnă asta? Înseamnă că nici berurile nu vor mai fi beruri, adică minus 80, minus 90% pe Bitcoin, pe ETH și pe astea importante, și nici bulurile nu vor mai fi imediat atât de intense. Vei avea perioade mai largi de reacumulare până când vei vedea o direcție foarte agresivă în zona superioară, cum ai văzut și la acțiuni, cum ai văzut și la argint, cum ai văzut și la toate astea. Dar ele stau o perioadă mai lungă în lateral, deoarece e o altă structură de piață pe care ți-o creează instituționalii în față de retail și față de toate astea. Bun, mai departe. Prim-ministrul Ungariei, mai lăsați comentarii pe chat, live-ul ăsta nu-l poate înlocui inteligența artificială, poate niciodată sau nu acum, poate în viitor, eu știu, l-ar putea înlocui. Prim-ministrul Ungariei dansa pe scenă la inaugurare, a fost foarte bine primit, nu a fost considerat neserios, la un 5-10X îți vine să dansezi oricum. Prim-ministrul Ungariei, vrei să zici, a fost și el aici, adică noul prim-ministru al Ungariei a fost și el, am văzut că a fost ăsta din Polonia. Navrotski sau cum îl cheamă, așa, președintele. Am văzut că a fost primit bine de Nicu Șordan. Acum ați văzut, eu v-am zis de atunci că ăsta Navrotski nu e anti-european, cu toate că el cere anumite chestii de la Uniunea Europeană, dar nu e anti-european și e anti-rus. Apropo, țineți cont că ăsta, președintele Poloniei, e un anti-rus convins. Acum, că e și suveranist, da, e o diferență, e anti-rus măcar, zice mereu, are un hate foarte mare pe ruși. Probabil de asta a fost primit. Bine, acum Nicu Șordan ați văzut că joacă la toate capetele posibile și enervează pe toată lumea, ceea ce vă ziceam că o să se întâmple. Da, ați văzut că s-a întâmplat mai repede decât și eu am aproximat că se va întâmpla. Deja din primul an este urât de marea majoritate a populației care l-au votat, ok? Deci primul an, măcar Iohannis a mai ținut-o pentru că a dat în PSD, ați văzut PSD. Ei bine, Nicu Șordan nici în PSD nu vrea să dea, deci vom vedea. Acum, șanse mari să avem un guvern tehnocrat în România care nu o să țină mult, o să țină 3 luni după ce, dacă
inaugurează un guvern tehnocrat, n-a mers niciodată la noi un guvern tehnocrat, nu o să meargă niciodată, ok? Nu o să meargă, pur și simplu nu o să meargă. Dacă pune un guvern, eu dau 3 luni, maxim 6 luni, hai maxim 6 luni, da? Pentru guvernul tehnocrat să reziste până când din nou va pica și din nou vom fi în criză politică, până când ulterior vom ajunge la fie anticipate, fie alte lucruri, da? Pentru a vedea exact cine ar trebui să guverneze România. Bun. În aprilie 2024 eram 5.000 pe live, adică 10x de aici, zice. Da, am fost 5.000 pe live, eram 4.800, cred, dar era un moment important cu Jerome Powell. În general, eram 1.500-2.000, dacă e să o luăm așa, dar și YouTube-ul mai dă notificări în perioadele respective. Acum și-a schimbat un pic algoritmul, dar nu e niciodată despre numere. E despre, să zicem, cei care vor să rămână mai departe în sfera financiară, nu e despre numere, că poți să ai 5.000, 300, 1.000, pe mine nu mă interesează neapărat acest lucru și v-am zis asta de la început, da? Dacă oamenii vin să uite, nu o să le zic eu să nu vină să uite, da, puteți da mai departe live-ul ăsta dacă vreți, dar nu-l fac doar pentru asta, îl fac din pasiune, îmi plac piețele financiare, îmi place economia, geopolitica și îmi place discuțiile cu voi în general. Bun. Mai departe. S&P, cum îl vezi până în toamnă? Ne uităm deoarece e la un nivel destul de mare. Cred că o corecție ar fi pe vine, final de mai, început de iunie, dar nu cred că va fi o corecție atât de mare. E similar ca în cazurile precedente. Cred că va fi doar o corecție care ulterior va merge mai sus. Acum, vă ziceam că Trump probabil va pompa bursa, pentru că vin alegerile midterms. Vedem dacă le câștigă republicanii sau nu. Nu cred că vor lua ambele case, cred că va fi împărțit Senatul și Camera Reprezentanților, probabil Senatul, vom vedea, probabil la democrați și Camera Reprezentanților la republicani. Iar Trump fiind republican, acum vom vedea. Istoria ți arată că în tandemul ăsta piețele financiare nu reacționează prea bine după, dar să vedem rezultatele, adică să vedem rezultatul la vot, la midterms și să vedem dacă republicanii pierd tot sau câștigă ceva. Dacă ar pierde tot, poate ar fi chiar mai bine pentru Trump, deoarece ar avea poate mai multă putere de luptă. Nu că acum nu are, a zis că omul nu doarme, omul nu doarme, incredibil așa ceva, nu știu ce pompează ăștia. Dar pompează ceva, pentru că n-ai cum, e imposibil, omul e tragi la 2 dimineața, la 3 dimineața, la 4 dimineața, îl vezi și la 7 dimineața și la 9 dimineața, când mai doarme, adică înțelegi, e la fiecare conferință de presă, stă 2-3 ore, zici că e pompat cu ceva, clar că l-au pompat cu ceva și ăștia deja au descoperit anumite droguri, sunt absolut convins, au descoperit anumite droguri ca să poată să te facă mult mai tânăr, mult mai revigorat, mult mai bun, mult mai fresh, mult mai alte lucruri și nu alea pe care, nu știu, mulți ar zice cocaină, demențe, alte droguri care, nu, total altceva. De obicei dau niște cocktailuri formate din anumite pastile care într-un fel pot să te ajute mai bine, cognitiv și în alte zone. Dar dacă americanii nu le au la nivelul ăla, cine naiba le are? Asta e întrebarea. Ok, cred că le ia și Xi Jinping și Putin și toți ăștia, cred că le iau. Bun. Nicușor nu e maga, e mai mult varianta românească de maca-maca. Da, eu v-am zis că Nicușor nu e omul ăla pe care voi îl credeți. Eu v-am zis că el are și o parte suveranistă, dacă e să o luăm așa, dar la un alt nivel. El dacă ar putea, ar crea el un partid suveranist, ok, în România, ceea ce se și poate întâmpla. Vom vedea acum ce mișcă Bolojan după ce a picat. Dar eu v-am zis că Nicușor Dan nu e cu ăia, cu hashtag-ii, cu toți ăia, nu e, cu toate că s-a folosit de ei foarte bine în campania electorală. El nu e pe ramura respectivă, el e mai mult centrist, adică e mai mult de centru în general și mai mult și pe partea asta cât de cât mai suveranist, nu știu, clasic așa, dacă e să o luăm. Dar a venit și într-un moment destul de prost și destul de dificil pentru România, da? Deoarece oricine ar fi venit, oricum n-ar fi făcut poate mai bine la nivel de politică în România. Cu toate că el a avut și niște declarații și niște lucruri destul de ciudate, de-aia și urăsc acum majoritatea că nu poate să mândrească cu el ca președinte, da? Ăsta întotdeauna a fost Nicușor Dan, adică nu e să zici că l-ai descoperit acum pe Nicușor Dan. Așa a fost el tot timpul, nu mai trebuia să te uiți atent, v-am zis și în campania electorală, dar mulți m-ați înjurat că sunt pro-rus. Și nu sunt pro-rus și nu sunt nici cu AUR, pentru că am și zis de ori că eu personal nu mă identific să votez AUR. Un alt partid, poate mai suveranist, centrist, ar putea vota, da? AUR care, v-am zis, e o opoziție controlată, n-aș putea vota cu AUR, asta am zis și pe Twitter, dar ce a făcut Nicușor Dan nu mi se pare real și interesant, faptul că
pare că nu vrea să consulte, consulte cu ăștia de la AUR pentru cine o să fie prim-ministru, deoarece în Constituție se zice că ar trebui să te consulți cu toate partidele dacă n-ai unul care are 50% plus. Și cu AUR nu pare că nu vrea. Acum rămâne de văzut dacă se va consulta sau nu, dar din declarațiile lor a zis că nu se va consulta cu AUR. Ceea ce pare că ar fi o problemă, dacă mă înțelegi pe mine din punct de vedere constituțional. Ar trebui să se consulte. Ok, pe cine vreți prim-ministru? Duhovnicul Georgescu, ok, bine, nu-l punem pe ăla, bine, perfect, la revedere, pa. Da, adică asta, măcar din punct de vedere al imaginii, din punct de vedere constituțional, înțelegi, să-și facă datoria, deoarece ăștia AUR, că-ți place ție, că nu-ți place, că poate nu-i votez eu, da, 30% minim momentan din populație ar vota cu AUR. Asta înseamnă că oamenii sunt pe locul 1 sau 2. Acum sunt pe 2. Da, ar putea să fie pe primul loc ca încredere de vot. Nu dacă ar fi alegerile anticipate mâine. Deci trebuie să iei în serios. Acum că îi fac ăștia, că sunt partide extremiști. Extremiști sunt în ambele. Poți să ai extremiști și din AUR, poți să ai extremiști și în PSD, poți să ai extremiști și în USR. Dacă te uiți atent, eu zic că dacă te uiți atent la niște declarații de la toți ăștia, găsești niște extremiști în toate partidele, fie de stânga, fie de dreapta. Bun, sau Daniel mi-a vândut toate alți 5x pe minus pentru a cumpăra FET. Crezi că a fost bottom-ul? Fă-mi o analiză pe el. De ce le-ai vândut pe toate pentru a lua FET? Adică încerc să înțeleg ideea din spatele acestei decizii. Adică de ce te-ai gândit la FET să iei? Nu știu ce altcui nu ai vândut, te-ai cumpărat FET. Puteai să cumperi, nu știu, ceva mai safe, gen ETH, poate Solana, cu toate că Solana arată rău, nici eu n-aș cumpăra acum. Poate ai vrut Hyperliquid, poate ai vrut ceva care e mai nou, mai fresh. Fetch nu înseamnă că nu poate face pentru că are mai multe cicluri în spate, dar nu e printre cele care conduc piața în momentul de față, ok? Acum nu știu ce altcui nu ai vândut și ți-ai băgat banii în Fetch, dar ce faci mai departe dacă Fetch ia și el minus 50% de aici? Adică te-ai gândit și pe asta sau te-ai gândit să ții riscul la același nivel? Că asta e o întrebare, adică ok, vând toate altcurile, bag în Fetch și riscul cam același, nu? Poate ai avut, altcuri mult mai speculativă de atât. Bun. Mai departe, hai să vedem aici, lăsați comentarii, vedem dacă pot să le mai văd, pentru că YouTube-ul din nou mi-arată în engleză aici. Aur devine mai centrist, Lulea și Simion și-au mai schimbat retorica în ultimele luni. Da, nu știi cum e. V-am zis și de Aur și de Simion. Din punctul meu de vedere, au vrut să piardă alegerile și acum toată lumea zice asta. Eu vă ziceam în secunda 2, din care s-au desfășurat alegerile. Dacă privești cu capul tău că omul a vrut să piardă alegerile. Deci nu știu ce să zic, dacă devine centrist sau nu. Bun, mai departe. Mai bine prostul de Dan decât prostul satului de Simion. Cam asta a vrut poporul. S-a votat dacă ți-aduce aminte. Păi da, am zis eu ceva. S-a votat de mai multe ori, nu? S-a votat de mai multe ori în România, dacă știți ce vreau să zic. Dar dacă ăsta e minimul, ar putea atinge iar 2618. La ce te referi? Cred că te referi la Fetch. Imediat o să ne uităm pe el pentru că mi-ai lăsat super chat. Ne uităm 100% pe Fetch să vedem. Am și eu ceva Fetch. Nu știu, cred că era ultima oară. 1-2% din portofoliu. Bun, ai renunțat la diversificarea pentru risc. Bun, exactly aici. Ce ai nevoie, fix ce ai nevoie când ești pe cripto. Zelenski la București, da, am zis mai devreme. Am vândut AMX, Ondosei și Pengu. Deci ai vândut AMX, Ondosei și Pengu și ai băgat în Fetch? Mi se pare că Ondo pare o direcție bună. Pengu la fel ar putea avea o direcție destul de bună. AMX-ul poate aș fi de acord și cu Sei, că nu cred că ar mai face mare lucru de aici, dar Pengu și Ondo, nu știu, poate ai putea regreta la un moment dat dacă l-ai vinde. Acum nu știu dacă ai vândut tot. Măcar să-ți fi păstrat și tu acolo 10-20% din poziția respectivă. Bun. Bun, ce te-a făcut să ai pasiune pentru zona financiară? Pur și simplu am început, după cum știți, am mai zis povestea asta, în 2015 am început să tranzacționez Forex. Și mi-a plăcut ideea de tranzacționare din start. Pe urmă, desigur, am început să investesc și din 2015-2016 în zona de criptomonede în 2016 și m-am îndrăgostit destul de tare de zona asta, tehnologie, cripto și pe urmă, desigur, și de zona de acțiuni pe care am început să o
analizez și pe ea și pur și simplu mi-a plăcut, adică mi-a plăcut cum emoția umană se poate vedea într-un chart, într-o candelă, cum se poate schimba într-o secundă. Mi-a plăcut întotdeauna și volatilitatea, chiar dacă poate nu e pentru toată lumea. Mi-a plăcut volatilitatea, mi-a plăcut când toată lumea, nu știu, zicea că toate merg la zero, când toată lumea era panicată pe un subiect. Îmi plăceau subiectele, îmi plăcea și economia, am studiat și geopolitică, am studiat și economie și cumva s-au legat toate între ele. Adică vedeam cum anumite lucruri pe care le decide Banca Centrală din Statele Unite au un impact asupra prețului la un anumit nivel. Ok? Și toate astea cumva pe care le-am și studiat în trecut s-au legat într-un fir foarte, foarte bun. Okay? Și de asta încă sunt în piețele financiare și probabil o să fiu până la finalul vieții, adică o să fiu ca Buffett. Eu știu, dacă acum prelungim viața cu încă vreo 50 de ani, poate trăiesc până la 140-150 de ani, o să fiu și eu mai ca Buffett în piețele financiare și să fac live-uri pe YouTube la 140 de ani și eu o să zic, îți mai amintești partea romantică din cripto, nu știu dacă o să mai am dinți, rămâne de văzut, îi fac acum ca să i-am la bătrânețe, știi că mai târziu nu se știe. Bun, dar de asta, sunt pasionat de asta, sunt pasionat să vorbesc cu oameni, sunt pasionat să dau toată informația pe care o am în această comunitate și cred eu aici că vom rămâne mare parte dintre noi și vom prinde alte bull marketuri, inclusiv pe zona de cripto, dar inclusiv pe zona de acțiuni. Dar ala pe cripto care probabil urmează nu o să mai fie similară ca în cazurile precedente, adică nu o să mai fie senzația aia super wow de noutate, pentru că senzația respectivă vine din noutate, ok? Când ceva este nou, când ceva poate e mai neînțeles, când un investitor este mai fresh prima dată într-o piață financiară, trăiește mai intens lucrurile. Apoi când se maturizează, intensitatea scade și rămâne cumva o balanță, un echilibru, o investiție, a vedea cum evoluează piața, care sunt trendurile noi, în ce ai putea investi mai departe, dar n-ar putea să fie similar ca la început, să-ți dea acel hype de început, ok? Deci nu cred că o să mai aveți hype-ul ăla de început, cu toate că la un moment dat când aceste piețe financiare din nou vor crește și criptomonedele din nou vor crește, veți avea din nou o senzație că wow, crezi lucrurile, dar niciodată nu va mai fi ca la început, ok? Poate generațiile noi care vor veni vor experimenta ce ați experimentat voi sau noi undeva 2017-2021, care au fost momentele foarte bune pentru urcări. Acum experimentează mult și pe acțiune. Ați văzut partea de semiconductori? S-a dus la stele. Bun. Mai departe, numai astea de pe Binance Alpha pompează, am văzut câteva care au început să pompeze aici, la Balua 30X așa pe incognito, da, mai sunt astea pompate, dampate, acum să le nimerești pe alea e un pic mai complicat, da, deoarece întotdeauna trebuie să ai un risc și o recompensă, că nu poți să bagi tot în ceva, chestia să o duce la zero, pe urmă, ce ai făcut? Bun. Anunțul politic al Adonian pe viitor, vând dinți de aur de pe vremea când bull marketul era bull market în cripto. Băi, nu zici rău absolut deloc. Acum trebuie să mai îmi pun un dinte de aur aici în față sau undeva, nu știu, când zâmbesc, bam, să aibă o reflexie. Poate când vine bull market, dacă atinge vreodată ETH 6000 în viața asta sau hai 10.000, facem și asta, nu e problemă. Doamne ajută, nu-ți face probleme cu dinții, fiindcă tehnica medicală evoluează și vor găsi alternative pentru dinți. Dar eu n-am o problemă cu dinții, eu puteam să pe mine adică puteam să nu pun aceste cutiere, dar e bine pentru mușcătură, adică asta pe mine mă interesează. Nu mă interesează, că am eu alte calități, nu mă interesează neapărat să am gap-ul ăsta aici, că oricum pe ăla nu o să-l rezolv, am zis. Ca să rezolv gap-ul de aici din mijloc, trebuie să-mi fac operație la dinți și să mut tot maxilar, ceea ce nu cred că se va întâmpla, că n-am de ce să fac asta. Vin așa, vorbesc de aici, nici nu pot să mai vorbesc. Deci pe mine nu mă impactează prea tare acel gap, chiar îmi place. Toți dentiștii, când mereu merg la dentist, nu vrei să rezolvăm gap. Nu mă interesează atât de tare, mă interesează mai mult mușcătura să fie una corectă, că asta îți impactează mai mult organismul și alte lucruri dacă nu ai o mușcătură bună. Acum vom vedea, vă zic rezultatele și dacă merită în vreo 9 luni de zile, ce cam atât ar trebui să le por, vom vedea dacă pe urmă se prelungește sau nu. Bun. Mai departe, sunt minus 47% per total pe portofoliu, mai recuperez sau salut. Minus 47% într-o zonă de bear market pe cripto nu e ceva extraordinar. Crede-mă că mai mulți oameni de aici mai mult pe minus decât ești tu, unii dintre ei. Unii poate chiar sunt și pe plus, ok? Chiar dacă ești pe plus în momentul de față pe cripto,
Felicitările mele, deoarece a fost un parcurs dificil. Înseamnă că ai luat câteva decizii bune și ai rămas cât de cât echilibrat. Dar un minus 47% având în vedere performanța, băi, ne-au bătut și cartofii și bovinele. Uite, hai să ne uităm aici. Deci a bătut randamentul cripto aici, ca să vezi durerea pe care ți-o poate face o piață financiară, se întâmplă. Au trecut până această durere și ăștia din acțiuni, au trecut până durere de genul ăsta și ăștia din metale și oricine, în general, într-o piață, mai e perioada în care piața ta stagnează, dacă ești doar în piața aia, ok? Dar să ne uităm aici, mergem pe danielniță.ro, imediat intrăm și în sesiune ca lumea și facem aici o analiză, vorbim și despre Donald Trump și aici cu Elon și cu Jensen, că au venit împreună, ziceai că e în Peaky Blinders, da, imediat ajungem și acolo, dar hai să ajungem aici la acest subiect. Deci îți dai seama în momentul în care cartofii și bovinele devin noile vedete ale piețelor financiare, aici e tot ce trebuie să spui, adică nu trebuie să spui nimic mai mult de atât. În timp ce investitorii urmăresc AI și cripto, una dintre cele mai spectaculoase creșteri din ultimii ani au venit din piețele agricole. Contractele futures pe bovine au urcat cu aproximativ plus 525% din 2022 și au atins un nou maxim istoric. În același timp, futuresele pe cartofi din Europa au explodat aproape plus 700% pe fondul rolului de ofertă și a condițiilor agricole dificile. Asta o să continue din ce în ce mai mult. Ok? Deci din ce în ce mai mult asta o să continue pe partea de mâncare. Acel apă, hrană, energie de vorbea cineva din România o să fie real, pentru că e inevitabil dacă e să o iei așa. Că nu putem avea infinită mâncare, infinită energie, infinită apă, că e o planetă finită, nu? Uite, seceta și costurile ridicate au afectat producția agricolă globală. Oferta redusă de bovine a împins prețurile cărnii. Deci n-au bătut vacile, bă. Deci randamentul cripto a fost bătut de vaci. Ce mai poți să zici? Adică absolut nimic. A fost ceva nefiresc, să zicem așa, în ceea ce înseamnă performanțele cripto, dar ceva care probabil ar fi trebuit să se întâmple de mai mult timp pentru a curăța un pic această piață. Și de cei care sunt turiști în această piață, și de cei care vin doar pe hype în piața asta și multe alte lucruri. Asta nu înseamnă că cripto va muri, în niciun caz, chiar bullish pe zona de cripto, dar nu pe toată, zona de utility, după cum știți, cred că aia va performa extrem de bine când nimeni nu se va mai aștepta. Poate chiar și în momente când bursa nu va mai performa deloc, o să ai performanțe din zona asta de cripto destul de extinse. Acum, au fost mai multe lucruri pentru care cripto n-a performat, a fost faptul că am avut AI-ul care a luat prin planul, a fost și faptul că argintul și aurul au urcat și n-au mai făcut asta de peste 10 ani de zile, deci au așteptat o lungă perioadă și bravo lor, e și momentul lor să facă cei bani, nu? După ce au stat pe această investiție o perioadă lungă de timp. Bravo lor să urce, adică nu mă enervez că urcă bovinele, nu mă enervez că urcă argintul și n-am, acțiunile au urcat, am destul de multe acțiuni și am intrat și destul de bine acolo și foarte bine din 2022, dar la cripto, da, performanțele au fost slabe. Dacă n-aveai Bitcoin preponderent în portofoliu, de la începutul bear market-ului, nu știu, 40-50%, dacă n-aveai Ether, Solana, BNB și încă câteva care au performat, stăteai foarte prost în momentul de față și ești pe minus. Adică nu e un șoc că ești pe minus în momentul de față, având în vedere care au fost performanțele în ultimii ani pe zona de criptomonede. Dar în cripto, ca și în investiții în general, lucrurile se redresează, numai că depinde ce deții. Dacă deții doar chestii speculative și n-ai un portofoliu echilibrat, nu știu dacă ajungi înapoi pe profit, că n-am globul de cristal, de aur, de ce vrei tu aici. Dar dacă ai un portofoliu echilibrat, ai și un Ethereum, ai și o Solana, ai și un BNB, mai ai și un pic de Bitcoin acolo, adică ți le echilibrezi cât de cât, probabilitatea e foarte mare să revii pe plus în ceea ce privesc investițiile în zona de criptomonede. Depinde ce deții. Vând 1 kg de cartofi pe ETH. Cred că total sunt minus 90%, dar că recunosc nu am mers numai pe pârjoale. Da, e și o lecție acolo, ok? Inclusiv eu am făcut greșeli, toată lumea a făcut greșeli în acest ciclu, deoarece așteptările erau diferite. Unii s-au poziționat mai echilibrat, mai puțin pe minus sau pe plus, unii s-au poziționat mai extrem, sau mai mult pe minus, dar și la extrema cealaltă poți să faci foarte mulți bani dacă revine un bear market, un bull market mai mare, ok? Da, și acolo ai grijă ce deții, deoarece dacă deții chestii care n-au utilitate, din punctul meu de vedere e foarte greu, pentru că următorul bull când va veni, va fi unul similar ca pe zona de acțiuni, adică lucrurile vor urca din punct de vedere al tehnologiei și atunci se va reflecta asta și în prețul acelei criptomonede care are utilitatea respectivă și atunci nu vei vedea minus 90% plus 7000%,
ci vei vedea urcări stabile, mai micuțe, mai pe termen lung, ok? Asta vei vedea și așa va arăta următorul bull market pe zona de cripto. E foarte posibil deja să fi început. E o posibilitate destul de bună să fi început deja și să nu-ți dai seama în ceea ce privește acel bull market, cu toate că încă nu ești tehnic în zona aia, adică ai nevoie de la Bitcoin să crească măcar peste zona de 100.000 ca să poți să ai o încredere că da, ok, ceva a început și deja oricum a început de când ai testat 60.000, dar abia atunci o să vezi că asta s-a întâmplat. Dar asta nu-i bine să aștepți, că multă lume zice eu aștept sigur 40.000, 30.000 că vine. Nu mi se pare o strategie bună. Sau să aștepți la ETH 1100, 1000 sau sub 1000 că vine. Băi, e posibil să vină, dar ai o probabilitate și acolo. Dar e o probabilitate mai mică dacă mă întreb pe mine și e posibil să rămâi cum au rămas unii care au așteptat 10.000, 4.000, 5.000, 12.000 în 2022 în ceea ce înseamnă Bitcoin și apoi au văzut cum Bitcoin s-a dus la 126.000 și n-a mai avut niciun pullback realist. Sau la bursă, ok? Bursa, când a corectat, n-ai luat la tarife, n-ai luat în momentul ăsta cu războiul și apoi ai văzut că bursa s-a dus la all-time high și în fiecare zi auzi că face all-time high, ok? Tranziția de lichiditate inevitabil va veni înapoi spre cripto. Știi care e problema mare? Problema mare e ce va supraviețui. Nu că dacă vom avea sau nu încă un raliu și un bull market mare pe cripto, ci ce va supraviețui până atunci? Aia e întrebarea. Cine va supraviețui până în 2027-2028? Eu cred că vor avea șanse foarte bune să facă urcări destul de mari, ok? În ceea ce înseamnă performanțele pe zona de cripto. Din nou, nu cred că este moartă, cred că este un moment bun să-ți formezi un portofoliu acum, nu în momentul în care din nou lucrurile încep să urce. La nivel de utilitate de monede, noi am mai discutat care sunt alea cu utilitate și le poți vedea și tu. De la Ethereum, care are utilitate pe smart contract și pe zona de tokenizare. Vorbim imediat și despre asta. Nu înseamnă că dacă se tokenizează un fond, cum vine BlackRock acum și tokenizează 10 miliarde sau 15 miliarde sau trilioane, că vor tokeniza trilioane pe ETH, ok? Nu înseamnă că moneda crește, deoarece, da, ajută un pic moneda pentru că tokenizarea aia îți aduce fiuri, burn la fiuri și alte lucruri, dar nu-ți cumpără moneda propriu-zisă, ok? Dacă BlackRock îți tokenizează pe ETH, da? E o platformă în mare parte. Deci nu e să zici că are un impact super mare. Are un impact mic spre median. Faptul că ai nivel de utilitate pe moneda respectivă, ea nu va muri, va supraviețui. Ai și aceste DTAs, aceste companii care îți extrag supply de pe exchange-uri și din piață, cum ar fi Tom Lee, da? Și la un moment dat vei avea un short squeeze. Asta ajută mai mult decât propriu-zisa tokenizarea lui BlackRock pe ETH. Da? Dar ETH are utilitate și 70% din tot ceea ce se întâmplă pe blockchain este pe ETH. Deci ăla, e o zonă, să zicem, cât de cât mai safe. Dar asta nu înseamnă că nu ar putea fi detronată la un moment dat ETH. De asta e bine să mai ai și stide, ok? Clar că Bitcoin acolo e la mintea cocoșului. Dacă vrei să-ți faci un portofoliu mai echilibrat, ai și acolo un Bitcoin, chiar dacă nu crezi în el. Adică chiar dacă nu crezi să zici, ok, Bitcoin poate stagnează, cum vă ziceam și eu, și e o probabilitate mare, ok? Și zona de utility să-ți urce. Mai păstrează și un 10% în Bitcoin, că nu știi niciodată, îți mai salvează din zona asta de volatilitate, ok? Că de-aia ți-ai Bitcoin în portofoliu. Ether ar trebui să performeze mai bine decât Bitcoin în următoarea zonă de bull market. Apoi, ai putea avea dintre celelalte o Solana, care nu cred că va muri, dar nu cred că și-a pus sub solul la Solana. La ETH cred că da, și-a pus sub solul la minimul ăla pe care l-am văzut la 1300, la Solana nu-s convins, deoarece ETH și Solana, paritatea, arată slab. Asta înseamnă că e posibil ETH să urce în 3000, să corecteze înapoi în 2500, în timp ce Solana să nu mai urce atât de tare când ETH urcă, exact cum a făcut Bitcoin cu ETH, același tandem, da? Și apoi în momentul când corectează piața, e să corecteze și mai tare. Solana, dacă ar ajunge sub 50, din nou ar fi interesantă de investit pe termen lung. Cred că în câțiva ani, și nu cred că nu cred că mai mulți ani, adică 2, 3, 4, Solana va trece de 500, dar e, să zicem, o perioadă mai largă de acumulare și urmează o perioadă mai largă de acumulare pentru Solana. Au mulți de decartat din monedă, pentru că fondurile tot au acumulat în zonele de jos, deci în continuare o să ai selling pressure major pentru Solana. Deosebire de ETH, care nu o să ai atât de mare selling pressure, deoarece balenele în mare parte și-au cam vândut supply-ul, ok? Și le-au luat toate aceste DTAs, care astea țin și 10 ani, n-au niciun fel de problemă, țin și 10 ani ETH dacă e nevoie, ok? Bun.
ai Solana, pe urmă, sigur ai BNB-ul. BNB-ul care și Solana pentru mine personal, și Solana și BNB, și ETH și Bitcoin mi-au ținut portofoliu bine, foarte bine pe această regiune destul de drastică de corecție pe piața de criptomonede. Da? Deci mi-au ținut portofoliu foarte bine. Ai și BNB-ul. BNB-ul cred că va rămâne relevant în continuare, dar trebuie să miște în diferite direcții. Pentru că ați văzut, hype-ul pe exchange-urile centralizate a cam dispărut, da? Fie că e Binance, fie că e Coinbase, fie că e Kraken, fie că e Bing, băi, au dispărut hype-ul ăla mare. Nu înseamnă că nu va reveni. Într-un bull market revine hype-ul și pentru ele. Dar acum exchange-urile descentralizate vor fi și ele acolo la joc, care vor mai fura un pic. Ai un Hyperliquid, ai un Aster acum care e interesant, care poate să muște din zona asta și țineți cont că există bani mulți acolo. Ați văzut pe Hyperliquid, în momentul în care s-a tranzacționat petrolul acolo, ați văzut ce volume erau, 2, 3, 4, 5 miliarde în câteva ore pe volum, adică orice e la modă se tranzacționează acolo, orice poate să fie tokenizat, prediction markets poate să fie on top of Hyperliquid, deci clar că e un viitor destul de mare și acolo. Nu înseamnă că BNB-ul nu va rămâne relevant, ba da, va face parte în continuare din infrastructura macro și cred eu că dacă cineva poate să reinventeze ceva, este CZ. La nivel de ce bani are și ce relații are și ce viziuni are și ce știe despre zona de criptomonede. De asta nu o să-mi vând BNB-ul, ok? Deoarece cred că va avea performanțe dar mai stabile și mai mici, mai pe termen lung. La nivel de performanțe mai agresive, că vorbeam de Hyperliquid, cred că Hyperliquid ar putea să fie noua Solana. Și e la mintea cocoșului dacă te gândești, ok? Are și un proces de a-și recumpăra moneda, face și fiuri foarte mari, adică are utility, ceea ce căutăm cu toții în zona de cripto, are utilitate și ăla poate să crească într-un bull market. Dacă în bear s-a ținut atât de bine, imaginează cât de bine se va ține într-o zonă de bull market. Foarte bine. Targeturile, dacă vine bull-ul mâine, ar trebui să fie între 200 și $500 pentru un Hyperliquid, ok? Pentru această monedă. Deci, din nou, asta ar putea să fie un play, din nou, interesant pe zona de utility. Apoi ai Chainlink-ul. Chainlink-ul care niciun smart contract nu poate să fie fără oracles. Deci, din nou, infrastructură foarte importantă. Clar că se mișcă greu și în lateral de o perioadă lungă, dar așa fac. Majoritatea din zona asta de utility, așa fac, după cum ați observat, stau într-un range lateral. Dar Link în continuare cred că va face o surpriză bună în viitor, deoarece la nivel de utilitate stă extraordinar. Okay? Ai Ondo, care mă uit să-l bag în portofoliu, momentan nu îl dețin, ați văzut că a pompat în ultima perioadă, cred că Ondo și ăla va performa cât de cât bine și va fi cât de cât stabil, că zicea cineva că l-a vândut pe bump-ul ăsta cel mai probabil, și apoi mai ai și Sui, care cred eu că dacă din layer 1 asta care ar putea concura cu ETH și Solana, este Sui. Și Sui am în portofoliu, știți foarte bine, și ăsta mi-a ținut bine portofoliu pe zona de bear, l-am luat pe la 0,7. Am și vândut o parte din el pe la $3.50, $3.80, $4 în zona aia și restul dețin și aș mai vrea să acumulez ceva. Dar când va veni bull-ul de utility, cred că astea vor performa bine. Și altele, ok? Ați văzut, Injective astăzi a urcat și alte, da? Nu poți să le deții chiar pe toate, pentru că pe urmă îți diluezi, să zicem, portofoliu. Mai faceți și voi research, dar cred că astea sunt printre cele mai importante. Acum, lăsați și voi, nesigur, lăsați și voi un comentariu și spuneți ce credeți din zona de utility că va performa. Mai și Pengu, care cineva l-a vândut mai devreme, care are astea care au parte de lichiditate. Pengu e pe zona aia de socials, blockchain, NFTs, toată zona respectivă cu ceva utility în zona aia care ar putea performa cât de cât binișor. Dar nimic relevant nu se va întâmpla până când lichiditatea nu va veni și până când, ați văzut, Clarity Act-ul e aproape să treacă, până când reglementarea va fi una bună, atunci vor mai intra și alții cu lichiditate. Dar infrastructura e acolo, nu faceți confuzia că criptomonedele sunt moarte și vă arăt că nu sunt moarte, pentru că intrăm și vedem flow-urile instituționale. Ăștia nu cred că criptomonedele sunt moarte și uite de aici, ok? La floor, ETH a avut o zi proastă ieri, dacă ne uităm. Se poate vedea aici pe 12.55.000, dar asta și corecția pe care a avut-o. Dar în general flow-urile bune, dacă poți să observi aici, flow-uri destul de bune de la BlackRock, cu toate că el a avut o mică ieșire aici de 43.000 de dolari și totuși bine overall. Destul de bine overall la nivel de flow-uri, nu mai zicem de Bitcoin. Dar vedeți, acum ETH se tranzacționează după aceste flow-uri. Când flow-urile sunt pozitive, ETH merge bine. Când flow-urile sunt negative, merge prost. Interesant față de trecut în care se tranzacționa după ce acumulează, vând aceste balene, ok?
Dar din nou, instituționalii pare că nu renunță la cripto, ci își formează un stack destul de mare pentru viitor, la fel și pe Bitcoin, și Solana are flow-uri interesante și vom vedea și de la restul care o să aibă flow-uri interesante. Deci nu pleacă nicăieri. Cripto nu pleacă nicăieri, chiar într-o perioadă bună în care trebuie să fii interesat de cripto, nu când suntem din nou 2000, 3000, 5000 pe live, atunci nu mai e o perioadă atât de interesantă să investești în criptomonede, pentru că probabil atunci când se va întâmpla, majoritatea vor fi foarte sus, vor face deja 5x din zonele astea de aici. Bun, pe la cât vezi TIA, performanță slabă, dar ai văzut că a atins cred că 50 de cenți aici, ziceam că ăla e primul target dacă am analizat live-urile trecute. Și țineți minte, a trecut de 50 de cenți. Volumele au revenit, vezi, ceva aici se întâmplă în matrice, nu știu dacă Binance sau alții, nu știm exact, dar cumva asta vrei să vezi într-un range de subsol, ok? Pe majoritatea vrei să vezi niște spike-uri de volume pozitive aici, ceea ce pare că se întâmplă și pe asta. Ai nivelul ăsta de rezistență acum undeva la 62, ulterior ai putea să vezi până în zona asta de aici de 1.38 măcar pentru TIA, poate chiar un pic mai sus, poate chiar regiunile astea de aici, ok? Nu e ceva ce nu s-a mai întâmplat în cripto, asta ca să înțelegeți, acest minus 98% pe care aveți pe TIA aici e ceva normal pentru un bear market de criptomonede alternative, ok? La nivel de risc-recompensă, ok? Dacă ăsta de aici nu o să duce la all-time high, zici, Doamne, ce-am făcut când am acumulat aici? Asta zic, trebuie să-ți înțelegi riscul. Nu zice nimeni să nu acumulezi ceva ca TIA, dar cât? Asta e întrebarea. Că orice investiție pe care poți să o faci poate să fie pierzătoare sau poate să fie câștigătoare. Depinde în ce investești. Acum, dacă investești foarte safe, în obligațiuni guvernamentale pentru un randament de 3-5%, acolo riscul e mic, îți dai seama. Dacă mai găsești 3-5%, depinde pe unde. Ați văzut acum că aia pe 10 ani a atins, nu știu, 4 în Statele Unite. Okay? Da, depinde de ce investești. Dacă investești în altcoin-uri care au volatilitate mare, te poți aștepta să ia minus 98% și atunci nu-și bagi casa într-un singur altcoin care ia minus 98% și apoi cine știe să face din nou un pump la, nu știu, $2 și spune 1000%, că dacă ne uităm de aici la TIA, dacă ar pompa de aici, ar fi 564% din zona asta de aici până în range-ul ăsta, ok, la 2. Dar nu știu dacă ajungi la break-even pe 2, ok, pe la regiunea de 2. E posibil să ajung la break-even în regiunea asta de aici, că am tot acumulat Celestia de sume mai micuțe. Tao, da, uitasem de Tao, ai dreptate. Tao, am în Patreon fix această explicație pe care v-am dat-o aici, o puteți găsi în scris, o puteți găsi articulată, analizată, cu grafice, cu tot ce vrei, o puteți găsi în secțiunea de Patreon. Apropo, încă aveți până pe 18 reducere 50% în Patreon, cod ADIO Jerome, plus găsiți și acel Premium Pro sau cum vrei să-i zici, pulsul pieței, în care arăt pozițiile pe care vreau să le tranzacționez destul de exact și multe dintre ele au și făcut performanțe bune și pe acțiuni, dar și pe zona de metale și pe zona de petrol și multe altele. Okay. Bun. Deci da, Tao nu l-am, dar vreau. Ce mai era? AAV, da, cred că DeFi-ul nu va muri. De ce nu cred că DeFi-ul va muri? Ia să ne uităm aici ce s-a întâmplat. Ce s-a întâmplat? Mergem tot pe danielniță.ro. Danielniță.ro puteți intra în fiecare zi pentru a vedea acest dashboard pe care le vedeți aici. Mai am câteva în pregătire, mai am încă vreo 7 în pregătire, vedem când le postez, când sunt gata. La un moment dat puteți vedea criptomonede și acțiuni aici, o să discutăm imediat pe fiecare, da, puteți intra la știri să vedeți ce se mai întâmplă în spectrul financiar, geopolitic, economic, România, le găsiți aici pe toate. Dar asta mi-a atras atenția. Senatul SUA publică draftul Crypto Clarity Act aici și întrebarea ei pe acest Clarity Act, cine sunt câștigătorii din faptul că se reglementează în sfârșit criptomonedele? Câștigătorii sunt așa, în primul rând este populația americană și cei care tranzacționează, deoarece știți că în cripto s-au mai dat raguri, adică s-au mai dat schemuri, cum s-ar zice așa, cum s-au deau și în continuare, chiar dacă este reglementare, inclusiv pe bursă, adică inclusiv pe bursă se listează companii fantomă, le cumpără oameni și capitulează minus 99,9%, nici nu mai revin niciodată. Dar măcar acolo mai ai o structură până când poți să te listezi, în ce gamă ești, sub ce ești, ok. Și cumva ai mai multă putere de a nu investi în ceva care se va duce ulterior la zero sau e un schem, ok? Deci, pentru cetățeanul de rând, să zicem că acest Clarity Act, să zicem că e un câștig, dacă e să o luăm așa. Apoi, al doilea câștigător, dacă mă întreb pe mine, este ETH, Ethereum. De ce?
Pentru că pierzătorii sunt cei care au vrut să dea yield-uri, da? Yield-uri, nu știu, Coinbase și toți ăștia, toți emitenții ăștia, care au vrut să dea yield de 2-5% pentru USDC și USDC, adică un randament, da? Dacă știi USDC-ul și USDT-ul, nu se poate să facă asta pentru că bancherii s-au pus cap la cap și au zis nu putem trece Clarity Act cu asta, deoarece oamenii vor ieși din dolar și se vor duce la Coinbase și vor băga în USDC, USDT și sistemul bancar la revedere. De ce? Ar fi fost bine să fie așa, nu? Pentru că ați văzut băncile câți bani fac pe urma noastră că ne ținem banii la ei. În loc să ne dea și 9, 2, 3, 5%, nu, ne dă chiar zero. Eu îmi țin bani în contul bancar în Olanda, eu mai trebuie să și plătesc, înțelegi? Mai trebuie să și plătesc, că la final, da, nu fac taxele, bla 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 bla. Și dacă ai bani în contul bancar, prea mulți, plătești o sumă fictivă din banii pe care ai în cont. Deci în Olanda nu e bine să ai și chiar te sună să zică, băi, ai prea mulți bani în cont. Dacă ai prea mulți bani în cont, te sună de la bancă, nu vrei să investești undeva, că pe urmă ți-au ăștia banii la taxe. Okay? Dar la ei, nu ți-ar da. Cred că acum dobânda e sub 1%. Dacă te uiți la ING, IBM AMRO, astea care sunt importante aici în Olanda. Deci da, câștigătorul este ETH și DeFi-ul în mare parte, că vorbeam de AAV, pentru că odată ce omul nu mai poate să-și ia yield din USDC, USDT punându-l pe Coinbase, Binance, nu știu, BingX, BitGet, toate astea, ok? Se duce din nou în DeFi ca să poată să facă yield-ul respectiv. Dar din nou, bine pentru ETH, bine pentru claritatea ETH, că nu e security și pentru toate celelalte monede care au descentralizare și utility și atunci delimitezi piața de criptomonede în sfârșit. Nu poți să ai bull market pe zona de utility până când n-ai o delimitare clară. Bă, care sunt alea reale? Clarity Act ne va arăta care sunt alea reale și care sunt alea fake. Dacă n-ai ceva descentralizare în protocol, down it goes, pentru că asta și zice în Clarity Act. Un protocol care este măcar descentralizat, o parte, că nu poate să fie total, e ok din punct de vedere a dacă e security, nu e security și cum se tranzacționează. Și e sub CFTC, nu sub SEC, da? Cum voia Gary Gensler în trecut. Deci zice că ăsta e câștigătorul, ETH și toată zona de DeFi. Clar că mai e câștigător chiar dacă exchange-urile pierd la yield-uri, câștigă pe partea că utilizatorul ar putea veni din nou într-un mod safe, să poată să investească în cripto, instituțiile ar putea veni din nou să investească mai agresiv, companiile ar putea veni să investească mai agresiv și atunci și astea ar putea să fie parte din câștigători, cu toate că pierd pe partea cealaltă, da? În care bancherii în continuare nu sunt de acord cu acest randament dat de USDC și USDT. Okay? Deci asta, zicem, sunt pierdătorii și câștigătorii după acest Clarity Act. Cred eu că va ajuta pe termen lung, absolut va ajuta foarte tare pentru lichiditate și pentru structura de piață a cripto, care ne-a lipsit foarte tare. Ați văzut ce s-a întâmplat anul trecut în octombrie, demență, când toate s-au dus la 98, minus 98%, dar ăla a fost un preview. Cele care au stat bine, ați văzut că nu s-au dus și n-au rămas acolo, că e la minus 98%. Au revenit, unele chiar au căzut mai puțin. De ce? Lichiditate, structură de piață ale aveau. Cele manipulabile le-ați văzut atunci. Ale erau manipulabile care nu aveau neapărat o cerere prea mare și nu o să aibă probabil o cerere prea mare. Bun. Deci, da, Clarity Act mi se pare bun. Acum vom vedea, că știu că se votează, nu știu dacă va trece imediat, pentru că momentan, uite, Comisia Bancară din Senatul SUA a publicat un nou proiect legislativ pentru reglementarea pieței cripto, denominat Digital Asset Market Clarity Act aici. Documentul urmărește să stabilească un cadru clar pentru ofertă și vânzarea activelor digitale, împărțind responsabilitatea între SEC și CFTC. Da, mare parte dintre criptomonede descentralizate vor intra aici în zona de commodities, da, CFTC. O altă bună parte, cele care nu sunt descentralizate, vor intra la SEC. Și odată ce intră la SEC e nasol pentru ele, pentru că trebuie să înregistreze cu SEC și multe alte probleme pentru ele, ok? Deci rămâne de văzut care cum unde, știm deja care sunt, că ne-a anunțat deja Trump de ceva timp care sunt cele descentralizate și știm de la începutul anului, chiar de anul trecut. Rămâne de văzut restul în ce gamă vor fi și cum vor performa mai departe. Dar asta mi s-a părut interesant, momentan e doar un draft, deci vom vedea când și când se votează, unii zic în iunie, unii zic la final de an, vom vedea, dar probabil și de asta a crescut un pic piața, pentru că cineva probabil știe ceva aici la nivel de această claritate, da? Clarity Act. Cred că Trump ar fi normal să-ți pompeze acțiunile în primii 2 ani și apoi să-ți pompeze și criptomonedele în ultimii 2. Ar fi perfect, azi, bă, le luăm la rând.
Putem avea pentru toată lumea lichiditate. Bombăm prima dată bursa, că oricum pe ăștia interesează 401k când votează, pe urmă bombăm și criptomonede ce mai rămâne de lichiditatea respectivă până în 2028 și atunci toată lumea poate să fie fericită, ok? Cu toate că o să vedeți că o să-l impacteze pe Trump faptul că cripto n-a performat deloc și faptul că a venit aici și a dat niște schemuri. Știm foarte bine, cu Trump și-a făcut monedă, cu ULFI-ul, cu compania lui Fisu, care și-a e execrabilă. Impactează votantul, mai ales că votantul cripto se cam răzbună de obicei la vot. Ați văzut cum s-a răzbunat pe democrații, nu? Când l-au votat pe Trump. Vedem dacă se întoarce împotriva lui acum. O părere, te rog, sunt minus 26% și AMTH 76%. Stai bine, preț 2199, mi se pare ok. Link 6,7%, preț 14%, nu e departe de zona aia, adică ești aproape. Ethena 3,2, în preț 0,25, nici ăla nu e rău. Arbitrum 3,1 preț 0,4, în continuare și Arbitrum, că nu l-am inclus în partea aia de utilitate, cred că și Arbitrum va sta destul de bine. În preț 0,4, Aster 1,8, preț aici 1,2, nu e rău, Sui 1,5, preț 0,9, nu e rău, Ondo 1,3, preț 0,53 și Pengu, mi se pare un portofoliu decent, dacă mă întreb pe mine, ai 76% ETH și mergi pe un risc median, riscul pe care l-ai în momentul de față, având în vedere că ai ETH 76%, Link 6,7, dacă mai aveai și un Bitcoin era un median spre scăzut, exact cum l-am eu, dar momentan arată bine, dacă mă întreb pe mine, portofoliu. Acum, e ca să fac financiar, dar nu a schimbat mare lucru în el. Aici, adică în momentul ăsta ca să vând ceva din astea. Se pare un portofoliu bun, un portofoliu de jucător pe următoarea zonă de bull market, destul de decent. Iar prețurile medii nu sunt mari, adică nu le-ai mari. Ai ETH chiar destul de bine, Link foarte bine, a zice la fel și la Ethena, ai prețuri foarte bune, destul de bune. Poate la Arbitrum, nu? Că ai 0,4, da, și Arbitrum ar putea măcar duce regiunea de peste 20 de cenți. Poate Arbitrum e cel mai weak acolo, cel mai slab din portofoliul tău. Bun. Să vedeți ce fel băie proiectele privacy după Clarity Act. Nu știu ce să zic. Întotdeauna, nu că nu sunt fan privacy. Sunt, dar nu cred că există privacy. Singura monedă private este Monero. Restul sunt Zcash și pompat de ăștia din sfera de criptomonede pentru a-l pompa ca să facă ei gain-uri, cum au făcut și cu celălalt. Dar vedeți că nu le merge așa de bine. Cum le-a mers cu Bitcoin sau cu altele. Nu le mai merge atât de bine. Dar în niciun caz nu m-aș uita la Zcash ca fiind ceva private. Dacă vreți să faceți un research pe Zcash, faceți-l mai bine și o să vedeți. Monero e singura, dar Monero acum, cu toate reglementările MiCA, cu toate reglementările Clarity Act și toate astea, nu se poate să mai tranzacționezi. Dacă îl tranzacționezi, da, gen pe exchange-uri ați văzut că multe au delistat, dacă îl tranzacționezi, intri pe un radar de black market money, ok? Doar ce dacă tu ești pe un exchange, da, zicem că ești pe Binance, ai făcut KYC și pe urmă muți în Monero, pe, nu știu, ceva, pe un DEX, că se vede, muți în Monero și dispar fondurile alea, bine, bună ziua, de ce ați mutat în Monero? Unde ați dus banii respectiv? Ce ați făcut cu ei? Și toate astea, adică vin întrebările peste tine. Privacy nu cred că o să existe cum ai vrea tu să existe pe planeta asta. Sunt puțini care știu să folosească privacy cu Tor, și aici ne referim la un protocol de ăsta, Tor. Da, în care, da, pe partea de internet negru, sunt puțini care știu să-l folosească real, da, și ăia sunt în afara legii, adică ăia sunt în afara legii, dacă te prinde la un moment dat, hacking tată, cum se tăia din Coreea de Nord sau alții, ăia n-au cum să-i prindă că ea nu pleacă din Coreea de Nord niciodată, da, deci asta de privacy, poți să ai privacy, dar cu o anumită măsură, nu poți să ai full privacy, crede-mă, nu există, nu există. Și nu o să existe. Bun. Crezi că NFT o să mai revină? Improbabil. Improbabil. Adică numai dacă vin cu ceva nou. Adică NFT-urile din trecut, nu cred. Adică deja ele s-au inventat. Poate, nu știu, un Pengu să mai aibă ceva la idee de NFT. Adică astea care sunt acum un pic mai relevante. Dar nu cred că va mai fi hype-ul ăla care a fost atunci. Adică ce ar aduce hype-ul ăla înapoi? Asta e întrebarea. Atunci erau noi NFT-uri, noi chestii, wow, ce tare, maimuțe, pinguini, bla bla. Nu mai e perioada aia. Utilizatorul s-a maturizat. Dacă vine Gen Z, care și acum ajung la o vârstă, că am vorbit data trecută de Gen Z. Nici Gen Z, trebuie să vină cealaltă, nu știu cum se numește, X, nu X, Alpha. Trebuie să vină Alpha cu ceva, să afle de ceva nou, facă ceva nou ca NFT-urile să revină într-un nou hype.
Dar generația asta și-a mâncat cumva hype-ul cât de cât și ea se maturizează. Odată ce se maturizează, asta e, lucrurile arată mai boring, ca și în viață. Ce bine era când erai mic, te jucai afară, wow, ce tare, ieșai, nu aveai niciun stres, nicio grijă, nicio aia, așa și aici. Cu timpul, trece timpul, te maturizezi. Investești în alte lucruri, investești mai calculat, ești mai matur, nu mai faci greșelile pe care le-ai făcut în trecut și alte lucruri. Ai nevoie din nou de alte persoane care nu înțeleg, să zicem, piețele financiare pentru a face din nou greșeli și din nou a veni hype-ul pe ceva care ar arăta ca un NFT, dar măcar să fie o noutate în ceea ce înseamnă NFT-ul respectiv. Iluzia de privacy. Da, nu există privacy, este o iluzie. Foarte puțin știu să facă privacy real. Adică foarte, foarte puțin și ăia de obicei trăiesc o viață grea. Uite-te la toți cei care au încercat să hăcuiască Guvernul Statelor Unite. Și ce au pățit, adică au stat unii prin ambasade, știm foarte bine. Și multe alte lucruri, da, pe care s-au întâmplat. Au fost la pârnaie o perioadă lungă. De oricine vrea privacy, ajunge fie așa și știe să-l facă ajunge fie așa, fie ajunge așa, înțelegi? Deci nu există. Nu există, pentru că în lumea asta ai un control, totul e finit, totul e controlat. Inclusiv tu, ca persoană, nu poți să treci pe un pereți, nu? Nu poți, ai control, cumva e control că tu nu poți să treci pe un perete, nu? Cum e și control că nu poți să-ți imaginezi o culoare nouă. Ai cumva o finitate acolo, în spațiu respectiv. Așa e și în societate. N-ai cum să ai acea... Ai doar, zicem, iluzia și ai acolo un privacy cât de cât. Dacă deranjezi, nu mai există privacy-ul ăla pentru tine. E papa, la revedere. Bun. Pe un pump, unde vei să ajungă ZK? Unde am avea rezistențe ce le-am putea atinge? O ZK prima dată e 3 cenți și apoi e regiunea mare de rezistență, care cu sparge pe aia bull market, 8 cenți. Okay. Dar în prima fază 3. Bun, și atunci întrebarea este dacă NFT-urile nu o să mai revină, de ce cripto o să mai revină ca în 2021? Păi tocmai ți-am zis mai devreme că nu o să mai fie ca în 2021. Nu știu dacă ai fost aici la început pe live. Nu e de rău. Nu înțelege că e de rău. Nu va mai fi ca în 2021 la nivel că or să urce toate și o să ai un bull market extins pe toată piața de criptomonede. Nu. Nu cred că va mai fi așa, ci cred că ulterior când va veni bull marketul pe cripto va fi axat pe utilitate. Și toate cele care au ETF, toate cele care fac buybacks, toate cele care au utilitate și toate astea, alea vor performa bine și restul deloc. Și alea vor atinge trilioane în capitalizare și restul deloc. Okay? Așa va arăta. Acum arată și pe acțiuni. Ce crezi toate acțiunile? Zic ăștia de criptomonedele alternative că mare parte dintre ele scam-uri, 98% se duc la zero. Adevărat, dar ce, în bursă e diferit? Voi vedeți doar companiile mari pe bursă și vă uitați doar la companiile mari. Bă, dați milioane de acțiuni și milioane pe care le puteți tranzacționa. Și multe dintre ele s-au dus la zero. Vreo peste 90% din tot ce se tranzacționează din 1932 ca acțiuni nu mai au nicio valoare în momentul de față. E ceva normal pentru orice piață, mai ales una la început. Dar nu înseamnă că dacă 98% se duc la zero, aia 2% nu-s vreo 200 de monede care ar putea să facă foarte, foarte bine, ok? Dar e normal, e absolut ceva normal, dar e bine să ai un echilibru. Ce n-ați mai văzut acțiuni care s-au dus 99%, ne-am uitat noi. Uite, vă dau Virgin Galactic dacă vreți aici. Virgin Galactic, ia. Na. Uite-te la Virgin Galactic. Ia. Acțiune de pe bursă, tată. Aici, se ducea ăla, cum îl cheamă, Branson. Se ducea în spațiu. S-a mai dus? Nu s-a mai dus. S-a dus în spațiu, s-a dus în subsol, s-a dus în iad. Na, minus 99,82 pe bursă. Ce vi se pare așa, wow? Adică, mamă, toată lumea scuipă pe criptomonede. Bă, dar se întâmplă și pe acțiuni aici. Cu cât ceva e mai volatil și are un risc rior mai mare, așa arată graficul, tată. Așa arată. Asta e realitatea, ok? Aici, uite, na. Virgin Galactic. Și sunt sute de mii de acțiuni care arată așa, ok? Ca asta. Și nu s-au mai întors niciodată. Voi le vedeți pe astea care în sfârșit au făcut ceva. Nvidia. Dacă te uiți aici la Nvidia, na, Nvidia, tată. Nvidia, uite, na. Nvidia, uite. La all time high, poate mai vând ceva din ea. Nvidia a atins și 1.414 aici, a atins 226, mai are 236. La 236 mai vând, am intrat în Nvidia aici în 2022, țineți minte, în nivelurile astea. Mai întoarce Nvidia în nivelurile astea, e vrea acum, nu? Dar uite aici ce a făcut 15 ani, nimic. N-a făcut nimic 15 ani de zile, aici sunt absolut convins că dacă luai Nvidia nu o țineai, ok, aici.
Dar uite cât de frumos arăta graficul. Bam, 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 ziceai gata, breakout în 2007. Nope. A mai durat până în 2016 până când a făcut breakout. Și acum facem din nou paralela cu ETH. Ce, ETH arată rău? Nu arată rău. Ce, Bitcoin arată rău? Nu arată rău. Pur și simplu e într-un lateral, e într-un nivel de genul ăsta. Hai să ne uităm un pic aici. În care poți dureze an la rând. Că a durat an la rând, a durat, da, după cum poți să te observi aici, a durat an la rând. Dacă tehnologia ETH vine la maturitate, atunci ce crezi că vei vedea? A? Același lucru vei vedea. Același lucru vei vedea. Asta. Ai văzut pe Nvidia. Dar din nou, nu înseamnă că nu se întâmplă și pe bursă. Ai Virgin Galactic, ai... Sunt ăștia care nu știu că există și alte acțiuni în afară de Nvidia, în afară de Tesla, în afară de asta, ok? Mai crește aurul. Da, făceam că stea în lateral o perioadă. Mai crește, cred că da. Nu cred că a pus stopul final. Cred că o să mai crească spre final de an aurul. Dar până spre final de an v-am zis. Range. Asta în range. Uite, ne uităm la aur aici. Asta în range. Nu poate să crească la infinit. A stat aici în range din 2012 până în 2024. Adică faceți voi socoteala că a stat în range-ul ăsta de aici. Și uite ce bull market a avut aici odată ce a spart regiunea asta. Ok, da, l-ați văzut doar pe ăsta. Pe ăsta nu l-ați mai văzut aici. Okay. Ăștia care au cumpărat argint, aur, vai mama lor, de-abia aici au făcut bani. Dar măcar au făcut, asta e, măcar au făcut. Acum, dacă te uiți, n-arată bearish și graficul ăsta la macro. Cred că va mai împinge o dată, măcar în zona asta de 6000 și ceva va împinge. Continuă arată bine, dar momentan va sta probabil aici. Va sta range bound o perioadă de timp. Range bound, nu știu, un pic peste 5000, 5100 și nivelul de jos ar fi undeva aici, la un pic sub 4000. Range bound, bam, ceva de genul ăsta. Ulterior, cred că iar va face o mutare spre final de an, dacă din nou vin probleme pe partea bursieră aici. Păi o pompează hard, făceam că probabil va atinge regiunea asta. Regiunea asta de 002, da, mai are mult până măcar în un cent și ceva, da, măcar, bă, pompează, nu e mort, măcar is not dead, știi cum e, pompează și cu injective aici, injective a pupat și la 6.2, da, ne uităm pe toate imediat să vedem și circle, argintul e într-un nivel în care poate vreți să vă gândiți la short, am și zis în update-ul premium, la zona de 88. Primul era aici la 80, peste 80, a dat rezultate foarte bune. Și acum al doilea e pe la 88 aici, dar vi-l zic și vouă. Acum aveți grijă unde puneți stop loss-ul, ar trebui să fie undeva pe aici. Okay. Bun. Băi, astea din top 10 nu miroase a o bulă, pompează ăștia banii în ele până o să pice. Da, bula știi cum e, nu se termină când vrei tu. Odată ce începe bula, poate să dureze mult mai mult timp și asta vă și ziceam. Hai să o luăm la rând. Cu ce a greșit Daniel Niță și cu ce a avut dreptate? Greșeala pe care am făcut-o a fost să corelez Bitcoin per se cu partea de macro, crezând că Bitcoin s-a maturizat suficient și merge în același tandem cu aurul, cu bursa și cu toate celelalte. Asta a fost o greșeală pe care am făcut-o. O greșeală pe care n-am făcut-o a fost cea în care făceam că macro nu o să crape, bursa o să facă all-time high și ne vedem la 7.000 și ne vedem la 8.000 și probabil ne vedem la 10.000. Adică bursa merge după traiectoria corectă. Cripto nu merge după traiectoria corectă, deoarece mai are niște vagoane în spate. O să le aibă la infinit? Nu o să le aibă la infinit, o să revină și cripto foarte aproape de macro în viitor și să tranzacționeze foarte aproape de macro. În viitor, cu cât sistemul devine mai bun, cu cât instituționalul intre, cu cât Clarity e, cu toate astea, nu o să mai ai problemele pe care le-ai avut până acum cu exchange-urile de criptomonede, cu market makerii și cu toate problemele astea de aici, ok? Dar macro a mers exact după linie și exact după așteptările pe care le aveam. Bitcoin și cripto n-au mers după așteptările pe care le aveam, asta e destul de clar, deoarece așteptările au altele, adică erau, da, să testăm 70.000, dar ulterior să ține regiunea aia, nu s-a întâmplat, s-a dus la 60.000 și momentan ne tranzacționăm înapoi spre 80, dar suntem într-o regiune de bear, în niciun caz momentan într-o regiune de bull extinsă, că ea poate să urmeze, absolut poate să urmeze, ok? În ceea ce înseamnă cripto și v-am zis că e inevitabil, numai că, vezi, hopurile de care țin de cripto întotdeauna ne-au tras în jos și de data asta n-a fost diferit și în continuare un Black Swan ne-a tras în jos fix în momentul în care trebuia să urcăm, ok? Fix în momentul în care trebuia să avem o urcare aproape de bursă, aproape de metale, ne-a tăiat aripile, dar se întâmplă de multe ori aceste evenimente neprevăzute în zona de criptomonede. Important este să reziști în ele, aia e, să reziști pe perioadele de genul ăsta care nu sunt ușoare, nu sunt plăcute niciun fel din punct de vedere emoțional, psihologic, orice ai vrea. Chiar dacă nu ești prea mult pe minus, tot
ai așteptări poate mai mari de la urcare, că ai pe aici pe plus 10%, 20%, 50%, că ești pe minus 30%, 50%, tot ai așteptări, ai avut așteptări, să zicem, mari de performanțe și te uiți la toate piețele, te uiți la acțiuni, te uiți la indici, te uiți la până și bursa din România, te uiți la bovine, te uiți la, nu știu, la porci, la vaci, la orice crește, știi? Adică asta e. Momentan, din nou, ce se întâmplă în ecosistemul de cripto ne-a nenorocit. Nu ne va nenoroci la infinit? Nu, pentru că vedeți, se schimbă claritatea pieței și structura pieței ușor, nu e imediat. Bun. Bun, despre Microsoft ce zici? E departe de all-time high, restul tot la all-time high din top. Da, Microsoft oricum a performat mai bine decât restul pieței în trecut de asta. Nu știu de ce vreți Microsoft, dar ne uităm dacă vreți pe Microsoft. Și apoi vorbim și la așteptările pe care le avem de la Trump și la Xi Jinping la acest summit. Okay. Bun, Microsoft, da, e departe după cum se poate vedea, dar ăsta a avut urcări destul de mari aici. Uite, ăsta e un dublu top frumușel aici pentru Microsoft la 550. Plus că ăsta a testat 200 moving average pe weekly, țineți minte, spre deosebire de altele care n-au făcut, adică a fost mai slab decât celelalte aici Microsoft. Rămâne valabil pentru Microsoft, 349-246 nivelul, momentan având în vedere că e mai slab ca restul, e un red flag, adică nu e de bine. Da? Când celelalte fac all-time high, Nvidia la all-time high, Microsoft nu e la all-time high. Dar cred că și ăsta va merge măcar până la 200 moving average, adică până la 463. Aici poate să fie deșortat. De ce? De obicei acest dublu top se tranzacționează așa, ai dublu top ăsta, ai prima corecție, primul impuls, care poate să fie similar spre regiunea asta de aici, ultima de bottom 348, ulterior îți urcă, să mai faci o mutare aici. De ce? Sunt mulți shorts în range-urile astea care pot fi lichidați. Și de-abia apoi îți mai pune încă un maxim în scădere și de-abia apoi îți face mutarea reală de aici, ok? Din range-ul ăsta. Deci da, termen median cred că va urca aici. Termen macro cred că ăsta se va tranzacționa ulterior mai jos aici. Pentru că e slab. Din Max 7 e cam cea mai slabă din câte văd aici, pentru că n-am mai făcut all-time high. Deci asta pe Microsoft. Nu-mi place că e slabă, chiar dacă, ultima oară ți-a pus bottom-ul la 200 moving average, acum pare că a și închis un pic sub nivelul ăsta, ceea ce nu-i de colo aici pentru Microsoft. La shorta aici, nu, la shorta aici, bă, lucruri mai bune de shortat și vi l-am zis și vouă. Pe LTR-ul, de exemplu, v-am zis de luni bune. Dacă, bă, ăsta mi se pare cel mai simplu, l-am și reliefat în update-ul pro de pe Patreon de ceva timp. Ăsta mi se pare cel mai simplu aici. Doar ce arată bearish. Probabil 115 rămâne targetul pentru PLTR. Sunt lucruri mai bune de shortat decât Microsoft. Și apoi 98. Acum, pentru PLTR long term, ăsta cred că va lua minus 80% la un moment dat. E ăsta momentul sau nu e? Cred că va lua minus 80-85%. Acum vom vedea cât. Vedem dacă ăsta e de aici sau îți mai face o manevră de genul ăsta, mai îți face încă un high și de-abia apoi, că se duce aici. Dar destul de clar, dacă vrei să construiești o poziție aici, am tot vândut din PLTR în range-urile astea, l-am luat aici, țineți minte, da? Am tot vândut din el, adică portofoliul de acțiuni pe care le puteți vedea și în Patreon și la ce mai mă uit pentru viitor, că mai vreau să adaug chestii în el, da? Chiar dacă sunt cash 40% pe acțiuni, vreau să adaug. PLTR-ul o să adaug, da? Vreau măcar bine pentru cei care n-au sub 98% un DCA până aici, până în zonele astea, ar putea să se înceapă, da? Din nou, aici mai puțin, aici mai mult în range-urile astea, 41, 30, 21, dar putea dura un an, doi până când îți atinge range-ul ăsta de aici, ok? Acest PLTR. Dar performanța lui a fost bună. Momentan nu e încă niciun caz aproape de un bottom aici, după cum se poate observa. Cred că va veni și va umple range-ul ăsta de aici. Dar asta din nou era Oracle în trecut. Dacă mai țineți minte, vă ziceam că e de shortat. Da? Vă ziceam de aici că e de shortat, a corectat, a atins 135 și de aici ar putea în continuare. Cu toate că n-aș mai fi atât de încrezător cât eram aici pe Oracle, că testează range-urile astea. Aici pare că vrea mai sus Oracle. Măcar vrea aici. Cred că pe ăsta l-aș mai shorta odată, ar fi peste 220. În niciun caz în range-ul ăsta, deoarece arată bine formațiunea asta de bottom aici, cu minim în urcare. Bottom cred că va atinge 221 prima dată. Și apoi vom vedea. Deci nu Oracle. Sofiu, v-am zis de el și s-a dus în cap. Okay. Și în continuare nu cred că și-a atins bottom-ul. Vă ziceam, nu știu dacă m-am zis și vouă sau doar în update-ul premium, peste 20, dar cred că am vorbit și aici. Peste 20 era regiunea de shortat.
Pe el targetul principal era 15, l-a atins și ulterior 11. Acum îți arată că piața nu e atât de exuberantă cât ai crede când Sofiu se tranzacționează așa. Acum am vândut o parte din Sofia aici, aș mai vrea să recuperez? Absolut da, cred că ăsta va performa bine ulterior. Aș vrea 10,57 și sub 10 înapoi, dacă s-ar duce. Și ar putea să fac o manevră de genul ăsta. Aceste neobanks sunt interesante play-uri, dar au tot performat, adică a tot performat. Pe ăsta l-am luat la 9, s-a dus la 32, am vândut o parte, mi-am scos din investiție și un pic de profit și restul las mai departe. Vedem dacă mai reacumulez aici din el sau nu. Pe Sofi. Da, asta îți de shortat, dacă vrei să shortezi ceva. Restul nu m-aș apuca atât de tare, nici Tesla, v-am zis, nu m-aș apuca să shortez. Da, hai să vedem aici cât a trecut, o oră 27 de minute. Mai aveți subiecte despre care vreți să vorbim, în afară de piețele financiare? O oră și ceva au trecut un pic, nici nu cred că se cunoaște că pot aceste gutiere, poate foarte puțin. Toți ăștia cu gap la dinți zic același lucru despre ei, că lor le place gap-ul, se încurajează singuri și după ce își rezolvă gap-ul se întreabă cum au putut trăi cu acel gap. Nu am problema asta și nu o să-mi închid gap-ul, ți-am zis mai devreme, ai nevoie de 2 patenți, să-i pui aici, să-i îndrepți. Cu patentul poate reușim, în rest nu prea. Bun. Cristian Sima a zis că vede Google ca fiind câștigătorul războiului AI. Tu pe cine vezi? Google are șanse mari, dar nu știu dacă Google, ai văzut, uite, știrea pe care am și vorbit eu, dacă am vorbit data trecută, țineți minte, v-am făcut și short cu ea. Dinainte știam informația, l-am sunat pe Elon și mi-a zis, băi, vorbește despre centrele de date în spațiu. Da, uite, vorbim imediat despre Google, facem alfabet aici. Uite, alfabet. Momentan e deja câștigătorul, adică despre ce vorbim? Adică zicem că Google va fi câștigător când e deja, adică uite-te cum arată graficul. Se întoarce invers, înțelegi ce vreau să zic? E deja, adică e deja câștigătorul aici. Acum pe ce pariez pe termen mai lung, că Google da, e între ăia. Eu pariez pe Amazon și v-am zis de ce pariez pe Amazon. Aici pe termen mai lung. Și Amazon a făcut și el battle vina all-time high. Mamă, îl sparg Amazonul. Bun. Aici, măcar să-mi dea un pullback aici Amazonul. Pariez mai mult pe Amazon. Mi se pare că are niște investiții mult mai bune, axate, centrate, destul de bine față de Google care a tot pe aici pe acolo. Okay? Deci aș paria mai mult pe Amazon decât pe Google. Google deja a performat extraordinar. Ce faci? Cumperi Google aici? Adică cumperi Google aici? Ce n-ai, ești nebun la cap? Adică numai un nebun ar cumpăra Google aici. Nu zic că Cristi ar cumpăra Google aici, că nu cred că ar cumpăra Google aici. S-ar uita la graficul și zice, în niciun caz. Oricum el face opțiuni, nu e pe de-astea. Pe investiții neapărat face mai multe opțiuni. Dar uite cum arată graficul. Ce poți să pariezi aici? Îl cumperi Google-ul. Dacă l-ai, mai vinzi un pic, mai vinzi un pic, mai vinzi un pic, mai lași din el, desigur că nu știi. Așa vor arăta și criptomonede care vor să câștige jocul pe cripto. Așa vor arăta. Okay? Așa vor arăta. Când vor sparge anumite zone, așa. Încet. Vezi, de aici până aici au fost câți ani de zile? 2008-2014. 6 ani. 6 ani până când a ajuns aici. Okay? Așa, mai mic, mai ușor, mai și aici ăsta, na. Toată lumea zice că e bulă. Bă, aveți răbdare, bulă strigați de anul trecut. V-am zis, nu e bulă. O să vă zic eu când cred că e bula. Nu e momentan. Până S&P-ul atinge 8000, nu văd bula, v-am zis. Încetați cu bula. Am fost și la George Bogni și țineți minte. Zicea, bulă, vine bula. Nu cred, pentru că s-au făcut investițiile respective, în continuare companiile dau rezultate financiare foarte bune, nu poți vorbi de bulă acum. Poți vorbi de bulă, nu știu, într-un an, 2 și în momentul în care topul pe inteligență artificială inevitabil se va întâmpla în vreo 2-3 ani, cum v-am zis, pe partea de energie. Bun. Așteptăm zone de short pe Google. Nu aș shorta Google, adică de ce vrei să shortezi ceva care urcă parabolic? Nu, ai răbdare. Dacă vrei să shortezi Google, să-ți facă aici măcar un trend, ceva. Vrei ceva de genul ăsta, cum ai văzut la Microsoft ca să shortezi. Uite așa vrei. Microsoft. Vrei asta. Okay. Vrei asta, un dublu top de genul ăsta și shortezi de pe aici. Ok, shortezi în 495 din range-urile astea. Shortezi de aici. Dar aici nu știi tu unde-i top. Adică vrei un setup. Vrei un setup. N-ai un setup. Shortezi și de-aia urcă în continuare. Pentru că sunt mulți shorts. Mulți. Shortează mulți acum.
Bun. Crezi că după toată urcarea asta pe la 85-90 de cau să vină poate un Black Swan cauzat de hentavirus? Nu, v-am zis, nu cred că hentavirus este COVID. V-am făcut și short, nu cred. Acum că se va dovedi că greșesc, vom vedea, dar nu cred că e așa. Doar ce transmiterea acestui virus e mult mai grea decât la COVID. Că vei mai avea câteva cazuri, răzleți, ok, dar nu se va transforma în pandemie. Șanse mici, a zice 2-3% să transforme în pandemie, foarte mici. Poate noul coronavirus ar putea atrage, nu cred. Nu cred că asta ar fi. Nu cred că asta ar fi chestia pentru care Bitcoin s-ar tranzacționa acolo. Chestia pentru care Bitcoin s-ar tranzacționa la 40.000 ar fi să fie top pe bursă aici. Atunci da. Dacă e top pe bursă aici, S&P-ul îți ia minus 30% în următoarele luni, adio, îți dai seama, Bitcoin 40.000 sau poate face o surpriză, cum am mai făcut și în cazurile precedente și ține la 50.000, 60.000 din nou. Ceea ce pe asta și înclina. Pe o corecție mai mare a bursei vei avea un impact major în prima fază pe Bitcoin, apoi nu vei mai avea. Doar ce în continuare Bitcoin corectează înainte de cele mai multe ori. După cum ai văzut și acum, e un red flag că Bitcoin nu urcă astăzi când urcă piețele bursiere. Înseamnă că vine corecția pe piețele bursiere în următoarele zile. Da, vorbim imediat când. Bun. Întrebare bună. La ce preț te-ai gândit să acumulezi Ondo? Ce o să fac? Și o să fac update la portofoliu în următoarele zile pe Patreon. O să vând o mică parte din poziția de ETH, poate un pic cumulat cu BNB, poate cu Solana, rămâne de văzut. Și o să iau câteva criptomonede pe care le consider relevante și nu le am în portofoliu. Asta o să fac. Nu o să-mi dau poziția de cash de vreo 10-12% rămasă, că e puțină. Și o să mai vând cam prea mult ETH și am 40%. E un pic cam mult 40%, poate rămân cu 35, 36, 37%, rămâne de văzut și vând un pic din poziția respectivă și mai mut un pic în celelalte pe care vreau să le cumpăr. Și atunci o să fie mai ușor pentru poziția mea de cash, care e mică acum în portofoliu, având în vedere că am tot cumpărat pe durata acestor corecții. Bun. La începarea de BitGo, companie cu 471 de KBTC în custodie, proaspăt listate la bursă, cu Peter Thiel investor. Interesant. Ne uităm la BitGo. Cred că ăsta e, nu? S-a listat aici undeva în ianuarie, la început de an, și a avut o corecție normală pentru un IPO. 50%? Ia. 70%. Ok, 70%. Da, e interesant, arată bine. O să-mi o adaug și eu pe listă, imediat o adăugăm aici pe lista de acțiuni. O țin sub observație, dar arată bine la trend pentru o urcare. Zic imediat și unde, dar stai să mă uit aici, să o pun pe listă. BitGo. Mai aflu și de la voi acțiuni interesante și criptomonede. Acum criptomonede nu prea mai e ce, pentru că nu prea se listează criptomonede noi. Dar la acțiuni mai aflu, mai ales când fac mega market update-ul și toată lumea lasă cererile pe Patreon și vom face mâine din nou sau vineri cel târziu un mega market update cu cereri. Mai aflu destul de multe acțiuni interesante pe care mi le mai adaug și eu. Vă zic și eu, mai adăugați și voi și cele care îmi atrag atenția le adaug pe listă, cum ar fi BitGo. BitGo arată interesant aici. Are ceva volume, totuși micuțe, are o structură bună de bottom aici, mai ales dacă reia range-ul ăsta, asta e regiunea de breakout aici. Are într-un fel minim în urcare cu un fel de head and shoulders inversat. Bun. Ar putea relua din nou 18 la un moment dat, regiunea asta de aici. Acum vom vedea dacă, dar setup-ul e acolo. Da. Setup-ul e acolo. Acum, la nivel de cum tranzacționezi asta și cum investești în ceva de genul ăsta, nu poți investi în BitGo, similar cum ai investi în Microsoft, în Palantir sau... Nu poți, pentru că e ceva foarte nou. Și astea nu sunt volatile, cu încredere mai mică. Dar după cum arată momentan, ai avut un dip aici în 11, imediat au venit cumpărătorii. Arată bine pentru o continuare aici. Poate weekly e un pic extins, dar daily e destul de bun. Chiar că ți-a rejectat prima dată din 12. Arată ca un fel de SOFI. Când ți-a corectat și când a urcat prima dată și apoi ți-a corectat în range-ul ăsta. Hai să ne uităm la SOFI. Că toate au cam aceeași traiectorie. Dacă te uiți la SOFI la început, și ne uitam și de-aia am și intrat în SOFI, dacă ții minte. Aici, da, deci s-a conectat foarte agresiv și apoi ți-a început un trend de genul ăsta. Hai să-l, de fapt, lasă că-l facem așa. SOFI, da? Ți-a început un trend de genul ăsta. Bun, ți-a spart nivelul ăsta, s-a dus în 8, s-a dus în regiunea de 10. Asta ar fi pentru BitGo. Ți-a spart regiunea asta, s-a dus în range-urile superioare de aici, iar ți-a corectat un pic sub regiunea asta și apoi s-a dus în zona superioară și ți-a închis imediat
entry-ul de aici, de când s-a listat din 2021, ți l-a închis în 2025. Adică la vreo 4 ani distanță. La fel și BitGo. Acum BitGo destul de rapid face mutarea. Asta e problema cu BitGo aici. Deja s-a stat în 2026 și deja vrea să se întoarcă în range-ul ăsta. Dar și bursa e un pic extinsă față de SOFI, care a prins 2022-2025 o perioadă mai seacă pentru bursă, ok? Dar da, asta ar fi. Breakout peste regiunea asta, target aici și apoi probabil pullback înapoi la fel ca SOFI. De ce toate astea interesante de la IPO se tranzacționează? Și deoarece cam aceiași market makeri, da? Și asta probabil a tranzacționat cum se trebuie a tranzacționa SOFI. Da, interesant, ok. Iren și Ionic, da, am mai vorbit despre ele. Sunt pe lista mai extinsă și Iren și Ionic aici. Iren nu-mi place. Nu-mi place aici, deoarece are această structură de distribuție, cât de cât în range-ul ăsta, da? Acest Iren, cu un breakout la 31 sub range-ul ăsta. M-ar interesa dacă ar corecta 15-10. Ăsta ar fi un sweet spot. Okay? Nu știu dacă e 61.8, vom vedea imediat, ne uităm. Dar ăsta ar fi un sweet spot pentru o acumulare. Momentan înclin bearish un pic aici pentru asta. Nu full bearish, dar bearish. Dacă ne uităm un pic aici la Fibonacci, punem de aici, ok? Nu, ai 88.6 la aici, 61.8 deja ți l-a testat, dacă vedem. Deja ți-a testat 32 la 61.8 și ți-a respectat destul de bine. Ok, regiunea asta. Da, range-ul ăsta poate un pic mai sus, nu știu, 20 până în 10 ar fi relevant. Dacă îl mutăm un pic mai sus, un pic pe aici ar fi relevant. 78.6, 88.6 ar fi relevant, plus că aici niște seller, cu toate că au venit un pic buyery și ăsta e un mic red flag pentru Iren. E pe data processing services. Da, e interesant asta. Weekly-ul nu ți arată top. Daily-ul e cel mai problematic un pic aici, dar nu m-aș arunca pe Iren aici. Iar RSI-ul ți arde niște divergențe. Aici, mică în regiunea asta, destul de mică. Totuși, RSI-ul nu e chiar grozav aici pentru el. Bun, ce mai este? Iren și ce mai era? Și Ionic. Ionic l-am aici undeva. Da, uite-l. Ionic. Ok. Și ăsta la fel. Nu-s convins. Head and Shoulders. Nu-s convins de el, sincer. Adică nu m-aș arunca neapărat aici pe el. Sweet spot-ul e sub 19 până în regiunea de 6 aici. Totuși volumele sunt mai bune și RSI arată diferit. Ăsta ar putea face o surpriză spre all-time high în primă fază. Dacă aș zice cum se tranzacționează ăsta, un pic diferit de celălalt, probabil face ceva de genul ăsta. Okay. Dacă îți face un fake all-time high, al treilea, îți dăm divergențele aici. Da, cu 3 divergențe bearish. Bam. 3 divergențe bearish, ai deja una aici, asta ar fi a treia, 3 divergențe bearish. Am mai văzut cazuri de genul ăsta. Și spre asta înclin la Ionic. Încă un... Nu știu dacă duce neapărat 100, dar ar putea. Și apoi un pullback foarte agresiv după ce testează regiunea. Asta un pic mai bullish. Cred că măcar 78 va testa în prima fază. Mai bullish ăsta decât celălalt. Dar da, sunt pe lista mea ambele. BitGo are earnings astăzi. Nu știu dacă rămânem până la finalul bursei, ne uităm. Bun, despre ce vrem să mai discutăm? Micron, ne mai uităm la acțiuni și vom analiza imediat. Oamenii vor să shorteze toți care sunt în full breakout, dar n-aș face asta. Eu nu știu dacă neapărat o greșeală, dar nu e stilul meu și s-a dovedit că în momentul când retail-ul shortează ceva la breakout, de obicei se duce mult mai sus. De ce crezi că acțiunile merg mult mai sus? Că mulți shortează. Shortează ceva care arată bearish, mă. Nu shorta ceva care e la breakout. E mai ușor. Ok? E mai ușor. De randament mai bun. NIO. Da, îmi place NIO. Îmi place. NIO. Bun, NIO. Îmi place, da. E singura acțiune care e pe minus. Țineți minte. Dar îmi place. Are un setup bun. Îți respectă această linie de trend. Ai target 9, 14, 23. Cred că le va lovi. Îmi place. Sunt bullish. Bullish bias aici. Măcar până 9.61 unde am entry-ul aici. Pentru NIO. În sfârșit, cred că da. I-a luat ceva din 2020, trendline descendent până în 2025, 5 ani. Și acum în sfârșit îți faci o schimbare de trend. Da, nu e de colo aici. Îmi place cum arată, îmi place structura, îmi place bottom-ul ăsta și îmi place și range-ul ăsta de aici un pic mai sus. Cred că va merge mai sus plus volumele care în sfârșit revin pe NIO. NIO nu e rău, raportările financiare care au fost bune, le-am și discutat pentru el.
Când mai are ea? A avut deja sau urmează iar? Urmează. Pe data de 26 mai avem raportările financiare, dar ultimele pe care le-am discutat aici pe 26 martie au fost raportări bune, de asta ai avut și creșterea asta aici pe New plus volumele astea la earnings. Și cred că din nou vor da raportări financiare foarte bune. Deci da, cred că va veni în sfârșit aici. E unul de urmărit, long bias, ai 200 moving average-ul care în sfârșit îți vine undeva la 7-6. Asta e range-ul, 7-6, sparge 7-6, ăsta poate să intre în bull până în range-urile astea de aici, nu știu. Poate să tinc chiar 23 și facem bani și cu ăsta. Bun. Bun, mai departe. Bun, hai să vedem dacă mai aveți ceva de vorbit. Dacă nu putem vorbi de Trump și ne putem uita la mine tot în secțiunea de știri sau merge pe cripto aici, ambele le puteți folosi. Aici o să ne uităm la Trump. Dacă dăm un zoom in aici, hai să vedem, uite-l. Vezi, chinezii, aici, chinezoaicele cu batistele, da, și ăsta este Trump, se vede un pic mai blurred, un pic. Trump îl putem vedea aici, poate e prea zoomed in. Vreau să dau sonorul la minim. Da, și Elon e pe aici pe undeva, până toată delegația asta. Deci îl avem pe Trump aici, bam. Și avem toată delegația cu Elon în spate, uite-l aici, uite-l pe Elon în spate. Elon în spate, ca în Peaky Blinders, vine cu toată delegația și imediat o să vedem care e delegația. Okay. Da, uite-l pe Trump și Elon, uite-l aici, uite-l, vedeți, în spate, bam, în spatele lui, fix în spatele lui și Jensen, cred că trebuie să fie și el pe aici pe undeva. Where is Jensen? Nu știm. O să ne uităm la poze imediat oricum și o să vedem. Da. Deci se poate observa, nu e cu Xi Jinping, cred că ăsta, nu știu, un secretar de stat ceva, habar n-am, și cu toți ăștia de aici. Bun. Frumos, elegant. Bun, hai să intrăm pe X. Vedem acum niște poze. Ia să vedem. Trump C, dacă scriem aici, Trump C. Ne uităm și analizăm. Uite-l din nou, Trump aici. Același video se poate vedea. Mergem mai jos, Trump C. Ăsta e un meme cu Trump Xi Jinping. Și cu... Eu cred că ăsta e de la Microsoft, nu? Dacă țin eu bine minte. Tim Cook. He cooks, baby, he cooks. Aici, Trump, C, uite, dacă vreți puteți să pariați dacă Trump și C se vor pupa pe obraz. Aici nu cred că se vor pupa pe obraz, deci da. Bun, mai departe. Uite, apar și un search aici la Trump. Trump merge în China, pe cripto aici, alături de unul dintre cei mai puternici CEOs din lume. Președintele Donald Trump se deplasează în China pentru întâlnirea cu Xi Jinping, însoțit de o delegație corporativă de calibru istoric. Ia uitați-vă cine e aici. Deci Elon Musk, o să vedem imediat poze, Tesla și SpaceX CEO și mai are și altele, după cum știți. Jensen Huang, el de la Nvidia, Huang cumva se întoarce acasă, dacă e să o luăm așa. Tim Cook, He's Cooking, Team Apple, cum i-a zis Trump aici, deci de la Apple. Larry Fink de la Larry Fink, nu mai pot să zic corect, așa, de la BlackRock, îl știm pe Larry. Steven Schwarzman de la Blackstone, de la Real Estate, dacă nu știți ce este Blackstone. Kelly Ortberg de la Boeing, Brian Sykes de la Cargill, Fraser de la Citigroup, Larry Culp de la General Electric, David Solomon, Goldman Sachs, și Senhai Mahrota de la Micron, că vorbeați de Micron mai devreme, și Cristiano Ronaldo, Cristian Amon de la Qualcomm aici. De discuții avizează acorduri comerciale și tehnologie majore. Nu cred că vom vedea asta. Deja au venit știri și o să ne uităm imediat că nu se va discuta mare lucru. Tema centrală rămâne competiția SUA-China pentru AI. Chipurile, nu știm că chinezii importă foarte mult din Nvidia și importau foarte mult de la Nvidia și Trump le-a cam tăiat un pic gogoașa. Dar și alea care le importau erau plăci de mâna a doua. Că nu le dădea voie Trump să importe plăci de mâna a întâia ca să nu-i depășească inteligența artificială. Energie și lanțuri de aprovizionare. Acolo pot să văd ceva. Plus fentanil și alte chestii, războiul dintre Israel, Statele Unite, așa, poate vor discuta despre Taiwan, deoarece știm foarte bine, China are această afinitate pentru Taiwan și ar vrea poate să ia Taiwan. Există și pariul că Trump ar zice, da mă, noi luăm Venezuela, că a zis că Trump a zis că e al 51-lea stat, rușii iau o parte din Ucraina și tu poți să iei Taiwanul dacă vrei. Adică mulți zic că ar putea discuta și asta. Nu cred că se va discuta
în Taiwan, doar ce ai o agendă de discuție. Nu poți să discuți orice. Adică te duci și duce Trump acolo, hai discutăm despre X, nu. Cu chinezii nu merge. Adică cu ei trebuie să ai exact discuția, exact ce se face, exact ce deal-uri se vor ajunge, se întâlnesc dinainte delegațiile, negociază și de-abia apoi se întâlnește și Trump cu Xi Jinping mâine, ok? O să fac și un short dacă e ceva interesant de acolo. Desigur, urmăriți-mă și pe ex Daniel Niță, Real Daniel Niță de la Real Madrid. Bun. Întâlnirea Trump Xi devine mai mult decât un summit diplomatic, este o negociere economică directă între cele mai mari puteri și cele mai influente companii globale. Da. Aici, hai să ne mai mergem pe cripto aici, deoarece cred că am mai văzut eu o știre de la ei. Puteți da follow acestei pagini, știri și analize în timp real. Aici, uite, așteptările pentru summitul Trump-Xi scad înaintea întâlnirii de la Beijing. Opa! Întâlnirea dintre Trump și Xi Jinping este acum văzută ca un summit limitat, cu impact redus axat mai mult pe stabilitate decât pe acorduri majore. Temele principale rămân comerțul, Iranul, fentanilul, însă analiștii spun că SUA are puține pârghii de negociere. Exact, deci cu China nu prea poți, iar Beijingul nu oferă concesii clare. Și se așteaptă extinderea armistițiilor comerciale existente, cooperarea limitată pentru anumite sectoare, evitarea unor noi escalade între SUA și China. E foarte posibil să vedem cumva scăderea acestor tarife. E posibil ca asta să rezulte scăderea tarifelor sau o cooperare mai bună între China și Statele Unite, pe care Trump o va reliefa. Ceva deal-uri ar putea veni pe partea de rare earths. Dacă Trump zice, ok, ești ceva, îți dăm tarife mai puține, îți vinzi anumite produse mai liber în Statele Unite, care oricum ajută economia Statelor Unite, am mai vorbit despre asta. Iar noi așa, iar la rândul tău ne dai acele pământuri rare, acele minerale rare de care are nevoie mai ales Elon Musk. Dacă de-aia se duce acolo. Plus poate le mai dă niște chipuri de la Nvidia și astea pot fi negocierile între cele două state în momentul de față. La nivel de război, probabil Trump îi va spune că nu va mai dura mult și vor încheia o pace acolo. Probabil asta îi va spune lui Xi, că nu va mai dura mult războiul cu Iranul, cum ne spune și nouă, nu? De la o zi la alta, vine deal-ul, așa probabil o să-i spună. Poate vor discuta și despre Ucraina și Rusia, deoarece China e un susținător al războiului respectiv prin arme, e susținător și al Iranului, după cum știm, da? Cu toate că chinezii că nu le-a mai dat arme în ultima perioadă și poate, cine știe, ajungem la o discuție în care hai să încheiem războiul din Ucraina, cum vă ziceam eu de ceva timp, hai să încheiem războiul din Ucraina și Rusia, hai să încheiem și războiul din Iran și Israel și Statele Unite și atunci să avem o pace mai extinsă. E posibil să fie o discuție pe partea asta acolo, între cei doi și cred că se poate întâmpla. Acum, un deal mai major, nu cred că vor ajunge la acest summit, după cum se poate vedea, pare că cu toate că a dus Trump toți CEOs, i-a luat pe toți. Dacă se întâmplă ceva, nu mai are SUA CEO. Deci dacă se întâmplă ceva, nu mai are nimeni, nicio companie, niciun CEO. Apropo, dintre toți, doar Elon și Jensen au fost lângă Donald Trump și imediat poate ne uităm la poze aici. În locul unui mare curs, summitul pare că se transformă într-un exercițiu de gestionare a tensiunilor. Da, așa pare, dar nu cred că va fi doar atât. Cred că vor veni cu niște știri, mai ales Trump va zice partea lui. Zice, am făcut cel mai tare deal din istorie, wow, le-am luat, minerale, sunt convins că așa, zice, deoarece, bă, chinezii oricum, să uite ei la știri, ce poate să zică? Zic eu că iau lui Xi Jinping tot ce vreau eu, dacă vreau să zic. Okay? Nu cred că o să o lăpărească cineva pe Trump aici să zică ce vrea el, nu? Nici Xi Jinping pe care îl vedem aici. Desigur, cele două țări și cele două nații gândesc total diferit în ceea ce înseamnă politică externă, dezvoltare și multe alte lucruri. Chinezii gândesc pe 100.000 de ani, în timp ce americanul gândește pe acum să o facem, ce ne interesează să peste 100 de ani? Bă, noi să facem acum, luăm Venezuela acum, îl facem al 51-lea stat, luăm ăla, luăm aia, luăm Iranul, luăm petrol, luăm aia așa, chinezul e mai pe termen lung, de asta atacul asupra Taiwanului probabil nu o să se întâmple prea curând pentru chinezi, deoarece nu-și permit în momentul de față așa ceva. Okay? Poate în viitor, cine știe, poate chiar ei vor veni de bunăvoie, dar nu cred, pentru că ai semiconductorii care sunt acolo și Statele Unite nu va lăsa Taiwanul din mână, în niciun caz. Bun. Dar economia celor două state e foarte interconectată. Cele mai mari economii din lume. China și Statele Unite. Singurele două țări care au capitalizare mai mare a GDP-ului decât Nvidia. Astea două.
Îți dai seama, eu dacă aș fi Jensen și m-aș duce. Felicitări, domnule C. Țara dumneavoastră este una extraordinară, printre singurele 2 țări, noi și cu Statele Unite, care aveți GDP-ul mare, putem face colaborări, bla bla blauri, bla bla blauri. Okay. Bun, nu știu dacă Jensen va ajunge să vorbească cu C, improbabil. Improbabil, C nu vorbește cu multe persoane. Din nou că ajunge aici, Trump merge în China, se poate vedea. Și ce vă ziceam eu, uite, Google discută cu SpaceX pentru lansarea unor centre de date orbitale, băi, nici n-a trecut mult de la ultima discuție, s-a întâmplat. Aici alungerea încă speculativă a devenit o parte importantă din prezentarea SpaceX către investitori înainte de istorii publice planificate pentru această vară și vă ziceam exact, asta e planul lui Elon. Să dea așa un preview înainte, niște știri de genul ăsta, că domnule, cu Google, gata, SpaceX, ducem un centru de baze de date pentru inteligență artificială, punem pe orbită poți să construiești cât vrei tu, energie, o putem lua mai aproape de la soare, poate facem și un Dyson la un moment dat. Și după ce se listează SpaceX-ul, să-ți dea și un preview, bă, cât de tare ar fi. Să vezi cum pleacă racheta cu centru de baze de date, toată lumea să facă live și să vezi cum se duce și ți-l pune în spațiu. Și atunci îți dai seama ce se va întâmpla. Uite-l pe Trump aici. Let's make America great again. Trump rusofil. Așa ar suna. Bun, mergem mai departe. Vedem aici. Bun. Unde e, mă? O poză cu el în toți. Zic, nu vedem Trump. Bun, Trump, Elon, Dacă scriem așa, vedem ceva sau nu există? Uite că există. Uite. Îl avem aici pe Rubio, care unii zic că a venit îmbrăcat în Air Force One în ăla, nu plover, ce avea, mă? Hanoraku și tot outfit-ul pe care îl purta Maduro. Ci că mai mulți au venit în hanoraku respectiv. Îți dați seama, mind games, jocuri de creier aici pe care îl duce Statele Unite. Îți dai seama că nu poate să vină îmbrăcați așa la o discuție cu chinezii, dar cumva niște jocuri pe care știi cine le mai făcea înainte? Rușii le făceau înainte. Da, rușii le făceau. Rușii mai făceau jocurile astea. Ați văzut că mai veneau cu, nu știu, un tricou cu URSS sau alte chestii de aici. Da, îl vedem pe Rubio, îl vedem pe Jensen aici, CEO de la Nvidia, îl vedem pe Elon și îl vedem pe fisul lui Trump aici, Eric, nu? Elie. El care are ULFI-ul. Ia uitați-vă pe grafic cum arată ULFI-ul. Deci uite aici pe cei mai mari. Apropo, voi ați văzut ce a scris Elon Musk pe Twitter? Aici. Nu știu dacă neapărat împărtășesc. Nu împărtășesc atât de tare această... Dar hai să ne uităm ce a scris aici Elon pe Twitter. Aia cu bitches. Ați văzut-o? Imediat. Unde era? Ce-i place lui Elon Musk? Cel mai bogat om de pe planetă. Hai să vedem dacă îl găsesc asta aici. Unde e, mă? Nu, uite, na. Bitches, money, no taxes și party. Deci asta aici a zis. Don't cut your balls off, guys, really. Deci asta a zis Elon Musk și asta vrem de la viață, dar ea are și probabil 15 copii. Acum, nu știu că no taxes, dar Elon a plătit cele mai multe taxe. Aici, nu știu cum no taxes Elon, pentru că, na, money, da, ai, probabil și bitches ai, pentru că, na, trebuie doar să ridici mâna și vin toate. Și party, nu știu, nu cred că te-am văzut eu în mari party, dar, uite, a făcut 310.000 de like-uri și 50.000 de views. 50 de milioane de views acest post al lui Elonaș. Pe această temă, wow, a văzut-o pe aia cu extraterestri, că au declasificat, au clasificat niște... imagini din neant cu niște UFOs, obiecte neidentificate, ne-au arătat așa un preview că era acolo un pătrățel și se mișca sau o steluță se mișca în stânga-dreapta și ăia nu știau ce-i cu steluța. Aoleu, ce s-a întâmplat? Vin extraterestri peste noi. Și uite că Trump a declasificat. Păi le-a declasificat, dar nu e nimic nou. Adică erau chestii care se știau în mare parte, plus mai ți distrage atenția de la alte chestii pe care le mai fac ei. Extraterestri există, v-am mai explicat probabilitatea. E una extrem de mare, numai că nu o să ajungem noi să le întâlnim cu ei cel mai probabil și dacă sunt ei aici,
Adică dacă ei au bătut fizica noastră, asta de baltă, că e o fizică de baltă pe care o avem, e bună și aia, dai de baltă, dacă au bătut legile fizicii pe care le avem noi aici, îți dai seama că nu știi că sunt aici, nu? Pentru că ăia sunt alte tipuri de ființe, alte tipuri de creaturi pe care, nu știi tu, nu poți să le vezi sau să le simți sau să le... Nu poți în niciun caz, ok? Dacă au ajuns până aici. Să vină pe planeta Pământ de la nu știu ce distanță, că distanțele sunt mari, v-am mai explicat. La probabilitatea e mare să fie extraterestri, dar unul la mână nu cred că ne-ar băga în seamă că o civilizație extraterestră care ajunge până aici ar fi de 1000 de ori mai avansată decât noi și ne-ar privi ca niște furnici. Tu nu ai vorbit cu furnicile, nu? Presupun. Că zici, băi, ia uite o furnică, te uiți la ea și zici, băi, e tare, hai să o studiem, sau te duci și o calci, nu? Zici, o furnică. Gata, hai să mai călcăm încă o furnică. Deci cam asta cu extraterestri, lăsăm prostiile astea că au declasificat ăștia OZN-uri și... nu cred că e ceva, dacă ar fi avut ceva real, n-ar fi declasificat așa ceva. Că or să anunțe poate la un moment dat că există ființe undeva, da, se poate, se prea poate, da. Trebuie să ajungem noi pe scara 1 Kardashev, v-am mai vorbit despre asta ca să putem avea o șansă să ne bage ea în seamă vreodată. Bun, am făcut și o glumă. Am zis, băi, în sfârșit acum că Trump a declasificat partea cu extraterestri, pot să vă spun la un moment dat când se vor concretiza lucrurile de unde vin eu cu adevărat. Bun, mai departe. În sfârșit pot să vă spun. Bun, hai să că mai e ceva aici relevant. Nu știu dacă... uite, eu pot să făcute cu AI. Că era Trump aici. Dar nu vedem. Alte poze nu prea sunt așa. Multe, uite aici. Da. Ceva poze, bam, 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 bam. Asta am văzut-o deja. Și asta. Uite, cred că ăștia vor să stea acolo, nu? Îți dai seama, partidul chinezesc, partidul comunist chinezesc, așa era și România pe vremuri. Se făcea, cum se numeau? Pionieri sau habar n-am cum se numeau în România, nu mai țin minte exact. Dar tot așa, erau puși de genul ăsta. Aia din Coreea de Nord mai și plâng. Deci din Coreea de Nord mai și plâng. Aici apare că nu prea. Nu i-a pus Xi Jinping să plângă momentan. Bun, altceva nu știu dacă mai uite, niște meme-uri aici. Da, vezi, uite. Se presupune, acum nu știm exact, că avea acest hanoracă exact ca lui Maduro, Rubio, care mulți zic că ar fi nou președinte al Venezuelei dacă devine al 51-lea stat. Pentru că el știe și spaniol, nu? Marco Rubio. Yeah. Elon Musk in China with President Trump. Uite aici. Uite la aici pe Elon. Așteaptă să vină mașina blindată în 10.000 de unități. Că asta, dacă moare unul dintre ăștia începe al 15-lea război mondial. Dacă moare pe teritoriul chinez. Altceva nu cred aici, tot chestii cu AI, nu vedem nimic, cam asta. Deci astea sunt așteptările, a zice. Cred că vom vedea ceva în legătură cu o cooperare mai bună între Statele Unite și China, cred că asta vom vedea destul de clar. Cred că vom vedea poate un deal în ceea ce privește Rare Earths cu Trump, ca să vină și el cu ceva. Și China, trebuie să înțelegeți, de la summit-uri de genul ăsta, și China și Statele Unite trebuie să primească ceva. Doar ce și chinezul trebuie să ducă înapoi la populație să-i zică, uite, am făcut asta. Și Trump trebuie să întoarcă înapoi și zice, uite, din această discuție, ne-au dat aia niște minerale, abar n-am. Și toți ăștia CEOs nu s-au dus degeaba, trebuie să ia și ei niște chestii. Și asta se va întâmpla. Dar nu cred că vei ajunge, nu știu, să se termină un război sau altul după acest summit. Asta e mai improbabil, cu toate că cred că se va discuta cât de cât. Mă puteți urmări și pe X, Real Daniel Niță, mă puteți găsi aici, Real Daniel Niță, postez fel de chestii, cum ar fi Eurovizionul de anul ăsta. În sfârșit avem și noi o melodie bună, știți că sunt fan Eurovision, nu știu cum, dar am ajuns de mulți ani de zile. Cred că se va califica Alexandra Capitănescu, are o voce incredibilă, cea mai bună din zona asta, din tot concursul, la asta mă referam, multă baftă, deoarece chiar e o melodie bună față de ce am avut în ultimii ani, n-am mai participat de mult noi la Eurovision. Așa, dar cred că se va califica mâine finala, nu azi, cred că se va califica în finală, dar nu cred că va câștiga, ci probabil locurile 5-8, mai aproape de 8 cel mai probabil, cred că Finlanda are șanse mai. Finlanda sau băiatul ăla cu Ferto. Bun, am zis Big Week aici, am postat niște short-uri, le puteți găsi, pulsul pieței dacă nu l-ați citit. Bam!
Vă rog să-l citiți dacă vă plac chestiile financiare, deoarece stau ore ca să-l fac. Îl puteți găsi aici pe danielniță.ro. Uite cât e, într-un mod profesionist, făcut ca lumea. Îl puteți vedea, citi, reciti. Puteți vedea și cum arată cel Pro. Imediat vă pun aici pe chat, 2 secunde. Îl puteți vedea cum arată versiunea Pro, gratis, cea de pe 4 mai, dacă nu mă înșel eu. Da, cea după 4 mai. Trebuie doar să dați follow paginii din Patreon. Imediat vă pun aici, dați follow paginii din Patreon și o puteți vedea gratuit versiunea Pro din 4 mai. Bun, ce mai e aici relevant? Ok, deci făceam de pulsul pieței, puteți găsi această variantă aici. Am fost în Spania, după cum vedeți aici. Eram la catedrală în spate și ziceam că vine pulsul pieței. Am fost în Barcelona. Îmi place, nu pot să zic Barcelona. Un singur lucru nu-mi place în Barcelona, metrou, băi. Deci am plecat de la meciul a fost mișto. Am fost invitat de cei de la White Beat la meciul respectiv. A avut o întreagă zonă pentru cei care fac creație de content, așa. Și meciul a fost mișto. Diferența mare între Barcelona și ce se întâmplă la noi aici în România e o diferență foarte mare. Pare că ea, nu știu, chiar au învățat să dea pase. Asta zic, băi, acum știu să dea pase. Și Naționalul României te uiți și nu poți să dea o pasă. Ea nu au făcut aceeași școală de pase sau? Adică cum? Nu poți să dea o pasă, ea dădeau pase din orice poziții. Clar că nivelul e altul, îți dai seama. Uitându-mă la fotbal de pe la, nu știu, 4 ani, 5 ani, habar n-am, înțeleg fenomenul cât de bine. După ce am plecat, am rămas blocat în metrou vreo 25 de minute. Deci 25 de minute era full tot, așa stăteam 25 de minute, n-am putut ieși din metrou. Nu asta a fost problema mare care m-a șocat pe mine în Barcelona, e faptul că nu puteai să intri la metrou cu pay contactless. Băi, incredibil, zic, băi, ăștia în ce epoca au rămas la nivel de infrastructură. Până și în București. Mă duc, am fost în București recent și am mers la metrou. Da, am mers la metrou. Pentru că când e mai aglomerat, mă descurc mai bine cu metrou în București. M-am dus la metrou, bam, în București, am pus cardul, mi-a luat banii, papa, la revedere, am intrat. Băi, în Barcelona nu poți. Trebuie să te duci să iei pe vechi. Trebuie să te duci pe vechi, să te duci, să iei un bilet să te duci. Apropo, era stricat și ăla de bilete. Mi-au luat 11 euro, când m-am dus să intru, era 0 pe alea, până la urmă ne-au dat drumul la toți, că să blocaseră tot sistemul la ea acolo, habar. Deci da, asta, dar Barcelona, overall, e frumos, îmi place, tapas și sangria, patatas bravas, pedron, astea sunt fan, deci Barcelona, da, uite. Și am primit și tricou aici, îl vedeți și în spate cu Barcelona, cu numele meu aici cu 23, am zis că se termină 3-1, s-a terminat 2-0, am și pus, dacă intrați la mine pe Instagram, am prins golul, exact, ăla primul, da? Deci l-am prins pe video, intrați la mine pe Instagram, Real Daniel Niță pe Instagram și aveți acolo, puteți să-l vedeți. Bun, ce mai e pe aici? Am zis că cartofii au performat mai bine ca criptomonedele. Ați văzut, a declasificat Trump. Intrăm imediat și pe analize. Mergem pe danielniță.ro. Live-ul abia la început, 2 ore, ne-am încălzit foarte bine. Și am zis-o și pe asta. Democrația în România e doar pe hârtie. Faptul că Nicu Șortan nu ia în calcul consultarea și Partidului Aur pentru prim-ministru este o problemă, da. Înainte să începeți cu atacurile de nu aș vota personal cu Aur. Bă, eu nu aș vota. Cine votează, bravo lor. N-am o problemă, ok? Dar ultimul sondaj, Aur are între 35 și 40%. Asta e pe sondaj. Încrederea de vot dacă alegerile parlamentare vor fi mâine. Da. Fie că vă place, fie că nu. Asta înseamnă că o bună parte din români susține acest partid din motivele lor. Habar n-am. Asta e realitatea pe care încercăm să o băgăm sub preș, pentru că până acum a mers bine, nu? Data trecută a mers foarte bine cu preșul. A mers bine de rău. România nu se va face bine până când frustrarea românului nu se va concretiza. Absolut. Sunt absolut convins. Până când o frustrare nu se va concretiza într-un fel sau altul, nu vom ieși nicăieri. Frustrarea că votul a fost anulat, frustrarea că din aceeași clasă politică coruptă e la butoane, frustrarea că avem cea mai mare inflație din UE și se vede cea mai mare taxe pe totale și hoții scapă și trăiesc bine. Mersi pe insule cu milioane de euro, adică fac lucrurile și banii nu se iau. Sunt personal dezamăgit de Nicu Șordan în acest caz, în felul în care vede și ce să lucrurile, crede că a stupat groapa prin izolarea suveraniștilor, dar efectul este absolut invers. Populația devine și mai dezbinată și nu ne mai facem bine până când nu vine
Colapsul ca în criptomonede. Bun, și o să ne facem bine. Colapsul vine și apoi trece, da? Durează o perioadă lungă după colaps. Bun, hai să mergem pe danielniță.ro. Vă pun aici danielniță.ro pe chat. Rapid. Bam. Vi l-am pus pe chat. Dacă încă sunteți aici, apăsați butonul de like dacă n-ați făcut asta deja și imediat mergem aici și apăsăm dashboard. Apăsăm dashboard și hai să vedem. Hai să vedem ce se întâmplă astăzi. Deci pe dashboard-ul ăsta e unul foarte compact, foarte bun. Găsiți cam toate informațiile. Vom mai adăuga chestii pe el. Total market cap-ul minus 1,3 astăzi, un pic în corecție, în timp ce volumele urcă. Ieri ne-am uitat pe Patreon tot de la fel la un market update. Erau volumele în scădere și prețul în scădere. Astăzi pare că există un pic de interes aici pe volume, pe această corecție și mai dat intrăm și pe grafice. E un mic red flag. Altcoin market cap-ul 0,79 stă mai bine decât total market cap-ul, deci stau mai bine altcoin-urile. Și vă ziceam că asta se va întâmpla când dominanța va atinge 61% și Bitcoin va începe corecția, altcoin-urile vor sta mai bine, ceea ce se întâmplă. Dominanța ETH pe verde, după cum se poate observa aici, Bitcoin 79.449 sub 80.000, a închis prima candelă din ianuarie peste 80.000. Sperăm să o menținem și săptămâna asta, discutăm imediat. Ethereum 2252, atât timp cât 2200 e suport la micro. E bine, 666 de persoane pe live. Hai să fim 667, că nu e un lucru bun să fim 666. BNB-ul 669, bine, are o perioadă bună BNB-ul aici, probabil ceva se coace acolo în laboratoarele Binance. Solana 90, putem să vedem că din nou reacția pentru Solana e mai slabă, după cum vă ziceam, minus 4 versus minus 1 la Ethereum și asta probabil va continua aici între Solana și ETH. Iar Hyperliquid în sfârșit corectează. Hai mai jos, că aș vrea să cumpăr, dar nu la prețurile alea, aș vrea mai jos. Iar Cardano corectează și ea aici. Bun, la nivel de performanțe, hai să vedem aici ce performează, nimic super relevant, păcănelele astea după cum se poate observa, în continuare în zona neutră. În continuare în zona neutră aici, aproximez în continuare că vom intra în zona de hype, dar pare că mai durează. Altcoin season în niciun caz, suntem la 39 din 100, slab, în continuare speranțele pentru un altcoin season sunt mici momentan. S&P-ul pe de altă parte, 7454 all-time high și bem și niște apă. Uite, mă întreabă cineva ceva interesant, facem o paralelă. Cum a fost atmosfera din tribune? Mulți prieteni care am fost acolo au rămas dezamăgiți de atmosfera din tribune. Și pot să înțeleg de ce. Ei nu se așteptau, ăștia sunt mai civilizați, da? Spanioli, adică nu sunt ultrași, plus că Barcelona, eu nu sunt mega fan Barcelona, să înțeleagă, sunt mega fan Liverpool. O să ajung și la Liverpool la un moment dat, momentan mă duc tot în Anglia, în Londra, vin săptămâna viitoare, o să dau și tweet, dacă sunteți în Londra, facem un meetup, rămâne de văzut unde. Dau eu de băut, nu e problemă, mai ales pe bear market, clar, dau eu de băut și de mâncat, ne vedem pe unde ne sincronizăm, dar o să anunț mai din timp, ok, întâlnirea cu cei din Londra, care va fi gratuit, cine vrea să ajunge, o să vedem într-o locație unde se poate și când se poate întâmpla, dar merg cu cei de la BingX la Tottenham Chelsea, un meci important, deoarece Tottenham joacă la retrogradare. Cine știe, poate mă întâlnesc cu Drăgușin, ar fi bine, pentru că în continuare este la Tottenham. Dar da, bun, ziceam de Barcelona. Nu sunt mare fan Barcelona, sunt fan mai mare Liverpool, dar atmosfera din tribune nu a fost poate la așteptarea unora, adică să ai, nu știu, ultrași, nu există ultrași atât de mari la Barcelona. Ei au public generalist, ok, inclusiv publicul din Spania pe care l-au cât de cât generalist. Că dacă era România și câștiga FCSB sau Rapid sau Dinamo titlul, păi mamă, era nebunie totală. A fost și la ei după, am mai dat cu petarde, am mai dat cu astea, am prins și când a trecut a doua zi cu autocarul prin oraș, dar n-a fost nimic de super mega wow. Adică nu e nimic mega wow cum te-ai aștepta când ia cineva titlul. Asta e una, că ei n-au ultra și au public generalist, da? Dar nici nu țin prea mult cu Barcelona, că așa. La Liverpool e mai bine la Liverpool decât la Barça. Așa. Și au toată peluza aia cu Never Walk Alone, la ei se mișcă mai bine. Așa, asta una. Doi, ei sunt obișnuiți cu performanțele, adică sunt obișnuiți cu performanțele. Deja știau oricum că iau titlul, au performanțe non-stop, deci publicul e deja obișnuit, nu mai e wow. Dacă ar lua Rapidul titlul acum, îți dai seama, s-ar bloca jumătate din București, o mai lua de 30 de ani, nu? Adică înțelegi, dar nu le ia nici anul ăsta.
Iar sunt bottlers. Vedem, uite, când o să ia Arsenal titlul, o să vedeți ce nebunie o să fie după ce ia Arsenal titlul. Și-l ia, din punctul meu de vedere. Ok? Dar asta e diferența. Bun. 2 secunde că sună ceva la ușă. O fi Ana. Gata. Am scăpat. Am trimis. Martorii lui Anaf erau la ușă. Bun. Mai departe. Deci asta. Mulți au fost dezamăgiți din punctul meu de vedere. Eu știam, adică aveam așteptările că așa va fi. Adică n-a fost un mare, să zicem, a avut și show după, dar n-a fost un mare sărbătoare. N-a fost cum te-ai aștepta să fie. Bun, mergem mai departe și ne întoarcem. O întrebare bună, uite, ai întrebare bună, o răspund la ea. Bun. Continuăm, da? Deci avem S&P-ul la all-time high, 7456, Nasdaq cu 29.418, aproape 30.000 pentru Nasdaq. Indicele BET până și el urcă la 30.000, în timp ce Dow Jones-ul e cam așa singurul, industria e suferință momentan aici. Volatilitatea în continuare, vă făceam un update că aș paria că urcă săptămâna asta și în continuare cred că vei avea un spike. Când? Mâine, poimâine e posibil aici. Deci îți arată deja cripto slăbiciune și asta ar putea să-ți arate că și bursa în următoarele zile va corecta. Mai ales că S&P-ul se îndreaptă spre 7500. Aia e nivelul de rezistență, vi l-am reliefat și în update-ul de luni. Ok. Bun. Mergem mai departe. Aurul 4687 aici pentru aur. Aurul în continuare cât de cât short bias rămân pe el, dar mai mult pe argint care a urcat un pic mai mult. La petrol ne uităm, eu să iau la 101, tot 110-115, din nou puteai shorta de 5 ori zona de 110 pentru Brent, ceea ce din nou de rezultate foarte bune. Bun, deci asta așa arată momentan bursa. Dacă mergem aici să intrăm individual pe fiecare, și pe cripto și pe acțiuni. Inflația 3,8% în urcare. Acum, îți dai seama, urcă și corul la 2,8 aici de la ultima citire, cred că era la 2,6, iar ăsta era la 3,3. Deci din nou urcare aici, pentru că în continuare prețul la combustibil este ridicat aici. Deci inflația în urcare și asta nu e bine pentru Fed. Doar ce ai șomajul care e în scădere de la 4,4 la 4,3, ai non-farm payrolls care ți-a adăugat data trecută 178.000 și acum 115.000, adică îți bubuie economia, ai inflația care urcă, cum poți să tai dobânda? Adică vine ăsta Kevin Warsh acum pe 17, o să avem prima ședință cu Kevin Warsh 17 iunie, apropo, iunie, numai iunie, da? Nu faceți confuzie, nu are cum să taie, nu are cum, adică cu asta rămâne la același nivel, adică nu prea ai cum să tai aici în niciun caz. Până când Trump nu încheie conflictul și dă o încredere șefului Fed că va încheia conflictul, nu are nicio șansă să taie și vom rămâne așa. Dar poate mai bine să nu taie momentan, păi hai să o mai lălăim așa un pic, că pare că bursei îi place asta. Suntem în grid pe acțiuni, ceea ce în cripto n-am mai văzut de o lungă perioadă de timp. Aici suntem în grid pe acțiuni încă o dată, am atins un maxim la 70 pe 21. Aprilie montan 67, pare că îl bubuim pe ăsta curând la nivel de acțiuni și S&P-ul deja e extins, da? 7500 rezistență, cred că de acolo va da înapoi. Asta e poza și pe acțiunea astăzi. Mergem individual pe criptomonede, danielniță.ro, intrați aici. Deoarece aveți acest dashboard sublim în care cam tot ce aveți nevoie aveți aici. Bun, hai să vedem pe criptomonede pe 24 de ore. Avem Injective-ul care stă bine la 9,81. Injective nu e rău pe utility, nu e rău. Chiar dacă eu am un portofoliu Injective, am un portofoliu de risc, a fost în bază o perioadă de timp, am vândut din el, mai țineți minte, în zonele de, nu știu, 40-50 de dolari. Momentan mențin poziția, n-am mai adăugat la el. Avem BNB-ul care stă bine și asta e interesant. Avem Doge aici care urcă, pare că găsești un suport la 10 cenți. Pe de altă parte Solana, asta va continua la Solana o lungă perioadă de timp. Okay? Scoteți-vă din cap că Solana va mai avea performanțe mari pe termen scurt. Median, nu cred. Pe termen lung, da. Dar pe termen scurt, nu. Sub 50, dacă se duce, oportunitate. Până atunci, Ton a dat ceva bine zilele astea. A dat ceva pampuri zilele astea, nu poți să fii
prea așa și feciul că zicea cineva de 21 de cenți. O să ne uităm la feci pe grafic pentru că avem acel super chat. Dacă aveți super chat-uri acum, pentru că o să le iau la rând imediat, suntem live de 2 ore 16 minute încălzirea. Bun, pe 7 zile putem să vedem că Pengu are injectat zona de 1 cent și revine sub 1 cent aici un pic, dar a performat bine în ultima lună, dacă ne uităm pe 30. Suiu, vă ziceam că testează 200 moving average, Suiu revine și asta cred că o să aibă o relevanță bună și în continuare țin în portofoliu. Pe plus, pe el 0,7 am prețul mediu. Aici pe Sui, dacă se duce la 0,5-0,6 mai adaug, dacă nu, am Sui, am destul, dacă se duce la 10-20 de dolari să se simtă binișor, cât de cât. BNB-ul stă bine pe 7 zile, îi se întâmplă ceva acolo, cred că vine vreo știre, e foarte posibil Binance să-și ia mica, da, probabil să mai dureze un pic, probabil în Grecia, după cum vă ziceam, că în România de ce și-ar lua. Arbitrum, în bine, peste 10 cenți ăsta cred că va merge spre 20 de cenți ușor, deoarece pe orice corecție stă bine. Ok, stă destul de bine, arbitru. Bun, ce mai vedem? TIA, care și revine un pic, cred că și asta va merge spre $1 mai devreme sau mai târziu, poate chiar peste $1, deoarece nu prea are rezistențe în range-urile astea de aici și nici selleri, că a vândut cine a mai vrut. Mai am TIA, da, cea acumulată, vedem dacă urcă pe la $2, pe unde am average-ul, până în zona aia, posibil să mai reduc din poziția de TIA, da, o să țin în continuare o mică poziție aici. Renderul corectează, cu toate că utility e destul de bun în render, sub 1 ar fi o regiune de acumulare. Fetch-ul, 10-20 de cenți nu mi se pare rău, dar nu știu dacă mi-aș pune toți banii pe Fetch, adică după fail-ul pe care l-a avut Fetch cu merge-ul, nu știu, ceva acolo a lăsat un gust amar pentru mine personal. Și link-ul peste 10, dacă ar ține 10 weekly ar fi extraordinar, din nou Venice token ăsta aici pompat și că Hyperliquid pe roșu în timp ce BNB pe verde, interesant. Dar aș vrea să ne dețin pe amândouă, asta e clar. Hyperliquid n-am momentan, dar o să am. 30 de zile, dacă ne uităm aici, Pengu, Ondo, din nou foarte bine, 38 de cenți pentru Ondo, hai cu el înapoi măcar sub 30 de cenți ca să adaug să iau o poziție în sfârșit în Ondo. Cum ziceam, Ton, Sui stau destul de bine pe 30 de zile aici, Fetch stă prost, ok. 0 layer 0 sub $1 dacă ești fan, ar putea să fie o regiune interesantă și ULFI-ul al lui Trump, Eric, e vai mama lui, APT-ul revine peste $1, un pic, pune un pic pump aici, dar e departe. E departe, acum e departe, adică au nevoie de pump-uri extinse câteva luni de zile ca să poată buyerii să revină în control. Iar Zcash-ul, știi că e teoria aia pe internet, eu mereu vă zic că nu e a mea. Nu e a mea, că de vreodată când Zcash pune un pump, Bitcoin face dump și îi pune top-ul aici. Imediat ne uităm la Zcash USD. Nu știu a cui e exact, am văzut-o pe internet, pe Twitter, ok? Dacă ne uităm aici la ea, bun, Zcash-ul din 2016, putem să vedem 2018 top, putem să vedem 2021 aprilie mai top, putem să vedem noiembrie 2021 top, nu? Regiunea asta de aici, poți să vezi și aprilie top și poți să vezi inclusiv aici recent în noiembrie, dar da, în noiembrie, unde și Bitcoin ți-a pus topul. Ar fi mai repede că Bitcoin pune topul primul și apoi Zcash, dacă mă întreb pe mine. Adică nu mi se pare o analiză relevantă. Cred că Bitcoin pune topul prima dată și apoi. Da, poți să iei să zici, ok, ăsta e topul la Zcash, se întoarce la 100, la 276 și apoi 115 și înseamnă că și Bitcoin va corecta. Dar intrăm și în analiză pe Bitcoin imediat. N-am terminat cu analiza pe dashboard de aici. Da. SEI urcă un pic, dar dezamăgitor, v-am zis, n-ați ține SEI, ați ține SUI și a fost o alegere excelentă, pentru că uite cum arată SUI și uite cum arată SEI, n-ați ține în continuare SEI în portofoliu, chiar dacă ăsta poate să revină chiar și la 30-50 de cenți din zonele astea de aici pe un bull. Okay. Dar cred că SUI va performa mult mai bine odată ce piața va urca. Da, uite, surpriza vine de la TIA, da? Având în vedere cât a picat, nu știu neapărat dacă e o surpriză prea mare. Aici azi în top 200. Bun, da, BingX este sponsor la Chelsea, iar Whitebit este sponsor la Barcelona și la Juventus. Bun. Mai departe, hai să vedem pe 30 de zile ce se întâmplă în top 200. Mult verde și în top 200. Zic că își revine ușor. M-a întrebat cineva unde e zona de rezistență. 3 cenți în primă fază, cred că se va duce. Arweave-ul 2-3 aici, mai am ceva Arweave în portofoliu de risc. Am și vândut din el, dacă țineți minte, a fost un play bun la vremea lui, acest Arweave. Pendulul urcă un pic aici, destul de bine, 88% pe 30 de zile. NS-ul, am și NS, cred că ăsta își va reveni, tot portofoliul de risc l-am și pe ăsta.
Bun, Tel, Rune, Camino, Optimism, urcă și el, cu toate că e un pic dezamăgitor, dar la fel și Arbitru. Măcar Arbitru m-a rămas în top 100. Măcar. Vedem ce se mai întâmplă aici, că pare că sunt ceva vești. Ia. Jane Street slashes Bitcoin ETF holdings, adds Ether funds in Q1 2026. Ok, interesant. Deci Jane Street, care, da, manipulatori, cumva au vândut ETF-ul de Bitcoin, au vândut din ETF-ul de Bitcoin, dar e și picat, și au adăugat Ethereum. Bun. Venezuela anunță ceva, debt restructuring. Ok, bun. Bun, altceva. Events on Iran, focused on diplomatic pathway for now. Ok, deci nu mai avea. Kevin Warsh confirmed as Federal Reserve Chair in Senate vote. Ok, deci oficial. Kevin Warsh este nou șef Fed. Pe data de 15, adică în 2 zile, expiră mandatul lui Jerome Powell. Bun. Altceva ce s-a mai întâmplat aici? Bun, US spune că firmele chinezești în secret vând arme Iranului. Ok, începe tatonarea înainte acum de întâlnire. Bun. Ce mai vedem pe aici? USDT issuer Tether CEO says crypto clarity is coming. Da, așa este. Așa este. Vine. Și pe termen lung o să fie bullish, asta este clar. Bun, cam atât. Pe știri, mergem mai departe și ne uităm și pe acțiuni, să vedem cum arată poza pe all-time high. All-time high! Imediat vedem și analizăm. Bun. Așa arată poza pe all-time high, după cum se poate vedea. Nvidia 2.57, Google 3.87, Meta, urcare aici de 2.23, Amazon și Tesla urcă și ele destul de bine. Micronul urcă extraordinar de bine. Ce mai vedem? Texas Instruments urcă aici. Analog Devices. Ok, bun. Înainte să trecem la partea asta, mi-am amintit de faptul că o să avem și Pizza Day. Imediat vă dau link-ul să vă înregistrați. Iar în următoarele zile, probabil mâine, pentru cei care și-au luat bilet la ETH Party, vom avea un private meeting în cadrul acestei întruniri de la Pizza Day. Da, imediat. Vă dau link-ul să vă înscrieți în prima fază, dacă îl găsesc. Ia. Bun, ăsta este, vi-l pun pe chat, înregistrați-vă aici, bam, gratuit, perfect, și ne vedem acolo pe data de 22 mai. 22 mai, deci nu săptămâna viitoare, cealaltă. Puteți să vedeți aici, da, bam. Puteți să vedeți aici tot ce se va întâmpla. Va fi tare, va fi un pic mai diferit față de altele. Vom avea și concursuri, roată, multe chestii acolo, plus întâlnirea privată în care o să am și o prezentare pentru voi în cadrul acestui eveniment. Ok? Deci dați aici dacă nu v-ați înscris la eventul ăsta. Noi ne întoarcem la ale noastre. Am zis să nu uit. Bun, ne întoarcem la ale noastre. Așa arată poza. Ce pierde? Băncile, vezi? Pierzătoare aici. JP Morgan, Wells Fargo, chiar slab, 2,3 pentru Wells Fargo. Văd că mulți dintre voi vă înregistrați imediat. Bun. Băgați puternic pe 22, ok? O să avem multe lucruri interesante la acest meetup. Încerc să invit cât mai multă lume, ok? Și din zona de cripto și din afară și mulți invitați or să fie. Și la cel neprivat, adică la cel privat o să fiu doar eu la meeting-ul privat cel mai probabil sau eu și încă câțiva. Dar la restul vor mai fi. Okay? Vom avea și paneluri în cadrul acestui event. Bun, Tesla 2.67, Walmart 0.81, iar Healthcare stă destul de bine aici. Okay? Healthcare stă destul de bine pe zona asta. Din nou, pierzătorii băncile astăzi se poate observa. Un pic. Dar poza arată bine. Azi dăm poza pe 30 de zile. Sunteți pregătiți? Puneți mâna la ochi că e atât de mult verde încât orbim cu toții aici. Vedem roșu vine pe partea asta de energie de bănci. Băncile n-au bine aici. Doar ce vine Clarity Act-ul. Dar Clarity Act-ul nu e chiar așa de rău pentru ele. Wells Fargo la minus 15% pe 30 de zile. Nvidia, Google, Amazon, Tesla, uite aici Nvidia, Tesla probabil va rupe $500. O să pun pe la 550 o parte din Tesla. Când se listează SpaceX, Tesla va face dump, o să vedeți. Microsoft 524, avem Micronul, avem AMD 81%, băi!
81% pentru AMD pe ultimele 30 de zile. Micronul 88% urcare. Intelul 85% urcare aici. Incredibil. Bun, ce mai vedem? 10% pentru Applied Materials, Analog Devices 23%. Orice are semiconductori în nume urcă. Nu mai țin minte cum se numea aia, dar urcat parabolic. Îmi stă pe limbă. E una tot din gama de semiconductori care a urcat parabolic. Ziceți-mi voi pe chat. Walmart, Costco, Coca-Cola, până și Coca-Cola urcă aici. E bun mare că până și pe Coca-Cola. Uite, pe Pepsi nu e, vezi? Pepsi suferă. Băi, Pepsi suferă, e în suferință. Partea de Johnson & Johnson pare că suferă un pic, cu toate că Moderna chiar a stat binișor. Da, uite, toată partea asta, Moderna în continuare sunt long bias pe Moderna, mai ales pe această criză. Uite, asta e Moderna? Nu, e Morgan Stanley. Okay. Bun. UE a anunțat că vrea să schimbe o parte din sistemele de operare de pe MSFT pe Linux. Ia uzi, mă întreb de ce. Chainlink, target de preț, ar trebui luat profit prima dată ca media nouă. Ai media foarte bună pe Chainlink. Depinde foarte mult ce vrei să-ți asumi. Dacă el se duce la 30, de exemplu, Chainlink-ul, poate vrei să retragi investiția inițială la un 3x și apoi să lași următorul target peste all-time high, 60, 100 și 150. Cam pe acolo ar fi regiunile de take profit. Când ajunge la 100, măcar să ai 50% în Chainlink, 50% out. Eglud mai vrei să fie măcar 30. Cred că 20 ar putea. 20 cred că ar putea. Pe acolo am și media la 20, dar 20 cred că ar putea. Destul de lejer să facă pe bull aici. Bun. Bun, deci așa arată. Incredibil așa ceva. Incredibil așa ceva. Deci incredibil cum arată semiconductori în 2026. SanDisk, da? Mersi. SanDisk. Sunteți pregătiți de SanDisk? SanDisk, sunteți pregătiți sau nu? Ia. Deci uite-te aici cum arată SanDisk. Bull market-ul pe criptomonede e în SanDisk. Păi uite-te și tu. Aici. Ce mai ai nevoie de criptomonede când SanDisk face 5341%? Adică, na. SanDisk, tată. E bearish și eu un pic. La shorta, păi nu știu, să shortezi așa ceva e mai greu. Dar ar trebui măcar să. Acum, dacă ești în SanDisk, unde se termină petrecerea? Vă știți de la criptomonede din trecut, nu? 21 EMA. Atât trebuie să aveți în gând. Sunteți în SanDisk, $803 momentan, dar ea mai crește. Pică sub 21, îi puneți cruce și se întoarce minus 80-90% după, ok? În probabilitate foarte mare. Deci atât timp cât ține 21 EMA, da, poate să mai aibă corect. Sub 21 EMA, it's over. Okay? It's over, papa, la revedere, trendul macro s-a terminat. Pa. Deci, SanDisk s-a listat în 2025 și uite ce a făcut aici. 5334. Lasă-o. Adică ETH all-time high party îl ții ca pizza day? Nu. Nu. All-time high party se va întâmpla separat, vei intra cu același bilet, ăsta e o adăugare peste biletul ăla, adică e ceva extra. Această întrunire pe care o să avem e extra, ok? Acest private meeting pe care l avem e extra în plus față de ETH all-time high party care o să fie și ăla când o să se întâmple. Bun. Da, e riscant SanDisk, îți dai seama. Uite ce aici. Adică ăștia, cineva a vândut, un investor mare a vândut aici. Okay? Poate, nu știu, a fost Cathie Wood, că Cathie Wood mereu vinde prea devreme. Nu știu cine a vândut aici sau aici. Ai doi investori mari care au vândut, au ieșit, au dat exit și apoi s-a întâmplat asta. Interesant. Dar arată un pic bearish, dar nu m-aș băga neapărat să shortez. Cred că va testa, pe 1334. Unde m-aș interesa de SanDisk? Dacă ar testa mult mai jos, adică 55 EMA și sub. Până atunci, nema. E too late SanDisk. Bun, mergem mai departe. Deci aveți pe danielniță.ro asta, aveți și BVB. Hai să ne uităm, facem o poză și la bursa românească. Poate crește și ea în ochii lumii. Aici. OMV Petrom, desigur, ne pompează nouă prețurile și urcă în capitalizare 4,55 aici, 1,06 rompe reacțiune, deci OMV Petrom rupe, H2 dă un pic înapoi, ce mai ai aici relevant? Transgazul, neutru, azi ai pe societatea energetică electrică ceva corecție în regiunea asta, dar în rest, bine, 30.000, psihologic 30.000 aici. Acum, dacă pică sub 30.000 înapoi ar putea fi probleme, dacă ține 30.000 suport, Ron o dat înapoi, deci da.
asta e, pare că n-a fost așa mare impactul că pleacă Bolojan, după cum se poate observa, cel puțin pe bursă. A fost, da, RON-ul e, Euro-RON e sus, da, e sus, 5,2, dar va fi în continuare. Nu țineți banii, toți banii în RON, că n-aveți de ce. Da, bun, mergem mai departe. Ai și calendarul economic aici. Ne-am uitat mai devreme la inflație. O puteți găsi aici și toate lucrurile importante. Uite, 2,8, 2,7 așteptat. Iar dacă ne uităm la simplu, 3,8 versus 3,7 așteptat. Mai avem PPI-ul care, să ne uităm aici, a venit la 1,4, prognoză versus 0,5. Urcă și PPI. Până și PPI urcă. Prețul producătorilor aici urcă. Nu știu dacă asta e... cea reală, trebuie să dăm pe un nivel mai median, ia să vedem, pe median. Pe mediană ne arată ceva pe data de 13, dacă a venit ceva, nu. Bun. Bun, deci da, cam atât, le găsiți pe astea și raportările financiare le găsiți și pe ele tot aici. Și apoi mergem la analize. Suntem în 13 cu noroc. 13 cu noroc. Avem Cisco și Steris, așa mai relevante pentru astăzi. S&P 500. Nu e mare lucru. Aveți ofertele, le găsiți și în descriere. Ofertele, aveți 50% reducere în Patreon până pe 18. Aici, da, puteți vedea în fiecare luni contentul Premium Plus, portofoliile de acțiuni, de criptomonede, plus update-urile zilnice, plus mega market update-urile, tot. Plus datezi mai pentru 2026-2021 și am încredere pe partea de utilitate. Puteți vedea Bybit $25 gratis dacă vă faceți cont, aici depuneți $100, în continuare e promoția asta, luați-o cât mai e. BitGet $10 bonus plus tranzacționare și VIP 2, adică puteți lua VIP 2 pentru o lună dacă vă faceți cont prin acest link și cred că depuneți 100, vedeți voi aici tot ce aveți nevoie. NordVPN 72% reducere, îl folosesc de multă vreme. NordVPN. Pe oriunde plec îl puteți găsi aici o reducere destul de mare. Investiții, ETF-uri pe eToro. Aveți mări și dashboard pe danielniță.ro, portofel rece, trezor, Ledger, le puteți găsi aici, Discord-ul gratuit și social media le puteți găsi, Instagram, Twitter, TikTok, toate le puteți găsi Real Daniel Niță, ok? Bun, aș aprecia dacă la ora asta 2:33:49 puteți lăsa un like și noi mergem mai departe. Dacă vreți, nu vă obligă nimeni, îți dai seama, contentul este absolut gratuit. Doar timpul aici petrecut e cel că trebuie, dacă vrei să faci un efort să înțelegi ce se mai întâmplă în sfera financiară. Bun, deci puteți vedea și știrile în timp real aici de fiecare dată. Ziceam, inflația urcă, Clarity Act-ul, ce mai interesant, războiul Ucraina se apropie de final, după cum am zis, cartofii, bovinele, Chiove și Ilia la rost pe Nicu Șordan se pregătește pentru campania electorală din 2029-2030, pentru prezidențiale, BlackRock pregătește lansarea unor fonduri monetare tokenizate pe ETH și am vorbit. Nu înseamnă neapărat că e bine pentru tokenul ETH instant, are anumite lucruri pe termen lung de utilitate și rețea, dar ele pot dura o lungă perioadă. Mai mult, faptul că BlackRock cumpără în ETF, acolo se face diferența mai repede decât asta aici. S&P la un maxim istoric, uite, cu OZN-urile vă ziceam, deci n-au arătat, așa arată OZN-urile, am înțeles, bine. Bine, în primul rând NFP-ul a urcat și altceva, nu știu dacă mai e. Uite, Wiz Khalifa, ați văzut? Wiz Khalifa a fost dat în urmărire generală de România, băi, deci incredibil așa ceva, pentru că a fumat un cui pe scenă la Beach Please, dacă mai țineți minte, și a fost un proces care a durat, nu știu, vreo 2 ani, a încercat ăsta Wiz Khalifa să iasă din procesul ăsta, n-a reușit până la urmă și l-au condamnat ăștia, nu știu, la 9 luni de închisoare, cu executare în România, trebuie să ducă la Poarta Albă. Deci trebuie să ducă acum, imaginați-vă, Wiz Khalifa, cu Ghios Dănelu, poate mai vine și cu un joint pe drum, să duce la Poarta Albă și servește 9 luni. Îți dai seama că nu. Acum rămâne de văzut ce se va întâmpla dacă Wiz Khalifa va pune piciorul pe teritoriul european, Uniunea Europeană. Deoarece acest mandat în Uniunea Europeană e momentan. În Statele Unite nu poate să aresteze momentan de acolo. Deci dacă Wiz Khalifa pune piciorul în orice stat european, trebuie arestat. Se va întâmpla? O, nu cred. Cred că în secunda a 2 Nicu Șordan vă dă un decret și îl va grația. Cel puțin asta cred că se va întâmpla. Dacă va veni Wiz Khalifa
în oriunde în Europa. Dar rămâne de văzut. O știre interesantă aici cu Wiz Khalifa. Bun, tarife, da, ne amenință Trump cu tarife. Bine, e deja de domeniul trecutului, ne mai interesează aici. SUA și Iranul se apropie de un deal, am văzut. Bun, am văzut asta, am văzut. Bun. O să ne uităm dacă aveți super chat. O analiză pentru BTPT. Imediat ne uităm la toate și le analizăm, da, o să începem cu Bitcoin să vedem ce se întâmplă acolo. Mersi George Mihailă 1999. Ai dat aici, dar nu ai dat nimic. Adică nu văd nimic. Nu ai dat niciun. Ai dat doar un super chat și atât. Nu văd să fi dat ceva. Dacă vrei ceva să-ți analizezi, lasă în comentarii că mă uit după. Ok? Imediat. Mai poate tot să ajungă la $50. Foarte improbabil. Având în vedere performanțele slabe pe care le-a avut, nu. Dacă atinge $10-20, e Wiz Khalifa. Asta pot să zic. E Wiz Khalifa. Bun. Bun, hai să ne uităm acum mai pendelete pe bursă. Și de fapt, hai pe cripto prima dată și apoi pe bursă. Aici, că se face și seara, e aproape 10. Închidem și bursa imediat. George, dacă vrei să-ți analizezi ceva, lasă-mi te rog. Bun, hai să ne uităm la Bitcoin, da? Deci Bitcoin, zici că nu puteam vedea o corecție de genul ăsta, mai ales din 200 moving average, cred că era normală. Aici 82.000, azi de cât a atins, vă zic și unde am shortat, vă și arăt unde am shortat. Cred că pe tranzacționare am trecut pe plus anul ăsta, trebuie să fac bilanțul, ok. Eram pe minus pentru poziția pe Bitcoin de la începutul anului, dacă mai țineți minte, dar am redresat-o cu niște shorturi pe petrol și pe Bitcoin. Dar hai să vedem cum arăta în prima fază shortul respectiv. Imediat. Ne uităm aici în zona de tranzacționare. Pe 3 2026. Bun, am zis că am mutat acel short pe BTC, 82.000, dacă vedem aici, 82.315, nu știu dacă se vede, trebuie să dăm zoom in aici ca să se vadă. Da. Deci ăsta era nivelul 82.315.9 și dacă ne ducem aici la alerte, ok, la BTC, trebuie să intru pe celălalt, 2 secunde. 2 secunde că trebuie să intru pe sesiunea de trading live ca să vă arăt în mare cum arăta treaba aici. Bun. Deci ăsta a fost în mare short-ul luat aici destul de bine dacă observi. A testat chiar undeva spre 82.800, dar a rejectat bine. Dacă mergem pe time frame-urile mici se vede chiar și mai bine. Închidem aici EMR-urile și tot. Vede foarte bine, da? Deci a rejectat bine din range-ul ăsta, am închis o parte aici, ok? O parte în regiunea asta un pic sub 79.000, am mai închis aici încă o dată în range-ul ăsta, vreo 75% total din poziție și restul de 25% am lăsat-o cu stop loss break-even aici. Ceea ce din păcate a venit și mi-a închis, deoarece mai executam și restul poziției pe aici pe undeva. Ok. Da, ok, cred că poziția asta cu un leverage de 5, că de obicei scalpurile le tranzacționez cu un leverage de 5, mi-a făcut undeva peste 10%, stau spre zona respectivă de 10% overall, dar trebuie să calculez exact cât și cum, că n-am avut timp, ok, să mă uit exact, dar bine, ok, bine executat. Acum, dacă și voi, v-am și zis short-ul data trecută pe live, ok, dacă mai țineți minte, dacă și voi l-ați luat, aveți grijă acum pe unde marcați niște profit. Aici pe unde pune stop loss-ul, nu știu, peste 84.000 se poate observa de ce 84.700 ar fi putut să fie nivelul de stop. Bun, ne întoarcem la analiză aici. Ne întoarcem la analiză pe graficul normal. Okay. Și mergem pe Bitcoin și vedem ce putem vedea. Foarte bine, Daniel Niță, nota 10. Nota 10 cu felicitări. Bun. Ieri făceam analiză pe Patreon și ziceam stați atenți la regiunea de 78.796 pe care se poate observa aici că da, e linia asta trasată. A testat-o. Aici se poate observa și a și făcut un bounce. Nu cred că se va opri aici după cum arată momentan. Okay? Deci după cum arată momentan pare că ar putea să meargă mai jos. De ce? Păi ne uităm la RSI care se spală linia asta de trend. Ce ar putea să... Niciodată asta n-a putut să urce. Deci n-a mai urcat în regiunea superioară, n-a mai urcat din octombrie. Băi, deci de ceva timp aici. Da? Ai stocasticul care nici el nu ți-a ajuns la un nivel de capitulare și cel mai bearish, desigur, este MACD-ul. Bă, ți-a făcut primul curs să face pe al doilea. De obicei ăsta duce la o corecție măcar de câteva zile aici, până când îți resetează.
Ok, bun, deci nu cred că se termină corecția aici, ci mai degrabă ai putea vedea ce v-am arătat mai devreme. Asta, exact asta. Okay. Ai putea vedea exact asta. Acum ai 21 EMA, vom vedea că ține nivelul ăsta de aici, dar cred că fie 75-76, fie 73, nu știu neapărat dacă va ține 70, să facem 73, dar cred că 74-76, nivelul ăsta de aici, e mai relevant, a zice eu. Da, 200 moving average a fost rezistență, cum ar fi trebuit să fie în mod normal, acum e posibil să vezi o corecție de câteva zile. Aici, ulterior, cred că vom merge mai sus la nivel de probabilități, cum vă ziceam și în update, 85-86, poate chiar 90.000 aici pentru Bitcoin pe următoarea mutare, ok? N-arată rău, dar time frame-urile mici cumva nu sunt poziționate pentru o mutare instant în zona superioară fără câteva zile de corecție. RSI pe weekly poate să dea și el un pic înapoi, dar arată bine, chiar dacă vine cu o corecție. Țineți ochii pe SMA 14, unde cred că va găsi un suport și ulterior va încerca mai sus pe durata averii. Ok. Deci cam asta văd de la BTC. Ai câteva red flag-uri. Acum, asta e probabilitatea din punct de vedere 60% să vezi asta. Dacă Bitcoin, care e nivelul care te poate face bearish pentru o retestare a 65.000 sau chiar 60.000 aici sau mai jos? Păi ai nivelul de 72.000, nivelul ăsta de aici, 72.000, 73.000. Dacă în weekly închide sub regiunea asta, e destul de clar că aici ai avut o rejectare mult mai mare, vii retestezi probabil dublu subsol aici și de-abia apoi vine mutarea asta în zona superioară. Nu e exclus, dar nu e cazul de bază pentru mine momentan în ceea ce privește Bitcoin, deoarece cred că shorts în continuare sunt foarte vocali și vor shorta în continuare range-urile astea și poate să fie la fel ca pe bursă, ceva de bine. Acum și bursa probabil va corecta în zilele viitoare, de asta cred că e posibil din nou să vezi această mutare pentru BTC. Ceea ce la 200 moving average vă ziceam, dacă țineți minte, dacă vreți să shortați Bitcoin, da, peste zona de 80.000 spre 200 moving average era zona relevantă, am și shortat Bitcoin în zona aia. Acum la weekly tot urșii sunt în control. Bitcoin a închis peste 78.000 aici, vedem dacă găsește suport, asta e întrebarea. Tot urșii sunt în control, ai o mică speranță, având în vedere că ai închis peste 78.000 și chiar 80.000 pentru prima dată din ianuarie, dar vrei să vezi continuare aici, peste 55.000 măcar, care vine la 86.000, ca să poți să zici, ok, trebuie să schimbă în sfârșit aici pentru Bitcoin la macro. Nu știu dacă are puterea momentan să împingă fără o corecție și un mic lateral înainte de mutarea respectivă pe BTC. Dominanța de înapoi, și asta ți arată că și Bitcoin, când dominanța corectează, Bitcoin corectează, pare că nu s-a terminat și asta înseamnă că și Bitcoin va mai corecta. E posibil să vezi 60% aici în următoarele zile pentru dominanță. Ce înseamnă asta? Înseamnă că Ether și celelalte vor sta mai bine decât Bitcoin pe o posibilă corecție. Interesant, cel puțin. Hai să vedem UST.D, în care ne uităm la el de fiecare dată. Oh, mi-a intrat apa în ochi. 7.23. După cum vedeți aici, trendul e același, e bearish pentru UST.D, da? La daily. Dar ar putea să facă asta înainte. Adică ai aici o distribuție, bam, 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 și mai putea avea încă un week spre 7.48 dacă Bitcoin corectează la 75-76 de mii, ca ulterior să dai targetul ăsta mai median la 6,5 aici, ok? Dar pe termen scurt pare că ai aici o posibilitate de bounce normală încă o dată peste regiunea asta înainte de o corecție, ok? Deci asta se pupă cu analiza pe care v-am făcut-o mai devreme aici pe Bitcoin, că ai putea avea un range de genul ăsta în care ulterior să ajungi la 6,5. Total 3 ce ne zice? Total 3 e, din punctul meu de vedere, într-o macro reacumulare pe weekly, dacă te uiți istoric, se poate vedea. Nici Bitcoin ne arată rău, putem să ne uităm și la Bitcoin la macro, să vedeți că nu arată chiar atât de rău cât zic și aici. Dacă ne uităm, ai atâta timp cât ține nivelul ăsta, zice la macro, de 500 de miliarde, în continuare mai poți să faci mutări de astea înainte de o expansiune. Acum, nu pare că vrea, atâta timp cât rămâi sub 920 de miliarde, în continuare ești bearish. Ai avut aici mai multe escapade peste regiunea asta în 2021, ai avut în 2024, ai avut în 2025, n-ai putut menține regiunea asta. Și în mod normal ar trebui să se corecteze aici înainte de a începe un trend spre 3 trilioane pentru acest total 3. Nu trebuie neapărat, dar asta ți arată trendul aici pentru total 3. Okay.
Vom vedea. Volumele pare că au venit de partea buyerilor momentan. Hai să vedem și ETH. Pe ETH, dacă ne uităm aici pe el. ETH, bun. ETH 2254 pentru ETH. ETH mult mai slab decât Bitcoin, n-a putut, ăsta e nivelul 2392-2400, n-a putut să țină nivelul ăsta și cred că asta vom marca la ETH în continuare. Cred că vom vedea 2189, 2150, adică dacă Bitcoin îți corectează range-urile alea, poate chiar un pic mai jos, eu știu să zice spre 2000. Dar ulterior cred că acest triunghi va exploda în sus, tot în zona superioară, în ăsta nici măcar n-a atins 200 moving average, la 2600 momentan. Deci un pic mai slăbuț, dar e înaintea Bitcoin la capitulare, după cum se poate observa și asta e și chestia. Cred că în momentul când Bitcoin va corecta, deja altcoinurile vor termina corecția aici, după cum se poate vedea. Dacă ne uităm pe weekly, ți-a rejectat 200 moving average, 21 EMA aproape, e posibil să mergi un pic mai jos pe termen scurt, la fel ca la Bitcoin minim urcare, posibil să-ți mai facă să-ți retesteze SMA 14-le pentru suport. Stocasticul era un pic sus, dă și el un pic înapoi aici, iar MACD-ul dă primul semnal de slăbiciune după 1, 2, 3, 4 săptămâni. Dar tot erect este și cred că va merge ulterior mai sus. La Bitcoin pe termen lung n-arată rău nici acum, dacă te uiți pe weekly și închizi tot, așa arată graficul. Okay. Așa arată graficul, n-arată rău, okay. N-arată rău, deci la macro nu arată rău, nici măcar regiunea asta de aici n-arată atât de rău pentru BTC. Bun, ETH BTC, putem pune un bottom aici mai devreme, asta e un Wix pe Bitfinex, nu știu, nu-mi place, hai vedem ETH BTC pe Binance, nu cred că are Wix-ul ăsta aia. Așa, bun, dar cumva îți dă un preview, că ar putea testa 0025 înainte de a putea vedea un bottom în sfârșit de la ETH BTC. Asta e ideea aici. Minim în urcare încă 1 și de-abia apoi pe durata verii o urcare până în august-septembrie care te-ar putea duce spre zonele astea de aici, ok? Pentru ETH BTC. Nu-i departe, ok? Nu mi se pare departe aici ETH BTC. Hai să ne uităm și un pic la indicatori. Indicatori nici ei nu-s departe de un potențial bottom. Aici stocasticul deja e aproape de bottom. MACD-ul e un pic mai agresiv bearish, de asta încă nu a terminat corecția din punctul meu de vedere și mai are un pic de dat. Mai are un pic de dat aici. Hai să vă arăt graficul ăsta, Sol ETH aici. Foarte bearish ăsta. Bine, bearish, foarte bearish, o să fie sub 0036, dar bearish, ok. Bearish. Aici. Ăsta cred că va atinge 0016 la un moment dat, în următorul an 2. Ok, aici. Deci următorul an 2, performanța versus Ether a Solana va fi slabă. Va fi slabă, după cum vezi în acest grafic. Cred că Ethereum își va lua înapoi din acest pump pe care l-a pus aici Solana în regiunea asta. Nu înseamnă că vând neapărat poziția de Solana rămasă. Deja oricum am văzut 50% din ea la $50. Nu mă interesează să mai vând Solana, deoarece stă bine ca procentaj și plus că am un preț mediu bun, deci nu m-ar impacta. Dar dacă ai prea multă Solana în detrimentul ETH, uite la graficul ăsta și spune ce vezi. Bun. Bun, mergem mai departe. Vedem Heart-ul care pompează, ar putea continua lejer 002, 004, că nivelurile astea de aici, de unde a plecat în 2022, ar putea. Injective-ul care stă destul de bine, undeva la 5-8, binișor. Volume destul de bune. Bottom ăsta arată ca fetch, adică are același, ăsta a mai făcut și în trecut același lucru, a luat minus 95% aici. Aici a luat minus 95%, adică e același range. E interesant, clar, în regiunile astea de aici. Am în continuare o poziție pe Injective, dar nu știu dacă vreau să o măresc neapărat. Da, după cum vezi, mai are un pic de dat în zona superioară, măcar până în 8 ar putea duce aici pe acest pump. Ulterior nu cred că va face breakout acum, ci cred că va stagna în continuare, poate chiar până în 2027, până când va face un breakout înapoi în zonele astea de aici. E unul cu utilitate, clar, și se vede și interesul pieței pentru el. Circle nu vrea să dea înapoi, nici pe ăsta nu-l dețin momentan și nici n-ar vrea să mă bag în pump-uri de genul ăsta de aici. Pentru Circle, vom vedea, pare că vrea să dea un pic înapoi din zona asta de 137, e o zonă de rezistență un pic mai macro aici pentru hai cu el înapoi în 78 și atunci vorbim. Atunci putem vorbi.
Bun, Manta, da, Manta oricum asta era ideea de analiză, ultima oară când l-am analizat, probabil undeva la 0.16, 0.31 ar putea duce Manta. Aici am și eu ceva primituri de Manta, vom vedea, există cineva care dă aici niște biduri și pe Manta, dacă vă vine să credeți. Ăsta a dat înapoi tot pump-ul și acum ar putea, în mod normal, după ce a dat înapoi, ar putea în mod normal un 2,36, nu? Să ducă măcar până într-un dolar, ar fi o reușită destul de bună pentru Manta. M-am uitat la Chainlink, m-am uitat. Am zis mai devreme la Link. Link trebuie să ai răbdare cu el, ok? Deci dacă ai prețul mediu nou, parcă ai zis, trebuie să ai răbdare. Cu monede genul ăsta trebuie să ai răbdare pe ele. Okay? Nu e un grafic rău în continuare, între 5 dolari, regiunea asta de aici, regiunea superioară de vreo 27, într-un range de acumulare macro. Care ar mai putea dura. Cât? Eu știu, poate și 2 ani ar putea dura aici. Cu toate că nu cred că 2 ani e nivelul, dar mai putea dura. Trebuie să ai răbdare pe un play de genul ăsta și să acumulezi ușor. Acum, dacă acumula sub 10 și ai media 9, acum mai vrea undeva 5-6 aici, ok? Și atât. Acum, ca targeturi de preț, depinde unde e bottom-ul. Dacă ăsta e, și sunt șanse bune să fie 5-ul pe care l-a atins în 2023. Ai 1618 ca target principal peste breakout, ok? Mai ai desigur pe termen scurt, ai 78.6 care vin la $40, 61.8 care vin la 34, ziceam. Acolo dacă ai vrea să dai un pic pentru a-ți securiza investiția inițială, apoi ai nivelul de 79-80, îl rotunjim, ai nivelul de 122, destul de relevant, și ai nivelul ăsta de aici de 170. Cam astea sunt targeturile. Da, e pe răbdare aici, ok? Este pe răbdare. Bun. Mai departe, ce mai avem? Mergem, mai e ceva relevant la care ne putem uita. Ne-am uitat la Solana, nu știu dacă nu, ne-am uitat la Solana TH. Dacă ne uităm la Solana, tot nu arată prea fitness aici. După cum vezi, nici pump-ul, nici măcar n-am putut să dă 200 moving average aici. Dacă Bitcoin ia un dip la 65.000 acum, ce crezi că se va întâmpla cu Solana? Păi probabil se va tranzacționa sub 68, va veni aici. A venit aici pe la 60 în nivelul ăsta și ulterior targeturile astea ar fi. Bearish acest grafic atâta timp cât Solana nu reia măcar nivelul de 120. Măcar nivelul ăsta de aici de 120, ok? Bearish, nu-s bullish pe Solana aici, la macro, momentan. O să fiu bullish dacă revine în zonele astea, gen 38, 24 și să facă un macro double bottom, atunci da, cred că ulterior pe următoarea mutare care ar putea veni 2027, 8, 9, ar putea încerca un all-time high mai macro, mai mare aici, undeva să testeze 400, 600, 800, 900, ok, regiunea asta. Momentan, nu cred, iar volumele sunt foarte slabe, adică față de ce avea aici, nimic, ok, absolut nimic. S-a luat cupa, cine a luat ea? Cine a luat cupa? Cu Cluj Craiova a fost, nu? Sau? Mă uit imediat. Da, a luat Craiova. Am făcut 0-0, un meci de la urât. Bă, numai în România aveți meciuri de-astea, mă. Deci 5-1, bă, incredibil, cu Clujul. Craiova pare că ia tot ce vrea anul ăsta, după cum se poate vedea. Tot ce vrea, ia. Bun. Mai departe. Solana nu-mi place aici ca și zonă. Hai să vedem ce super chat-uri ați lăsat, să le facem pe astea și apoi mai analizăm câteva chestii, dar se închide bursa și o să o închidem aici împreună imediat. Dar pare că s-a blocat, nu știu, mai îmi vede, așa, bam. Live. Bun, ia să ne uităm întâi, să vedem aici Bloomberg, să-l pregătesc, să închidem bursa. Bloomberg Live. With YouTube, what is setting up to be a... Bun, imediat închidem și bursa aici, mai mă uit ce ați lăsat la super chat. Imediat, bun, sunt câteva aici, asta cu alțurile, m-am uitat, ne uităm pe Fetch imediat, da, deci Fetch. Am zis să închidem bursa, urmează Fetch, TIA, o să ne uităm și pe ea. Bun, asta cu părere de portofoliu mi se pare bun, ți-am zis, mi se pare bun, e jucător, cred că o să intri pe profit. Asta e opinia mea.
în următorul an pe acest portofoliu. BitGo, ne-am uitat pe ea, îmi place. Ne uităm și pe BTBT și nu știu ce mai e aici, nu știu dacă George a lăsat, o să mă uit să văd dacă George a lăsat un comentariu după ce e 19.99, dar imediat după ce se închide bursa. Dacă mai aveți ceva de analizat, lăsați un comentariu sau abonați-vă în Patreon, e mult mai ușor. Joi, vineri avem Mega Market Update și mult mai value pentru voi, deoarece primiți multe lucruri acolo. It is interesting to see that steepener come back, at least for today. But I mean, at least the conversations that you and I have been having, Romain, that's not necessarily where people think it's going to go. That, you know, you think about the short end sort of being stuck if this Fed isn't able to cut rates. That seems to be turning into maybe the redefined Kevin Warsh trade. Absolutely. Here, you're seeing, we talk a lot about the K-shaped economy. You're seeing a K-shape in stock markets, and now you're starting to see it play out in treasury markets as well as we get the closing bells here in New York. The Dow Jones Industrial Average sitting this one out. It's going to close lower, only by about 66 points or about 0.1%. The S&P 500 closes right around 7,444, up about 0.6%. The Nasdaq Composite up more than 300 points or 1.2%. The Nasdaq 100 up roughly about the same amount on a percentage basis. Those are going to be record highs. And the Russell 2000, we'll just call it unchanged on the day. It's higher in the green, but only by about 1 point or less than 0.1%. All right, going back to the S&P 500, most names in the index actually lower today, Katie, about 329 losing ground on this Wednesday, 172 to the upside, 2 unchanged. Interesting, because you did see a little bit more breadth in a green direction when it comes to the sector level. You had 6 sectors in the green. It was 7, but just flipped at the last moment here. 5 in the red in terms of what's leading this market higher. Communication services, a lot of those gains actually coming from Alphabet. Information technology higher by about 1% as well. That is the big, bright slice of green that you see on your screen. In terms of what didn't perform today, utilities down about 1.3%, typically a defensive type of sector, so it makes sense. Financials and real estate also bringing up the rear, Carol. All right, lots of green there. So let's go to some of the top gainers on my list today. Ford, got to mention Ford. Number 1 gainer in the S&P 500. That stock up more than 13%. Shares surging in the biggest one-day gain since March of 2020. A bullish call from Morgan Stanley on the automaker drew investor attention to the company's energy storage business. Not necessarily something we talk about a lot, but maybe we should. Here's what the Morgan Stanley analyst Andrew Percoco said. He said, we believe that there is a fairly high likelihood that Ford signs an energy storage system supply agreement with large commercial customers and potentially hyperscalers over the next few months. So playing into the AI trade, keep in mind that Ford did do a deal with the Chinese battery technology behemoth Contemporary Amphorex Technology, or CAT. Ok, s-a închis bursa la un nou maxim istoric, doamnele, domnișoarele și domnilor, și continuăm aici și v-am zis că facem, ne uităm la Fetch, la FED. FED, ia să-l ved. Ok. Bun, istoric, da, este în regiunea de bottom, istoric, dacă ne uităm aici. De fapt, era deja desenat. Se poate vedea 98% în 2018-2019, 98% între 2021 și 2022, iar 98% între 2024 și 2026. Singura diferență aici e faptul că aici a durat un an, sau mai puțin, aici un an și aici 2. Aici a fost un slow bleed masiv, mai mare, față de cazurile precedente. Va dura și mai mult să se redreseze, deoarece aici a durat 2020 până în 2021 un an, aici a durat 2022 până în 2023-4, va dura mai mult aici redresarea, adică 2027-2028, n-aș fi șocat, dar pentru dacă ei fece aici în range-urile astea, gen, nu știu, 20 de cenți, 10 cenți, 5, 4, adică astea ar fi nivelurile de bottom, până la 98%, 98% ar fi 4 cenți. Ok. Trebuie să ai răbdare, adică trebuie să ai în gând că poți dureze un an, 2 până când ăsta ar putea să-ți facă aceeași manevră pe care ți-a făcut-o în trecut și șansele nu-s rele aici pentru Fetch, ok? Să-ți facă un nou top, poate, cine știe, nu all-time high, dar poate măcar dacă face nivelul ăsta de 1.13, 1.7, ar fi destul de bine dacă ai acumulat range-urile astea, ok? Pentru a scoate ceva profitabilitate și să rămâi cu poziții de 20-30% pentru all-time high. Hai să zicem 30% pentru Fetch.
Dar da, e în range-ul ăla, dar nu pare încă că ar vrea o explozie în zonele superioare, ci mai degrabă ar putea vrea un retest a acestei zone măcar undeva la 19, undeva la zona de 15, ok. Încă o dată pentru a-ți confirma în sfârșit zona asta de bottom și ulterior de aici să-ți înceapă un trend mai relaxat un pic pe durata verii, ceea ce cred că asta se va întâmpla, ok. Cred că face ceva de genul ăsta pe durata verii și atunci poate pe vară vezi un 50 plus cenți pentru fetch, ok. Deci, dar, ca răspuns, da, e într-o zonă în care poți să te gândești la un bottom realist vorbind pentru această monedă, dar nu va fi lin, adică nu va fi lent și rapid după cum vezi aici, probabil va dura ceva timp până când asta va atinge zonele astea superioare. Bun, mai departe, vedem ce se întâmplă pe BTC, nimic momentan, poate e de bine. TIA am zis mai devreme, am făcut analiză pe EA, am făcut analiză pe TIA, pe Celestia și am zis așa, am zis că în prima fază target 56-62, care e destul de probabil, chiar dacă poți să vezi pullback pe termen scurt aici, cred că trendul se schimbă pe TIA în range-urile astea, măcar pe termen scurt, cred că poți să vezi măcar regiunea de 61, ulterior poate chiar 1.38, ăsta e formațiunea de bottom, e un început. Nu mai vreau TIA minim și probabil urcăm aici. N-am mai făcut minim, după cum puteți vedea. A ținut range low ăsta de aici în câteva săptămâni. După cum vedeți, a făcut în sfârșit o mutare. Cred că ea ulterior va veni mai sus, adică în range-urile astea, orice pare că ai buyer aici. Dar rămâne de văzut dacă asta va face și va crea un bottom un pic mai mare pentru un breakout un pic mai mare pe termen mai lung. Dar cred că ceva de genul ăsta poți să vezi. Între 1-3-2 top local, un fel de 2019, adică un top local de genul ăsta aici, un retest în range-ul ăsta ulterior, ok, la final de 2026 și apoi o împingere a acestei zone de aici. Okay? Și vom vedea dacă, cine știe, poate mai sus de atât sau nu. Adică poate nu se oprește la 4-6, ci merge spre zona asta de all-time high. După, dar depinde și de protocol, ok? În mare și de ce vin ei mai departe. Dar da, e un scenariu aici de a te gândi la subsol. Momentan n-ai o confirmare, dar ai 98%, ceea ce istoric duce la niște raliuri monstru din zonele astea de aici. Bun, mergem mai departe. Mai avem ceva imediat, TIA. Apărere de portofoliu am zis, price de BitGo am zis, o analiză BTBT, BT. Ne uităm, BTBT. Bit Digital. Bun, e asta care acumulează ce? Bitcoin ETH, nu mai țin minte. Același lucru. Pe termen scurt probabil va tinde în zona superioară. E aceeași analiză, ok, pe ăsta. Fix aceeași analiză aici. A făcut un fake out frumos sub nivelul ăsta, îmi place, ți l-a recuperat destul de rapid. Atâta timp cât ține fake out-ul de la 1.60 și cred că vedem înapoi range-ul ăsta de aici. Dar din nou cred că aici vor fi selleri, odată ce urcă peste 4, peste 4.9, poate testează regiunea asta ulterior de 7. L-aș vedea făcând ceva de genul ăsta, ok? Bam. Și apoi din nou să întoarcă în range. Cam asta aș vedea de la el. Dar termen scurt arată bine. Bun. George, nu știu dacă ai lăsat ceva, imediat mă uit în spate. Ia să vedem dacă a lăsat George ceva aici. Și vrea să analizăm ceva, George? George Mihailă. Nu, Daniel, thank you, zice aici. Nu, Daniel, mersi, ești top fără discuții. Mersi, George, apreciez foarte tare. Dacă nu vrei nicio analiză, mai continuăm noi aici cu niște analize pe aceste criptomonede de urmărit și ne uităm desigur la hype și la toate cele. Asterul pe verde azi, băi, Asterul e un stablecoin, eu zic că e de bine. Că stă așa în lateral aici, ulterior, seamănă din ce în ce mai mult cu un rounding bottom, dacă te uiți, adică seamănă mai mult cu un rounding bottom, din ce în ce mai puternic, atât timp cât îți ține 64. Bine, volumele lipsesc, dar odată ce vine un volum mai mare, cred că și ăsta se va duce în zonele astea superioare. Dar din ce în ce mai bine aici, pentru că ține de o lungă perioadă range low, adică range-ul de jos. Binișor. ULFI, dacă ne uităm la ULFI, mort, îngropat, nu m-aș atinge de el momentan. La care lua poate, nu știu, 10 cenți, da. Morfo și ăsta performa bine, atins chiar, mergea spre 1.27, dar nu aici, e prea sus, adică. Ăsta are capabilitatea să întoarcă în range-urile astea de aici la un moment dat. Îl așteptăm pe acolo dacă vrea să vină.
Iar Ordi probabil va veni la 3,76, Hyperliquid, ok. Ziceam, da, 200 moving average, 34. Pentru un scalp așa, un 34 ar putea fi relevant aici. 34, un pic sub 34, 33-34 nivelul ăsta. Bearish aici, dacă ne uităm și pe indicatori, bearish indicatori, ok, bearish. Ar putea duce 34 perioada viitoare, cross pe stocastic din zona superioară, MACD-ul deja sellerii sunt în control de vreo 3 săptămâni. Da, în prima fază 36, dar cred că 55 EMA e mai relevant aici pentru ăsta acum decât 21 EMA. În momentan nu mă grăbesc, după cum ați văzut la asta, chiar dacă Trump, uite cum arată, Bio a avut un raliu bun, dar cred că va da înapoi spre 003 acest Bio, vedem dacă ține bottom-ul ăsta, are foarte bun, volumele sunt acolo, e bine. Gras probabil se va întoarce aici, aici ar fi interesant de văzut, dacă duce un 13-10 cenți, probabil ia o poziție și Monadul la fel, n-am, dar e pe listă, undeva la 002, 0016, probabil mă voi gândi. Iar la Pump, tot regiunea asta rămâne, tot bearish mi se pare, undeva la 0017, 009. Pengu mențin poziția pe care o am de pe la 008 de aici. N-am mai luat. Dacă se întoarce în bottom voi mai adăuga. Da, 0062 dacă se adaugă aici. Asta e, uite, cumva îți dă un preview aici Pengu. Pullback pe care îl are Bitcoin momentan. Urcare peste și încă un pullback mai deep. Vom vedea dacă și Bitcoin face același lucru. Sau nu mai departe. Bun, hai că suficiente criptomonede. Dați join la Patreon mâine, poi mâine facem Mega Market Update. Dacă vreți analize. Bun. Dar aveți și reducere 50% apropo. Plug Power, continuare long bias Plug Power, 746 ca target. Ăsta a scăzut prea mult, a venit în regiunea de acumulare macro. Cred că va vedea măcar 200 moving average. Clover și ăsta bun, undeva la 689, să ai ceva mișcări de lichiditate între aceste acțiuni în perioada viitoare. Baba, bine și ea aici, Baba, bine, a ținut foarte bine, nici măcar n-a ținut nivelul ăsta de 105 pentru. Mult mai devreme, da, bine, probabil ulterior 206, 222. Îmi place doar acest long de pe aici, pe Baba, adică pe o poziție de spot, nu long cu leverage sau ceva. Iar NIO, foarte bun și NIO, probabil undeva la 9,47. Lucid, companiile de mașini pare că au o revenire. Lucid oricum slab, nu m-aș atinge, dacă s-ar duce aici aș vinde. Dar n-am Lucid. Bun, 402 pentru Google, n-ai. Google se duce mai sus probabil, dar pe termen scurt aș putea vedea o corecție mâine, poimine. Mergem de la bursă și vedem Tesla și ea, bine. Ulterior cred că va atinge 600 plus, dar înainte poate o mică corecție. Kospi s-a adus înapoi după ce a corectat ieri, a revenit imediat pe Coreea de Sud, bine. Bine, o să vedem ce zice Bloomberg. Giants pushes the stock to all-time high. Ok, da. Așa este. Nvidia, e pe Nvidia sau nu pe Nvidia? Nvidia mai poate duce, da, 236, iar Amazonul și el constructiv, da, ar putea merge din nou mai sus ăsta, 300 poate atinge înainte de o corecție. Azi de margin, tu vă ziceam, e la o regiune de short, da, aveți grijă cu stopurile. Nasdaq cu 29.366, 30.000 ca prag psihologic, dar deja s-a dus peste 1.618, următorul ar fi 31.600. Cred că 30.000, dar nu știu dacă îl atinge acum. După cum vedeți, închiderea pe 4 ore n-a fost una prea bună. Cred că mâine până va corecta și de-abia apoi va împinge 30.000 după o corecție de genul ăsta. Ceva de genul ăsta, probabil un suport la 28.5. Și azi dăm și S&P-ul dacă ne dă... Da, S&P-ul a închis și el rău pe 4 ore, după cum se poate vedea. Mâine probabil va corecta. Eu vă zic, Bitcoin a corectat înainte. Probabil va veni undeva la 7400 mâine. Va face un gap down. Poate un 7377. Nu știu, probabil vin niște știri. Iar volatilitatea probabil va urca. DXY 98, ăsta ar putea avea o reacție. O urcare undeva la 98.6. Nivelul ăsta de aici dacă vin știri negative. Euro-USD stă în lateral, nimic super mega relevant aici pe Euro-USD. VIX-ul, da, cred că va face shoot-up mâine, poimine, înapoi spre regiunea asta de aici de 23. Că țineți ochi pe 23 pe VIX, cine tranzacționează VIX-ul. Aurul, bearish bias în continuare. Ziceam, prima dată am zis short aici, era foarte bun, ok, doar ce s-a dus la 4400, dar ulterior cred că ăsta va veni înapoi la 4400 sub, ok, sub 4400.
Equinor am dat în update-ul de pe Patreon de săptămâna trecută și dat cu 2 săptămâni un long din range-ul ăsta de aici, arată foarte bine, dar mai are grijă că mai poate avea volatilitate. La macro cred că va face breakout la un moment dat, doar ce din 2008 n-a mai atins regiunea asta. Și AMC-ul, da, asta pe volatilitate destul de mare acest AMC, dacă găsește suport aici îl poți vedea spre un 2 la un moment dat în timp. Bun, altceva, Coin 200 și aici am un long bias pe Coin. Cred că acest triunghi ulterior va exploda spre regiunea asta superioară, 233, 250, 260. MSTR-ul, dacă ne uităm la el, ai un 166 slab, asta îți arată și pe Bitcoin că e un pic slab Bitcoin aici și îți arată că probabil 159 va veni. Moderna, în continuare am un long bias aici pe Moderna, am și dat un long în zona de 44, vă ziceam că în Patreon că trebuia închis din range-ul ăsta de aici, cred că ulterior va atinge 69, dar se lasă greu. După cum vedeți, se lasă un pic greu, iar UI4 slab, în continuare slab, nu-mi place. Bun. Altceva, nu știu, la acțiuni cam atât ar fi relevant. Ce e așa mai ciudat? Ai acest US10 dacă ne uităm. US10 îți arată probleme aici US10. Din nou nivelul ăsta în care Trump de obicei făcea taco, mereu de aici ceva se întâmplă, dar ce dacă ăsta urcă peste 45, peste 4,5, pune presiune pe piețele financiare. Ok. Deci din nou aici cineva știe ceva pentru mâine, până având în vedere că randamentul acestor obligațiuni a urcat, clar că a urcat și inflația, care ulterior duce la aceste randamente aici, iar 5.03 pentru US30, care și ăsta e la niște niveluri în care poți să găsești corecții bursiere. US2 e un pic mai sub control, dar tot nu e extraordinar. Dacă ne uităm la acest yield curve-ul se domolește, e cât de cât bine, iar TLT-urile, dacă ne uităm la ele, corectează un pic, aveți mare băgare de seamă, 84-81 dacă vreți să vă poziționați în TLT, deoarece iar vine nivelul ăsta, ok, de aici. Bun. BTC sau ETH, prima intrare. Vrei să faci prima intrare? Depinde, dacă ești pe termen lung poți să faci și acum, una. Dacă ai 10.000, cumpări 2.000, nu e ca sfat financiar. Dar dacă nu știu, vrei o intrare mai bună de aici, prima dată 65.000 dacă îl atinge, dar nu m-aș gândi așa. Aș lua acum o primă poziție să o am, apoi m-aș uita la 60.000, la 50.000, la 40.000 pentru Bitcoin, m-aș uita la ETH sub 2.000 după, 1.700, 1.500, ok? Dacă n-am, aș lua de acum, ok? O poziție mică, gen 10% din poziția pe care vrei să o iei inițial și apoi vezi mai departe. Acel preț vezi Amazon în următoarea 369 luni. Cred că $300 plus va veni. Dar sperăm în prima fază la o corecție ca să pot să fac și un entry și apoi pot să ducă mai sus. Bun. Cred că atât. Am dat astăzi analize aici pe toate piețele. Am făcut cam tot ce se putea. De fapt n-am făcut. Uite, Brentul. Aici ai avut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, multe shorturi de peste 108, 110. La 110 ai avut doar câteva, ai avut 4, 5. Din nou același range aici pentru petrol. Dacă atinge 108, 115, nivel de shortat aici pentru petrol în continuare. Dar ați văzut, aveți grijă la leverage, aveți grijă la sizing, ce vă permiteți, ok? Dar astea sunt nivelurile de aici. Am văzut că pe chat mi-ați mulțumit pentru shorturile astea, nu trebuie să-mi mulțumiți pentru ele. Eu îmi fac treaba, îmi fac analizele și încerc să ajut cât pot, ok? Și dau analize pe care stau mult să le fac, ok? La nivel de... Știți foarte bine că când era petrolul aici și urca, v-am zis vreau să shortez, când era la 87, v-am zis vreau să shortez 110. Okay. Ceea ce în primă fază am ratat, primul short l-am ratat, al doilea nu l-am mai ratat și mi-a făcut destul de bine profitabilitate. Bun. Gazul natural ne interesează, wheat-ul aici a urcat un pic grâu, ceva probleme mai devreme decât era așteptat pentru grâu, dar v-am zis, dacă vrei ceva outside the box, grâu e cel care n-a pompat și n-ar urma și el la rând să pompeze și el, asta zic. Intel, ne uităm, Intel, vai... A avut o urcare, s-a dus până la urmă aici, ăsta era nivelul, dacă țineți bine minte, dar s-a dus direct. Adică fără niciun fel de pullback, s-a dus direct. Țineți cont că ăsta din 2000 nu mai făcuse all-time high. 20 de ani, 26 de ani, 26 de ani. Vă vine să credeți?
Intel nu mai făcuse all-time high, l-a făcut acum. Păi îți dai seama că va ține și el un pic. Dar na, pe termen scurt va corecta, probabil. Înapoi la 108, înapoi poate la 89. E un pic bearish aici Intel-ul, după urcarea asta parabolică pe care a avut-o. Bun, cam atât astăzi, cam atât pentru astăzi. Vă reamintesc că aveți toate linkurile în descriere. Îi salut și pe cei din reluare, aveți aici tot ce aveți nevoie. Facem și Mega Market Update pe Patreon și posibil și un call săptămâna asta pentru luna asta mai. Ok, probabil Mega Market Update-ul va fi mâine sau poi mâine. Aveți reducere 50% aici, dacă vreți mai multe analize puteți intra acolo, dacă nu, desigur în mod gratuit le pot face pe următorul live pe care îl fac aici. Aveți toate linkurile în descriere, din nou nu le mai repet, deal-uri peste deal-uri peste deal-uri destul de bune pentru a putea începe tranzacționarea sau VPN sau investițiile pe acțiune. Aveți aici broker reglementat eToro. Aveți și toate rețelele de socializare. Dați-mi follow pe Instagram, sunt foarte activ și acolo, și pe X, mega activ ca de fiecare dată. TikTok-ul crește și el, aveți pe toate aici, și Discord-ul, desigur, l-am și zis mai devreme. Bun, așteptăm să vedem ce se întâmplă între Trump și Xi Jinping. Revin cu un short sau poate un video dacă e chiar ceva extraordinar în zilele viitoare, joi, vineri, sâmbătă. Ținem aproape. Pare că suntem într-o regiune de corecție care poate dura câteva zile. Eu zic că până săptămâna viitoare corecția asta va dispărea și din zona de criptomonede, dar pare că va ține câteva zile după cum arată aici această corecție. Nu e de o zi, posibil să dureze mai mult, doar ce ne-am uitat un pic pe indicatori. Bitcoin ar putea merge spre 76, poate chiar 75, vom vedea încă regiunile respective. Și apoi în continuare cred că vom merge mai sus după corecția respectivă. Bun, cam atât, ne auzim în următorul. Stay safe, much love, weekend fine, toate cele bune, mai un pic până la weekend, joi, vineri, și ne auzim în următorul și ținem legătura, nu plec nicăieri, rămânem aici, desigur până la final, fac live-urile astea de drag, toate analizele pe care pot să le dau de fiecare dată și tot ce ține de tehnologie, macroeconomie și tot ce ține aici. Ne auzim în următorul, stay safe, much love.